pământ, mă, sunt prost rău de tot, iertați-mă, fac de ieri stream și sunt prost. Iertați-mă, fac de ieri stream și sunt prost, îmi pare rău. Sorry. Cred că sunt sorry. Fac de ieri stream și sunt prost, iertați-mă. A dat băiatul meu Ciprian 10 gifte-uri, ești nebun și... Am dat drumul la live direct, m-a luat valul. Dar nu înțeleg că n-au apărut încă aici, nu s-au procesat, trebuie să intre aici. Da, încă n-au apărut, bun. Mersi frumos Cipriane de 10 gifte-uri, să rămână mult de tot. Deci, chat. Nu știu dacă ați văzut story de pe Instagram. Dacă nu le-ați văzut, știți că v-am zis eu că o să urmeze niște surprize. Uite mă că se și văd. Dar nu mi-a făcut Vlad încă alea, gen, nu mi-a făcut alertele, așa că am pus alertele acolo, gen, știți ce zic, cum ar veni alertele astea să vină peste capul meu. Ia stați așa un pic, fiți atenți. Stați, fiți atenți ce fac, că screier. Ce tricou urât? Alo! Ușor, băi, Barcelona! Ușor! Cum adică e tricoul ăsta urât cu dragon pe el? Vreți să vă mint că e numărul 1 tricou? Ce aveți? Și fake logic. Trebuie să ne abține, n-avem ce să facem. Asta este, măi, frate, băi. Băi. Dați normal aer condiționat, deja m-am încins. Let's go, ma boys, let's go! Când îmi deschizi și mie 200 pe cont? Dacă vrei, după meci sau la pauza dintre meci, Alex, că vreau să mă și joc cu un meci. Un meci mic. Sau dacă, nu știu, vedem. Tot și aia campionatul, vedem. Vă place tricoul meu? Regele. Eu Ramos man of the match cu Barça, am văzut că și-a autogol, nu mai zic nimic. Bă, cea, deci îmi pare rău că am întârziat 10 minute. Lăsăm la o parte Caterinca, deci am pus story-urile alea unde, dacă o să vă uitați pe Instagram la Rockstar Regi Drink acolo, să vedeți ce urmează. Sunt niște surprize, nu pot să vă zic alături de cine, o să urmeze niște surprize. Voi trebuie doar să vă uitați la story pe acolo, știți ce aveți de făcut. După care am filmat așa. Deci am filmat așa, cele mai bune setări pentru Windows, cele mai bune setări pentru Nvidia Control Panel, cele mai bune setări pentru CS2, pentru calculatoare bune, pentru calculatoare slabe și cele mai bune setări audio plus tutorial cum să-ți faci ținta. Deci sunt 6 chestii, toate lucrurile astea o să vină într-un videoclip care cred că o să aibă undeva la 15 minute, 16-17 minute și pe care o să-l împart pe segmente și o să vă arăt fiecare cum trebuie. Clipul, având în vedere că mâine e finala și luni avem un live special surpriză, cel mai probabil clipul va fi postat fix marți, prima zi în care vom pleca către Spania. Am înțeles că e undeva lângă Valencia, Javea se numește, deci toate lucrurile astea sunt pregătite pentru voi. De asta am întârziat astăzi că am filmat și un clip, am pus și story-urile alea care o să aducă super multe surprize și atenție, mari premii pentru voi, gen, și când zic premii ca lumea pentru voi, dar nu vreau să vă zic acum momentan ce e, trebuie doar să fiți aici, tuned in. Mișto tricou, cum l-am încheiat până la gât? Așa e, bă, frate, uite, nu l-am mai încheiat, na. E mai bine așa? E mai bine așa deschiat? E mai bine așa deschiat, are dreptate, v-a tras pe rău. Așa că părea că sunteți prea adormiți, ești nebun, părea că sunteți prea adormiți. Salut băieți, salut. Hai noroc. Ce mă, frate, mă? Adormisereți un pic așa, nu știu, parcă nu vă simțeam, ești nebun, parcă simțeam că erați așa un pic un pic, înțelegeți ce vreau să zic? Păi am dormit până la 12 și am dormit un pic mai mult după ziua de picioare, eram topit, ești nebun. Încă o dată, Ciprian, mersi frumos de 10 gifte-uri, să urmăm mult, a dat Ciprian și ieri 10 gifte-uri, a dat și ea 10 gifte-uri. Deja, după cum observați aici, e golul 10 din 20, când se face golul ăsta 20, a plecat un skin către voi, dublat, bineînțeles, de Hellcase, da? Deci, practic, mă rog, știți cum e. 10 din 20, deci la 20 de membri pleacă un skin pentru membrii de minim $40 și fiecare membru adaugă $2, știți regula care este și care a fost și care va fi. Aici ceva scris pe spatele tricoului? Nu, pe ăsta n-am scris. Am două pe care am scris Jaxi pe spate, dar pe ăsta n-am nimic, e default. Dar e fake, mă, tricoul ăsta. E fake, dar e fake, gen, fără nicio fel Caterinca. E un tricou luat de pe, nu știu de unde l-am luat, că nu l-am luat eu. Dar uite, are toate alea pe el, vedeți, gen, pare 100% adevărat și gen și materiale, e gros tricou, are materiale bune, fitul e gen fake de la premium 1 la 1. V-am zis, eu nu sunt de acord cu să-ți iei fake-uri la haine sau ceva, dar la tricouri de fotbal, având în vedere că oricum nu găsești tricoul ăsta nicăieri, gen, și mie, dacă aș fi dat poate 10-15 milioane pe el, că probabil e un model mai vechi, n-aș fi purtat așa, știi cum e, nu poți să te superi.
Chiar e marfă. Nu știu, bă, nu știu de unde. L-a luat cineva de pe zi, nu l-am luat eu. E tare rău, mă, ce aveți, ești nebun, e tare rău. Mi-am luat 4 tricouri fake-uri Real Madrid numărul 1. Ce ai? Am știți că au scos la un moment dat, au avut un model cu i3. A terminat, ești numărul 1, fiți atenți. Real Madrid, jersey i3. Ia uite-l. Ăsta. Dar nu, e ăsta, dar cu Real. Uite ăsta. Știi cum e și ăsta fake? Numărul 1, joc bine rău de tot fotbal pe sintetic cu el. Gen care e numărul 1. A fost singurul de nici vreau să mă gândesc cât costă, ești de bun ăsta, dacă vreau să-l caut pe internet. Ce aveți, ești de bun la cap. Poți să te superi. Salut, Danone. Când îți ia tricou cu NaVi, nu știu, frate, ultima oară mi-au zis că mi-au dat un AVB, dar nu m-a sunat nimeni, numai la idee că dacă n-ajunge luni și ajunge că sunt în Valencia, mai ia criza, sincer, că eu nu o să fiu acasă și nu o să pot să răspund la numărul de telefon. Dar poate îmi vine cu un curier de ăsta, gen, la care îmi dă notificare pe telefon sau să am aplicație sau ceva, nu știu. Stai așa că mă uit acum în mail și vă zic. Când ar trebui să ajungă ea. NaVi Shop, uite, ultimul mail e pe 17 septembrie. A, nu, pe 24, another tracking number. Pe 24 mi-a dat ultimul de ăsta, deci cât poate să mai dureze doar Dumnezeu știe, ești nebună. Bă, nu știu ce în ziua de azi, așa de important dacă e fake sau nu, dacă te simți bine, ce porți e relevant. Bă, nu e vorba, ideea e că, bă, frate, eu n-am nicio problemă NaVi cu oamenii care ai, că am o problemă în ideea în care tu când porți ceva fake, încerci să pari ceea ce nu ești, înțelegi? Pentru că teoretic o haină mai scumpă denotă un statut social mai înalt. Iar oamenii care poartă haine fake scumpe, gen, care branduri de-astea de 1000-2000 de euro și tu ți le iei cu 100, 200, 300 de lei, tu încerci să pari că practic ai o grămadă de bani, dar de fapt n-ai, încerci, practic ești fals. Înțelegi ce vreau să zic? Și eu mi-asum chestia asta că sunt fals cu tricourile astea de fotbal, că eu le port la sintetic cu băieții și toți băieții știu că sunt fake, gen, nu le port ca să pară că, domne, cine sunt eu. Le port că nu le găsesc și că sunt modele frumoase, gen. Dar nu port pe stradă să se gândească lumea, uite-l pe ăsta aici de bun, e full de alea, dar de fapt e gheorțe mațele, înțelegi ce vreau să zic? N-ați dus și voi, nu vă apar pe TikTok? Deci mie intru pe TikTok în fiecare zi, full numai de oameni care vând. Am Versace Chain Reaction, 300 de lei, 1 la 1, calitate cea mai mare. Dau de 2-3 ori mai în față iară, altă doamnă. Cei mai buni Adidas și au, vedeți, Gucci, Panda, Blaga, Traga, tot 1 la 1, tot. Bă, full. Deci e TikTok-ul full de oameni de vând haine fake. Nu există așa ceva. Bă, nu era pe... Înainte să moară și mai găseai pe Dragon până aia. Bă, acum e full pe TikTok, bă, full. Noi meciați cu Girona, băi, frate, băi. E prin București de Palmege și e bagă covrigi de la Luca. În primul rând vorbește frumos, covrigii de la Luca sunt criminali, ești nebun. Criminal covrigii de la Luca, salut extră. Păi da, mă, Himoti, dar dacă nu cloud. Băi, iar intrăm în discuțiile astea, bă, frate, și nu suntem, evident că suntem pe altă lungime de undă și vedem lucruri total diferite. Dacă nu cauți cloud-ul ăsta pe haine scumpe, de ce ți iei? Că îți place modelul, sunt atâtea haine originale, da, aceleași haine făcute de producători care nu au brand pe ele, nu știe nimeni ce sunt foarte bune, foarte calitative. Intrăm iar în subiectul ăsta, n-are sens că avem păreri diferite, fiecare, purtați, frate, ce vreți, ești, purtați ce vreți, bine? Purtați ce vreți, dacă voi preferați să vă luați niște materiale mai proaste, gen, și mai așa, doar că scrie un brand pe ele, fake-uri făcute, cine știe cu ce materiale, nu zic că poate vă afectează pielea sau ceva, că probabil nu e cazul de așa ceva. Dar dacă voi preferați să dați 300 de lei pe o chestie fake, doar pentru că e fake Versace, da, sau altceva, când puteți dați 300 de lei și vă luați ceva super calitativ de la un brand românesc, de la un atelier românesc care folosește materiale foarte bune, eu zic că e o problemă. Da, mă rog, faceți ce vreți. Faceți ce vreți. Ce mă, Luca tradițional, cel mai bun din lume, ești bun la cap. Fetele mă complimentează doar că mă îmbrac la cămașă. Bine, ești de bun. Să mănânce și gura copilor din Bangladesh. Bă, cea, dăm un meci pe clan. Da, să închidă CS2. Dăm un meci pe clan. Deci, bă, am filmat clipul cu setările, da, v-am zis. Apare clipul cu setările. Cum îi zice? Marți apare, marți. Mie îmi plac fake-urile că cel mai cam bani, asta îmi place să văd. Eu port tricouri de la Fruit of the Loom de 20 de lei, păi alea Fruit of the Loom sunt tricourile pe care se fac mărciurile, mă. Alea, gen toate mărcile, adică Fruit of the Loom parcă era o calitate destul de bună la tricourile pe care se fac mărcile, adică alea se iau default, sunt tricourile considerate default, să zic așa, pe care le iei și pe care le printezi, se printează bine pe ele.
Când poți purta un tricou cu această echipă inferioară. Băi frate, băi, vorbiți frumos în primul rând. Las că vedeți voi că bate, mamă, dacă nu bate pe Girona, îmi schimb tricou midstream. Îmi schimb tricou cu midstream, dar n-ai mă ce... Se întâmplă, mă, nu mi-apare clanul aia, zic. Hai tata, dăm drumul la un match. Ferească Dumnezeu, uitați-vă la ei. Uitați-vă la ei cât de repede au intrat. Incredibil. Salut, papuc! Salut, salut! Cum mă să nu dăm un CS2? Dăm un CS2 lejer, ești nebun. Girona la locul 1 nu cred că mai e, că a bătut Barça seara, nu? Era locul 1, dar nu mai e. N-a bătut Barça seara și e pe primul loc. Hai să intrăm un pic pe Deatchmatch. Să ne încălzim un pic. Coznician Petru, mersi frumos de follow. Sani ADV. Bă, frate. Mamă. Deci au mers notificări, au mers alertele. Deci înseamnă că de acum încolo o să meargă mereu alertele. Este, mă, merg alertele. Chat, let's go, alerte. Mersi frumos de 6 de like, să se treabă. Ianis Hagi la Girona, dar nu joacă. Să testezi respawn-ul. Mai dă-mi IP-ul pe Steam, XTR, să vedem dacă cum e respawn-ul. Dă-mi IP-ul pe Steam, dă-mi IP-ul pe Steam. Chat, am dat drumul la respawn. Dă-mi IP-ul la respawn. Chat, copia și pe IP-ul ăsta, cred că se vede pe live, se vede. Și hai să ne conectăm să vedem dacă merge respawn-ul. Că am dat drumul la deathmatch-ul ăsta. Momentan e ca cel normal, doar că încercăm să-l facem să se miște cât mai bine, na. Ce s-a întâmplat? Ce-ai făcut, mă, extra? Ai blocat serverul? Ești fan real, da. Bă, da. Așa, gata, și revin. Hai, mă, chat pe server. IP-ul vi l-am dat, dați și voi pauză. Uite, ăsta e IP-ul, dați și voi pauză. Puneți pauză la live când vedeți IP-ul ăsta și intrați pe server. Mamă. Sapticul, frate. Sapticul, frate. Sapticul, frate. Am intrat pe server să o dăm. Intrați pe server să o dăm. Mbappé la Real din iarnă. Unde mai ai văzut asta? A zis Fabrizio. A zis Fabrizio Mbappé la Real din iarnă. Mamă, a ieșit botul că a intrat cineva pe server. Ați văzut că au făcut update? Înainte să intrăm în match, intrăm și un pic pe... Ne arăți niște spray cu AKO? Hai să fie într-o zonă în care nu e lumea. Bă! Dar de ce nu mai dau AKO acum? LOL! Îmi zice că nu mai pot să cumpăr. You can only purchase 5 of this type. Băi, extără, cea nu e bine setat la Deatchmatch, să știi. Ceva nu e bine setat la Deatchmatch. Că nu mai merge să-mi iau AK acum. N-a zis Fabrizio? N-a zis, mă, ce ai? Acum mă obligă să mă joc cu Galil, uite și tu. E bun și Galilul. Cumpără Galil și după ce apă cacao.
Mamă, dar chiar se mișcă bine jocul cu setările astea pe care le-am făcut, jur. Am făcut azi research 2 ore pe setări, nu mai pot, am nebunit. Am nebunit la câte clipuri cu setări, câte setări am testat, câte... Nu mai pot, mă doare capul, jur. Să mai beau o cafea. Mă. Breaking PSG presents a third states that they will have Mbappé. Ce? De unde will have Mbappé? Arată și nouă. Păi și la clip cine se mai uită, frate? Uitați-vă la clip că v-am arătat toate setările aici, nebun, când îl pun. Gen azi e sâmbătă, marți apare clipul. Deja l-am dat la edit. Setări audio cu tot. Explicate setările audio, explicate setările video, setările din Windows, tot. Da, mă, da, se mișcă bine, îmi place, hai să ne mișcăm. Puteți salvați IP-ul dacă vreți să-l băgați, dacă puteți să-l salvați acolo la community server. Setări expirate până marți? Nu. E în teste? Da, nu-i problemă. Salut. Salut. Joc cu voi doar dacă intrați TS. Setări de Windows, tot mod. Deci, repet, setări pentru Windows, se miște Windows-ul mai bine, setări pentru Nvidia Control Panel, setări pentru calculator bun, setări pentru calculator slab, setări audio, setări de țintă, toate lucrurile astea în clipul care apare marți. Tot. Nu vreau să intru acolo că... Dar o să le vedeți pe toate acolo, explicate tot ce trebuie. Chiar vreau să... Ar fi tare să dacă puteți vă uitați la clip și să îmi dați un feedback și așa. Dacă ne dai stele promite că ne uităm și la clip, nu. Sunteți prea șirbi. Vedeți, mai bine nu vă ziceam de setări, că... Dar lasă, mai bine și să vă fac curioși. Channel switched. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Salut. User was moved to your channel. User was moved Salut, to your salut! channel. Salut! Deci, aveți toți microfon? Da. Da. Promiteți solemn pe tot inventarul vostru că o să vorbiți și o să dați info în acest match? Da. Sperăm. Scrieți toți pe chat. Dacă nu dau info, dau un skin giveaway pe chat. Pe ce chat? Pe chat ăsta de aici, de la live. Nu merge scrieți? Ba da. Așa, hai. Pe toți, hai. Haide. Uruma, X Vlad și... Hai, Uruma și X Vlad n-au scris încă. Perfect, haide Vlade. Stai. Perfect. Se acceptă și fake info. De ce nu merge hotkey-ul gen push to talk? Adică, ce eroare îți dă? Ia stați-mă așa un pic. Ce dată e așa? 30 anul? Asta să punem timer pentru meciul NaVi. Ah! Microphone muted. Microphone activated. Ce hărți vreți, mă? Îi dorești tu. Nu Inferno. Cum adică nu Inferno? Ce are Inferno? Nu-mi place. Uite, au banat ăștia Inferno oricum. Deci că te-au auzit. Ăștia toți level 9 și 8. Și noi avem 2 level... Noi suntem 10, 9, 8, 7 și 1, 2. Deci suntem bine. Suntem bine, teoretic. Am banat nuke. Ba, Anubis e mișto, mă. Nu știu dacă vă place vouă, dar Anubis e ok. Îmi place. Mi se pare gen ok Anubisul. Dați seama pe chat că bag timer pe la meciul NaVi, bine? Bă, merge microfon. Perfect. Da, mă, da, te auzim. Ok, super. Campion, vorbești și tu sau de ce ești pe mut? Mă aud? Da, deci aveai microfonul selectat pe mut acolo. Da, așa ține. Ah, ok. Dată ia-ți, mă, 30 nu. De ce mă pui pe story, frate? Ce-a făcut? Mi-ai pus atunci pe story când am spus că vreau 10 gifted. Păi, dacă ai fost ultimul șerpișor. Păi asta să faci, nu? Cum adică mă se face așa? Cer și ți se vadă? Cum, mă?
Microphone muted. Microphone Hai activated. băieți, hai să le arătăm la ăștia ce înseamnă Dinamo, mâncați. Haide. Sunteți pregătiți? Vezi că Dinamo a pierdut ieri. Cine a zis asta? Care? Cine a zis că a pierdut Dinamo ieri? Eu discuțim cu Steaua. Nu, cine a zis asta că a pierdut Dinamo ieri? De ce nu mai răspuns voi, frate? De ce nu mai răspuns voi, frate? Nu știi cine a zis, să? Ce șarpe, bă, ce șarpe, nu pot să cred. Nu pot să cred ce șarpe. Asta vedeți, mă, comunitate, mă, frate, cea mai tare comunitate. Moare snake, ești. Hai să nu știu la mele, bă. Ce șarpe, bă. Acolo. Mid, bă, nu la B. Mid se dau la mele. Mid, unde vă duceți, bă, frate, bă? Uite, aici, pe mid. Low s-a prins. Bravo, Frate, am omorât 4. Cât să mai omor? Cât să mai omor? Ce vrei, să spun CT, nu? De la skinner. Ce țineți? Eu stau mid. Cum mă, Tero? Mă joc la B. în B. Presim că o să arăt mult. Presim că o să am o cădere nervoasă. Cum părere? Microphone muted. După ultimul update merge senzațional CS2 și mi se pare că se mișcă bine. Chiar mi se pare că se mișcă bine jocul. Microphone activated. Care joacă? Te pup, Cookie, mersi de membru, să rămână. Bine ai revenit cu 6 luni plus. Microphone activated. Bă, să dați info, da, vă rog eu să vorbiți cu mine. Dacă nu vorbiți cu mine, o să cad nervos, o să cedez nervos. Nu se vorbește. Microphone muted. Alertele, băi, frate, băi! Microphone Hai că mă duc eu. activated. Te duci tu conector? Bine. Du-te, frate. Microphone scuși. muted. Au dat rush. Microphone Pași la B. activated. Water 3. Cred că intră la B, sincer. Bine, nu? Pe din con. Am intrat side. Pillar. E bomba aplicată pe B. Pillar. Mai cu unul. Ajutor. Am intrat peste unul. Bravo, băi! Vedeți, dacă v-am zis să le arătăm la ăștia ce înseamnă Dinamo, a câștigat runda de pistoale. Bravo, băi, mamă, cât de derby a fost duelul meu cu ăla. Excelent, duet, excelent. Deci stați, cum stați, mă? Stați 3B1A și eu mid? Da. Bine, ăla din B care stai al treilea, mai vii așa un pic pe mid când mai am eu nevoie. Dacă eu dă pe mid, mă retrag în cameră. Știi unde e camera? Da. Microphone Vă muted. pup, băieți, băgați și pe mie de like-uri dacă vreți. Vă pup, Vale. Știți cum e, bă. Merg și alertele aia, mă, că e bine, mă, e o zi frumoasă astăzi. Doamne, și bine că merg alertele, nebăneam. Microphone activated. Mid ceva. Bine, și te ajut. Mamă, Sper, toți, nu? Oh, 3000, 4 au eco. Bă, Microphone ce muted. stream mi-a făcut ăsta? Smid. Microphone activated. Bate Dina. Dă-le, tată, dă-le ale, play, aruncă-te pe ei. Omoare ale, bravo, ia-i 4 ăla, perfect. Frumos, bravo, băi, ale play, să moară frații mei. Excelent. Ce faci că le plec? M-au luat ăștia la pistol, mi-au dat în joseale, ești nebun. Ia famas. Dă-și mi arma cu skin dacă nu te supăr. Care armă cu skin, frate? Nu mai contează. A, vrei să dau cu skin? Lasă că mi-a dat batiste în pat. Am ascat, am pierdut like-ul și mi-a dat famas. Ce-a scos, da, e cu... Bravo, băi, ale, excelent. Ha, bă, că avem 2-0, n-avem cum să pierdem meciul ăsta, bine? Dați drumul la brațe, runda asta face ceva spectaculos. Dau un hash, mă dau în spate. Dați voi smoke în main sau dau eu? Nu-i nimic acolo. La main, nu. Cred că e low, sincer. Vrei să dau grenada în smoke și să dai? Nu, da. Încă unul mid. Încă unul mid, i-am dat 50, dar n-a intrat încă. Trebuie să te rotești ăla din B, bă, Shadow, trebuie să te rotești din B dacă e unul mid, frate, lasă că al nostru e na. Hai, conul. Ăla e de pe mid, ăla era de pe mid, bravo. Du-te B și ajută pe acum. Asta sunt. Mid ai auzit, un campion, poate că ăsta n-a... Nu mai văd nimic la B. Mid. Da, smoke, na, bă. Mamă, dar ce Microphone muted. Mamă, dacă aveam mers acum l-am luat și pe al doilea, bă. Salut americane, hai noroc. slab. Mamă, deja am 11. Bă, stai mă, nu faci. Doi. De membru, trebuie să facem mai mare, că mă apucă...
Hai, sfârșim. Sau. Vrezi? Putem să doar tu ai 1, 5. Putem să facem eco. În rândul ăsta. Nu avem bani 2. Hai să facem. Jaxi, ai FK. Mă Microphone duc în activated. con. Bă, ți-ai luat singur, mă, campioane? Yes. Nu mai să. Unul la B. Unul la poater. Cred că dau rush în... Are cap la B. Dau rush în conector. Da, dau rush în con și din main. Low ăla. 2. Mi-am dat 70, vere, nu moare. Mă des. Cu bani. Hai că runda asta Microphone e la muted. noi. Dănuțe, vrei să joci următorul meci, mă? Microphone activated. Bă... Hai să bat. Hai că au avut noroc acum. Hai Vlad, dă drumul la brațele alea frumoase, da? Da. Hai că poți. Abia aștept să dai primul punct de damage. Mă duc în... Mid apă. Intră con. Dă-te și în spate, urmă. Nu mai văd nimic acolo. La 1. Vine spre ea. Nu mă știi. Ești băgat în atul? Da, tu-ți băga prost. Îți 2. Plus unul la mine. Vin, stai jos, bă, repede. Bravo, bă, ești nebun. Poți să fii mid, grijă când te rătești din B, grijă când te rătești din B. Te rog. Am bombă. Îmi dați mă cu mid. Poți să mai fii aici, Moi. da. E aici la mine la bombă. Bravo, băi, campioane. Mă, că-i bate, mi-aruncă mâna aer pe ăștia. Bă, plânge un copil. Am dat La mine stai, cum mă pun pe măs. Ai zis la tine în site, cumva? Nu, la mine. La cine e, frate, tu? Da, Crească mare, frate, fie sănătos. mersi. Câți ani are? 2 ani. Tu ești X Vlad sau cine vorbesc acum? Nu, cu Shadow. Cu Shadow? El are 2 ani? Da. Frumos. E Microphone popa din muted. bălan. Bă, nu mai scrie atât. Vă rog. Stai că am uitat să modific aia. Da, și citeți donația după runda asta, că e Pușez derby. pe main, pușez Să rămână. N-am văzut mie. Nu nimic apă. Vezi că nu mai pușez la o rundă asta. Hai înapoi. Bravo, băi. Vezi că stau ascuns, nu? Hai, poți să ziceți dacă nu te super. Da, ce vrei? Bă, da, îi dați de mâncare, mă? Pare hangry. Adică și hungry și angry. Unul spre ea în apă. Ultimul a... Ah, au murit toți. L-a bătut unul. Avem bomba, be. Da, mine. Bravo, băi. Excelent, bă, ce echipă avem! Ne face să bem! Hai, tată. Vedem la anul la ESL. Mamă, deci tot ce trebuie să fac ar fi să vă zic că dacă nu vorbiți, dați un skin din inventarul vostru și gata, deja a plecat vorba. Asta îmi place, frate, ești nebun la cap. Asta îmi place să vezi. Da, Microphone mă, timerul de muted. pe webcam e meciul lui NaVi, chat. La fiecare 100 de like-uri scade timerul. Am murit eu cu Mihai și ce mai repede. Dau moli la B. Microphone Grijeraș undeva runda activated. asta, mă. Mort unul mid. Nimic apă. Încă unul mid. Pușez la o, da. Încă unul secat mid. Unul mid și unul... Con, unul con. Bagă-te din ea, că nu-i nimeni în ea. Mid ultimul, midul, poate să arapă, repede, să fie aproape lângă tine. Hai, N-a trebuie. sărit, cred că e mid. Nu e. Ușor, ușor, ușor. E băgat al tot din are cum să mai vină con. Poate să fie doar a noi în mid sau la ei în bază. Eu țin conul. Mid. Bravo. E dus în noastră. A, doar 27. Ala. Mama, a și ieșit unul de la ei. I-am băgat la balamuc, mă, i-am băgat la balamuc. Se peste ei, mi-a luat AWP runda asta. Dar trebuie să aibă AWP-i pe mid, dar... Nu face nimic. Hai, trebuie. Am Vlad că ți-ai revenit aia, zic. 2 cu 5 cu 1 e altceva la level 2 versus level 1 nu e rău. Dacă mai faci 6 fraguri pe meciul, îi sparge, mă jur. Au intrat ăla înapoi. Păi da, dar sunt 4. Hai să le luăm și runda asta, că au avut eco runda trecută și acum sunt 4. Nu, 6, stai. Ah, lol. Făguială. Uite, te sus, că-s 6, este Da, mă, da, am văzut, am văzut. Nu, de... Îmi dați În cap apă la prost. scări acolo, bă. Jos la scări, știi? M-am murit.
M-a luat somnul, La mă. pe unul, la pe unul. Intră concret. Îți eu con. Bă, nu mai vă las, cred că-s deja spre con. La 1. Ori la B. La masa roșie. Că bag asta e. Au. Deja spate, bă, eu. Mor spate? Și ăsta cred că a plantat. E unul aproape. Aproape. Site, din site. Aoleu. Mai era unul care n-apare! O omorât ăla al 6-lea, bă, ce băguială nenorocită. Am crezut că mai e doar unul, mă, să moară și a venit ăla cu blocul de la spate, m-a și speriat. Vreau și o armă. Era ăla, mă, de... Acum cât sunt, mă? 5 sau cât? Da. 5. Doamne, ce bug. Mersi. Uite, ăla nu e pe server și apare că e pe server. Dai mid asta? Nu, mă, nu, că stă chepa mea de acolo, am băgat africanii. M-a omorât ăla, mă, care a venit din bază, mă. Nu mai pricez dacă mă știi de. Microphone O muted. zi de sâmbătă super, vă, domnule Costin, este un loc pentru meciul următor. Loc? Nu țin loc, bro, nu țin loc. Singurul pe care îl bag e Dănuț, că e un băiat, îl cunosc de la fotbal și, na. Dar nu, mă joc random cu abonați. Microphone activated. Mid-ul, nu, bă. E serios? Vin să te ajut eu acum, vin să te ajut eu. Stai albastru. Rămân. Apă Vrei să dau un flash? Nu, la porți, bă, cred. Jaxi. Da, o trag după mine. Unul apă. Mi-a dat și flash. E low, nu? Mort? Mor la B1. Mort mid? Unul era în sprea, dar l-am auzit în sprea pe acolo, în sprea. Vezi cum a Era retras. pe ăla. A retras. Poate să fie retras. Am ghidușit, măi, am ghidușit. La 1. Cu cine el N-am văzut mid. din con? De cine? Tu A, băgat bă, a, unul. Doar unul era. Bravo. Ăsta e late, l-am auzit. Apă. Ok, poate să-ți duc la B, nu? Nu, Mă era duc- late la intrare, na, acolo. Mă duc pe mine, să știi. Vreau să-l văd la aici, legea. Bravo. Decedat! Ce avea vă urma VP? Mamen. Microphone Salut, muted. frate, am câștigat cu 6 luni cu țin la membrii, ți-am scris pe Insta, dar nu mi-ai răspuns. Da, și mi-a Insistă, arătat. frățiori, bă, dar dacă ești la membrii, de ce nu scrii pe Discord? Ești nebun? Hai, da, e membru, nu? Mesiuni. Microphone activated. Bă, ce Microphone câte mi-ai muted. câștigat, bă, că le-am dat pe toate, să mor de n-am dat pe toate, ești nebun. Sau cine știe, mă uit, poate am vreun cuțit în inventar de acum mult timp care nu s-a dat. Că eu le țin oricum, că dacă mai revendică câte unul. Nu, bă, dau un flash. Microphone activated. Mid are tag-ul, nu? Înspre mine, nu? Îl pușesc tare. Vreo 3 mid, bă. Mort unul, încă unul. Aproape de con. Încă unul mid, bă. Mid, omoară. Bravo, mai vine încă unul mid, cred. Trecut ăla peste mine, bă. Doi, unul 10 viață. Apă, unul. Hai, mă, Microphone muted. Spagă pe. Microphone Băga activated. Unul la 2, bă, băgați pe. E low ăla. Microphone muted. Hai, deci am aruncat runda asta, bă. Te pup, ai chiscul, mersi frumos. Bă, Gipteseanu, bro, scrie pe zona de membri acolo, dăm dovezi de i-am dat statare și este 73 mic. între, mă. Hai să mă uit să văd. Microphone activated. Bă, au rămas 2 în viață. Hai să forțăm acum runda asta. Că avem 3 arme și poate îi batem, bine? Da. Hai. Microphone Bă, da, am muted. aruncat 2 runde Puteți de să la fie Eco la pe mid, urmă, să să mor. merge. Trebuie să joc mai safe Nu, acolo pe mid. absolut. În 2 runde am aruncat eu Mid personal. transpawn. Nu poți lua vina pe ei, deși mi-ar plăcea. Microphone Ai zis că vii cu mine activated. pe mid? Da. Vezi că dau flash, dacă vrei facem pick amândoi, bine? Doi. Am dat. 10 minute. Faci la B. Mă. 10 viață. Iarăși. Am pușat A1, nu-i nimica. Mergeți la B. Unul e la B. Unul mid. Con. Conul. Mort con. Mort mid. Ultimul mid, nu, unul mid. Unul e B. B. Unul Faci era B. B. Îi vezi să-l spus pe main, s-o dus bază, e bază de ei. Mid. Bă, amândoi n-am, mă, cred. Se ducă. A plecat ăla de la Beuruma, a plecat. E în ăsta de al doilea. Unul deja a intrat în A și unul a venit mai late ăsta, deci a dat smoke. E în site, a făcut pas, cred că acum plantează.
Heaven. Microphone muted. Microphone activated. Că te-ai auzit că ai dat de mine, să știi. Salvează. Microphone muted. Te pup, Sorine, te pup, mersi de membru. A apărut, m-a alertat cu Sorin? N-am fost atent. Cum mă sunt troll? Că eu vorbesc, dau info alea. Nu știu că aveai smoke, mania chiar e aproape și mă dăblai. Vezi că e aproape tine, în L-ai auzit spatele că în spatele tău, a făcut pas acolo. Microphone muted. De ce încă folosești să că mănâncă puține resurse. Chiar mănâncă puține resurse. Deci marcat pe alerte sunt, frate, că n-au mers, gen, am dat drumul la grafică și 2 săptămâni n-au mers și acum am impresia că dacă nu aud una, nu merge și mă enervează, vreau să dacă nu merge. Microphone Nu s-a așteptat niciunul. Ultima rundă, hai, poate batem acum. Microphone Bă, muted. adică oamenii ăștia gen mă susțin financiar și gen contează super mult că banii pe care îi iau de la ei reinvestesc în mare parte sau mă ajută și pe mine să mai iau una alta, adică contează, îți dai seama, să n-apară nimic, gen să dai un ban și gen să n-apară absolut nimic, e urât. Microphone activated. La B pași. Doar unul. Două aproape, la B. Nu pot să cred, mă, Mortul, 2000. nu? 2000 nu se cală de tot. Spre cam, spre Microphone. mine. A venit ăla în smog, mă. Mor la B1. Deci ăla s-a băgat și prin dreapta și Mor ăsta a la- venit prin stânga, mă, nu pot să Din cred, spate. mă. Am mers drept și a intrat așa în mine și nici nu vedeam. Eu l-așteptam pe al doilea acum, că mai auzeam, mă, nu. Gen, eu l-am tras după ăsta, de-am dat 68 în 5 și ăsta a intrat din dreapta mea de lângă mine și nu-l vedeam, că gen, eu mă uitam în față și mi-a venit din dreapta, dar de ce a intrat pe acolo și nu a ieșit și numai prin față să tragă în amândoi? 5 acum. Microphone activated. Sunt 5. Sunt toți, mă, sunt toți, da. Stăți, da, e și apare la ăla. Vrei să dăm rush pe, mă? Sau nu, mai să facem pe aia clasică, 3 rush pe mine, batem cu ei pe mine, coborăm în apă, 2 vă duceți la B din prima așteptați și intrați o dată cu noi, da? Și facem split, bine? Ok. Mă duc eu cam Ne pup, Andrei, bine ai venit. duce 4-5 de aruncate de Jaxi aia. Ați luat runda asta, Mă mă. duc Și sau și rundele alea eco, mi se pare. Una dintre ele s-au luat. Una sau două runde au fost aruncate. Microphone activated. Bă, trebuie să... A, e bine. Mid-ul nou. 2 mid, bă. Side 2. Stai 2 mid, hai să mă dă ăștia 2, hai să-i batem rapid. Bravo, 2 din mid, hai să luăm avantaj. Stai un plan. CT ultimul, CT. Ai furat ești campioane, să moară frații mei de nu. Mare frag stealer. Nu face nimic, frate, nu mai știu niciodată cu tine. Bă, fiți atenți, runda asta facem o schemă și o șustă. Ascultați-mă. Du-te unul pe mid, de fapt, du-te unul la A să care ceva peste, dă un flash. Și vă duceți 3 la B. Vă duceți 3 la B și o să vă sparg eu smoke-ul ăla și intrați fără nimic la B, bine? Mă duc eu la... Frumos. Care smoke și flash? Asta e care smoke. Păi dați să nu pușeze mid. Să stați, fiți atenți, v-am pus eu prin unde să stați, da? Fix acolo, după colțul ăla, să nu luați damage. N-au dat smoke, vă dau flash și faceți contact. Am dat flash, am dat flash, am dat flash. Pușa mid 2. Hai. Am lăsat bomba, bă. Bă, nu văd nimic. Vine să... More side. Se duce la 1 din apă. Unul e în spate la mine. E pe califa, mă. Sunt mai mulți în spate la Conul nu mine. secat. Sunt mulți la mine. La mine. Water. E păcălit cu flash-ul ăla la mă, s-au dus toți în au. Nu știau că suntem de... Nu i-am dat flash, am pus și m-a tras pe ei la geam acolo la mid. A, mă rog, te-ai anunțat spre oricum, e păcălit cu toți. Da și mie un drop. A avut armuri, bă, că mi s-a părut că ăsta a avut armuri mari, n-a sărit sângele. Doi n-au avut. Da și mie una ca Justin. Da. Hai să facem același lucru, mă, du-te spre a dă flash. Tu dă flash pe geamul acolo, na. Ok. Și dă un flash acum când te duci spre B la mișto pe mid. Ca să pot să vă sparg eu. Așa, bun, bravo. Mă bag eu pe am să merge, am să merge. Dau he și vă băgați? Dar stați acolo să nu luați damage. Hai, am dat. Am dat flash. Dar oricum nu... Hai, go. Op și acolo, mort. Con. Și con.
Mamă, ce plăcere asta. Da, Sorry, sigur, bă. am luat net. Trebuie să facem altfel. Nu, mă bătut cu din cont. Trebuie să deci flash în același timp, că eu am crezut că pot să vă dau și flash-area, dar aparent ați luat flash-ul, cred. Credeam că nu l-ați dat pe deasupra acolo, dar l-ați luat. Eu am dat hash și am dat flash, trebuie să dăm în același timp. Nu vreți să dăm Russia? O rundă? Putem să... O să le car un pic pe mine, să țin Vezi acolo, că- dacă vreți să dați voi 4 așa... Pușează unul mereu din mid, gen pe geam. Păi de-aia, mă duc eu să rețin de Dă-i vorbă. smoke și Mi-au mag și intro, dați-mi niște flash-uri. vă rog. Microphone Da. muted. un flash. Hai pe dreapta tot, să nu ne vadă pe acolo pe la... Trebuie să dau online să plantez acum, mă. Nu știu ce nu am dat. Microphone activated. Foarte numit. Intro tare. Încă unul mid băgat prin smoke, lol. Unul mid băgat prin smoke și nu. Bravo, 2 B și libera, 2 erau B. Unul o să vină repede din spatele vostru, cred că pică în apă. Sau se întoarce mid. Trebuie să încercați să luați serverul, bă, și partea aia, că o să vă vine și din spate și nu prea stați bine, vă prind semiș. Vezi bază dreapta. Unul mid. Cât și mid. Heaven vine unul. Stai că... N-are nimic. Mamă, s-au băgat de ăștia talibanul. Bă, hai mă să mergem pe mid, că ăștia se bagă în continuu. El l-am spart runda asta smoke-ul, am omorât unul, dar s-a mai băgat unul prin smoke, dar n-ai cum să controlezi spray-ul, ești nebun. Da, e... E greu de tot să controlezi spray-ul. Microphone Mersi muted. frumos pentru 1000 de Se like pe mișcă chat. și ca un căcat că tragi. Dacă bate repede acum mai dăm un meci, bine? Mai apucăm un meci, dacă nu, nu. Microphone activated. Am bani de mag cu armără mare, dacă vreți faceți eco. Nu, mai să luăm, că avem... Aha. Mai ai și tu, Vlad, avem ok, suntem 4 AK-uri, ce mă, ce aveți? Vreți să sparg de la pe mici și vă bateți? Da, luați-o Da. și prin dreapta, mă, luați-o și prin dreapta pe aici. Eu am spamă de stânga. Hai, bă, vedeți, deci fiți atenți, vedeți că vă sparg din prima, că am văzut unde dau smoke-ul, da? Hai, că am dat heo. Ia uite. Hai, că am spart. Dă-i pi. Bravo. 1A, 2 din stânga, bă, am dat eu smoke stânga. Dau smoke în stânga. Am dat și eu. Mamă, 3 trei smoke-uri, 3. E ok. Și ăla, s-a auzit, e unul în stânga acolo. Mă, mi-a dat pe smoke. Hai cu bombă. Spate unul. Ce în Morce-te. spate. Bravo. Bravo. Să robot. Mamă, am dat 3 smoke-uri în stânga să vadă frații mei, ăștia ultimii talibani. Hai la betare, că nu cred că au utilizat Bă, ai la betare, dar nu te mai duci spre a campion, fii atent. Dau eu armă? Dau. Nu te mai duci, fii atent. Vrei să spargi tu smoke-ul și dau eu flash sau vrei să dai tu flash peste și sparg eu smoke-ul? Sparg eu smoke-ul, O da. să dea mă smoke, o să dea smoke. Dar nu prea au bani. Dă-i tu flash. O să dea oricum, cred, și dacă nu. Dau eu flash și dai spargi tu smoke-ul? Da. Să stați iar în poziția aia, bă, da? Bine. Da, să ne dea 3 smoke-uri iar. Shift. Dacă nu dau, dăm 2 flash-uri. Vezi? Am să bomba aici. Flash. Dau bani. Nu mai dau nimic, Camera. Nu sunt în mid. Nu e camera aia, bă. Aproape. Scuze. În con, bă, în con. Bravo, mort. Aia nu e camera, mă, Era mid ăsta. ai unul singur. Microphone muted. Camera e aia, na, unde ne-am dus noi rush atunci, runda trecută. Dacă ăla e conector. Gen... ăla unde era... Bomba, green. Vlade, când vrei tu. E Microphone bă, Brazil, mersi frumos care a venit cu membru. Membru de 30 de lei. E hype cu membru, să nu fiu cu hype, Nu e ești ce prost. camera la Egipt? Asta ziceam și eu, acolo acolo și eu. Camera e jos în dreapta, mă. Nu știu, sau templu, cum se zice. Da, Microphone Acolo, muted. vreau și eu armă, bă. Activated. Da, e. n-am. Mersi. Hai să mergem, bă. Mi-a dat animația. Rară. La ce? La bombă. La Clash Royale. LOL. Mă chiar să spar pe mine dacă răceți, mă. Mi-a dat legendară. Uite pe aici, că am curaj. Cam cojoane. Vezi tarea? Hai, mă duc tarea, asta este. Vezi la pilar, este, te ține eu să nu-ți iasă. Hai, bravo. Sus în stânga. Sus la heaven acolo. Bravo, dai plant. Am eu spatele, bă. Plantez. Bine. Hai să luăm heaven, hai să luăm spațiu. Ultimul e mid. Mai sunt 2. Mid și ultimul. Amândoi? Nu știu, așa au spus al meu. Dă-i Jaxy, dă-i fără shift. A? Dă-i fără shift, trebuie să ai curaj aici. Păi stai, mă, că nu sunt destul, știi, e cam pam. Vezi, joci. Unul era mid. Aici. Hai, că a ieșit tot de la... S-a Asta panicat. nu mai...
Păi când ne-am impus noi, nu? Cât sunt mă acum pe server ăștia? Sunt toți băie, sunt toți 5, nu vedeți? Sunt toți 5. Arată că sunt 7. Ba nu. Vor să ne păcălească. Nu. Mamă, Îți nu pot trei. să cred ce Îți doi boți. Îți doi boți, ce exploiteri. Îți doi boți. Ah, sunt 2 boți, ok. Da. Nevermind. Mamă, ce exploiter. Hai să, oriunde am dat aranj, suntem în avantaj numeric. Unde vă preț? Dăm la B, hai. Hai. Da, un Am dat flash. Am dat flash, luați mai voi? În site, nu? Hai, 3. Mamă, da, chiar. am dat și un flash. Spacul puternic. Cine a dat flash-ul la ultimul boss Shadow, bă? De ce ai dat bă Dar flash nu în l-am dat noi? eu flash ultimul. A, da, tu ai dat un flash. Sau dat ea în noi flash. Au dat ea. Odată ea. Cât Nu, Shadow a dat. eu l-am dat peste. Ah, hai că au intrat ea, ne bat acum, să mă arăjeană. Nu, Nu vrei să mai pierdem 2 runde să-și ia aia bani, că au ieșit? Da, Stoi. ba da, chiar e. Ba da. Sunt tot doi băți. Îmi crezi că BG-ul. Microphone Băi, muted. timer pe ecran cu meciul, mă, chat. Nu mai să câștigă repede să mai dau un meci. Tot în Păi formație. mai băgăm, mă, da. Bă, ce flash-uri profesionale dați! Mid. Eu n-am luat utilități, sincer. Intru din... Mid. Deci, mid. Mort, căcatule. Vorbește frumos, bă, că ai 12 ani. La B2. Ultimul sunt la A. E, nici chiar. Erau 2 la B. Aproape. Pilar. Con, ultimul. În dreapta, nu? Da. Băgată smoke, mă, incredibil. A avut ăsta mult, o smoke, flash. Incredibil așa. Scot molotov și se vagă, ești nebun. Îl țin 10 runde scot molotov. Dă-și iară, Vlad. Nu vrei să dăm rush la clasic? A Sigur, pus NaVi. n-ai să fii mai mult de unul. A pus NaVi vlog. Bă, să vedem cum se termină meciul, dacă ne mai au ăștia o rundă. Nu știu dacă mai apucă să mai dau un meci, cred că ne uităm direct la vlog, după la meci. Da, nu cred că mai am timp de un meci. Da, dacă vreți facem split, na. Microphone activated. Nu e re. Nu merg. Mamă, mi-am luat hit. Mort. Bravo. Plus unul la A. Nu te-ai dus unul. Din spate e 1, 10 viață. Da, asta am crezut că nu știam să se vede umbra acolo, cum stăteam eu. Microphone Unul și doi, activated. 2 heaven și 1 era în apă, bă. O să vă vină și spatele din apă. Unul low heaven. Mort Heaven. Vlad, deci tu niște utilități. Din mid. Nu mai gândesc. Te țineai pentru meciul următor să mor. GG, băieți, GG. Bă, mersi de joacă în sfârșit un match playable să moară, Jana. Mersi de meci. Hai, vă salut. Salut. Iată, Dinamo se retrogade. User disconnected vezi from your că- channel. Cine e să stau? Shadow. Shadow? User disconnected from your channel. Hai, Jax. Salut. User disconnected from your channel. L-am rezolvat. Sound muted. E problema de război. Shadow 69, mai exact, să fim specifici, că sunt mulți Shadow în România. Face nimic, frate, nu face nimic. Sound Dane. resumed. Dane, Ia zi, mă auzi? te aud, bă, nu mai avem de să ne jucăm, mă. Nu-i Că nimic. începe meciul la 6 jumate acum, dacă spuneam mai repede, mai dau un meci. Dar vezi că mă aud la tine. Stai puțin. Să-ți faci alea dacă e, scriu dacă e după, dacă termină NaVi 2-0, mai dau un meci, bine? Ok. Îți scriu. Hai că-ți dau și de asta aici, să ai acces să intri când e. Dar fă-ți asta că se aude zici că ești pe boxe. Nu mă aud bine acum, mă? Te aude zici că ești pe boxe, n-auzi? Bine. Hai, vorbim. Ah, ceau. Te pupau. Sound muted. Ne uităm la vlogul ăsta, chat, hai să ne uităm la vlog. Hai să ne uităm la vlog după începe meciul, bine?
Hi guys, welcome back to NaVi YouTube channel. This is our new vlog. We've been waiting for 4 days till this moment. Today we'll play our quarterfinal against Eternal Fire. Guys already here in the studio. We were waiting till the start of the first game and I actually have a pretty good feeling about it. Please make sure you subscribe to this YouTube channel because I hope we will have more vlogs if we will proceed to the semis, and enjoy the video. Glory to Ukraine. Monte did this, we're next ones. So I have a question for you. Recently we've seen that we've gained a lot of Finnish fans. We didn't have them before. I suppose that is because of you. Can you say something in Finnish to them because they are watching, supporting you and love you? On aina hyvä nähdä, että Suomi community pysyy mukana, jos vaikka ei muut pelaajat tästä joukkoista Suomesta, mutta... Mamă, îi sună finlandezul asta, zici că e janez romane să moară frații mei de nu mi se pare că e... Băi frate, bă, ce limbă urâtă, ferească Dumnezeu. Kiva, että Te pup Florinegele nostru care a donat 10 bani, te pup. Thank you. Costică. Recently Sasha showed us his CSGO hours. So what's your number? How much time did you spend in CSGO? Do you know that? Let me check. I think it's above 15k. Yeah, 15.600. And you've been playing. Oh, mă, 15.600 de ore. Hai că nu s-a jucat Mihăiță Cantor, ești nebun. 15.600 de ore are Mihăiță în joc. Mâncați și curata. Since which year? 2014 at the beginning, I think. Okay. What's your number of hours in CSGO used to? 16,000. 16,000? Okay. 16.000. Show. 16,000? Yeah, actually, I think I've seen the screenshot. Yeah, a little bit more. A little bit more. You have 400 hours more than me. Really? Yes. What is? 5K is idle. But I don't have FK hours. I only have FK hours. When I started playing, you want to get as much hours as you can, but then when you start getting good, you want to get as least hours. Adevărat! Să mor de nu zice bine el când, bă, deci când ne-am apucat, ești nebun de joc, toată lumea să aibă cât mai multe ore, să pară că, domnule, uite cât de multe joci, că alea, că toți stăteau pe servere să facă ore AFK. Și să mor după ce începeai să devii mai bun, voiai să ai cât mai puține ore, să pară că, domnule, tu ești bun, gen, ai 300 de ore și ești numărul 1. Mă jur că așa e, mă jur, are dreptate Gel. Mamă, ce se mai farma orele AFK, ești de bun? Doamne, de nu înțelegeam niciodată ce stă lăsau băieții jocul AFK, nu am stat niciodată să moare și mi se părea useless total. This is your philosophy, but you started pretty late. Yes, 15. So guys, CS2 was announced this night, as you predicted, actually, JL. Well done again. So what was your first impression? Were you scared that you will have to play the playoffs on CS2? I think it would be fun to play CS2 in players like full random. Fun? Yes. We don't want that kind of fun, to be honest. Okay, so your next opponent is Eternal Fire. Yeah. What do you think about that Mi se pare mie sau a blurat monstru lui GL că nu era Logitech? team? Because they've been pretty good here in playoffs. Already had 2 matches, and you were pretty this late. Yes, 15. We don't want that kind of fun, to be honest. Okay, so your next opponent is Eternal Fire. Yeah. What do you think about that team? Because they've been pretty good here in playoffs. Already had 2 matches, and we are the third ones. What do you think? I mean, I was speaking with their manager, Sanvita, and then he's a friend of mine because he was coaching Nexus back in the day, and then he was speaking that they struggle in the beginning, but they are also ready for it. They are expecting that they can put like a lot of effort and fight against, because I think they had like the hardest group in the whole EPL.
and then they qualified. Then they beat Astralis as well. They beat BIG. He told me that like before the Astralis game, he told me be ready for us in quarterfinals, and I said okay, I will wait for you. And then now I have to play against them, and then it's gonna be fun. Now we have A întrebat dacă a vorbit cu cea de la Eternal Fire, cred că a vorbit cu Sanvita la care cred că e ceva analiză la Eternal Fire și spunea că gen Eternal Fire au avut cea mai grea grupă de la Apple și i-a zis că i-au zis lui Mihai să fie pregătiți că o să se joace cu ei după meciul cu Astralis. a storyline behind this game. So what's the veto? What's the maps? They picked Anubis. They picked Anubis. Yes, they picked Anubis, we picked Nuke, and then Decider is in first. Would you like it? Yes, of course. Because I have a good feeling about this. Of course, me too. Yeah? All of us have a good feeling. Okay, you've been practicing for... Bă, parcă e vlogul în care vorbește Mihai cel mai relaxat sau mi se pare mie? Nu vi se pare că e cel mai pe spate acum? Nu vi se pare ce îmi pare cel mai relaxat așa cumva față de alte vloguri? Pare mai pe spate așa. Da, păi Sanvita a fost coach la Nexus, da. A fost mult timp coach la Nexus, cred că un an și ceva. Cred că e cel mai longeviv coach la Nexus Sanvita. Oh no, you are our Nostradamus, JL, because yeah, your predictions were so accurate. That is actually amazing. I'm preparing for being an analyst in the future, I told you so. But you don't want to jinx the results, so now that's why you're saying that you have a bad feeling, right? Exactly, yes, because if you're not superstitious. All right, guys. Good luck. Right. We're still waiting. I think we have like half an hour to the start of the game. So yeah, we just need to wait. Okay, guys. Here am I with my little camera. Here at EPL. Guys are preparing for the game, and I wanted to show you around a little bit. So this is the place where players have their fun. This is the wall. I don't know, we haven't write anything here, I guess, but you see, yeah, Slava Ukraini. So, yeah, this is the place where boys play. Asta e Henry G, ăsta e Spongy care e fost jucător profesionist și gen cel mai e cam singurul dintre ei care știe super bine și explică foarte bine tot ce se întâmplă. Mai e ăla Maniac care la fel e fost jucător și gen explică foarte bine ce se întâmplă și înțelege foarte bine jocul ca și jucător. Și pe ăștia pe aici nu știu care sunt. Our guesters, analysts and I think pretty much everyone who wants to. This is the fun analyst desk. I like it this time. Mașină asta în stânga? Hello. Is that a camera? Yes, it is. Invisible camera? Yes, it's a small camera so that the players won't be that annoyed, as always. Yeah? Yeah. Сергію, як тобі? Я вас слухаю. Ця гра проти Віталіті, це просто шедевр. Це шедевр. Це моя позиція під час матчу. Що ви робите? А дай мені швидку аналітику по NaVi Eternal Fire. Що нам чекати? Ви дуже незручний суперник для них, тому, у вас право, в мене їх краще карти. Все добре. Через це я посиджу повболівати з вами. Да, це круто. Але в цілому я думаю, що все дуже добре. Це дуже АБЦшна команда. Ви дуже добре граєте проти АБЦшних команд, тому я думаю, що проблем. Da, zice că NaVi au avantaj pe veto cu Eternal Fire și că ar trebui să meargă totul bine. Și că speră să fie derby ucrainean în semifinale între NaVi și Monte. Chiar, mă rog, s-a întâmplat că asta e filmat să cu 2 zile. Так, я вже все сказав, що соціалки, я дуже чекаю на вашу перемогу. Підписуйтесь на Сергія. Так, дуже чекаю на вашу перемогу і буду вболівати з вами разом. Зараз за вас. Ой, дякую. Сподіваюся, Господь тебе почує. Не почала подивлюсь. Ось зайку, там так грустний такий стоїть. Окей. We are back in English, so yeah, this is the place where people watch the game. I'm excited to see the game. Everyone is so busy. Camera asta e tare rău când stă pe loc, dacă când se mișcă stânga-dreapta se vede jale, ești nebun. Și cadrele astea cred că sunt filmate cu alte camere, 100%, asta e doar cameră cred că pentru interviuri ca să nu fie jucătorii, să nu se simtă ciudat. Ați văzut că a zis că gen are o cameră foarte mică ca să nu se simtă jucătorii ciudat când răspund la interviuri, că se mai intimidează, se mai astea, fără mișto. I want us to be ready for their momentum and to be ready with not like
tilting, blah, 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 but with super like good mood. This is crucial. Don't afraid to mistake, but have a connection between each other. Feel the game and have initiative from yourself, guys, not from Alex, okay? But let's communicate and have one idea. Always one idea. Let's go. Let's go. Let's go. Let's fucking! Ce-am What did zis? they scream? Da- Let's communicate and have one idea. Always one idea. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's fucking! What did they scream, Dania? Ce au zis, mă, chat? Cine băiatul ăsta de-a țipat e managerul, cred. Au zis win-win-win sau ce? Ce au țipat ei la sfârșit? Win-win-win sau ce? Tilt. Băi, frate, băi! What did they scream? Did you scream? Top secret. What? You have secrets Ah, for lol, me? chiar întreabă asta. There's no way. Nothing mid. We could have pushed A, but I think he has scout. Wait, Valera, take command. Azalam hates. Nice, Timo, good job. Nice, Timo, good job. Go. Let's fucking! Ce zice, bă? Că cred că mi s-a părut că a zis GGG aici. Nice, let's go. Oh, Gel, you know smoke. Team. Go with Valera, show. You found it. Finish it. Right or left arrow, guys. Push. Down. You will die. No, not one. No. Sorry, bro. Sorry, bro. Mamă, ce era să le facă runda asta, Mihai? Ferească Dumnezeu, ce era să le facă runda asta aici. Ia vedeți chat. După Costică joacă cu foile sub ele, ești nebun. We got this. Sasha's happy. Sasha's happy. Everyone's happy. I thought nuke was gonna be easier. Like, I was worried. Yes, that's true. At the second I thought Anubis is gonna be harder, so it's balanced. Yes. Well, what happened in the second half of nuke? Because you kind of lost the round. You just lost this round, then you lost the force, and then you lose the full eco, so it's 10-8 already. So
Not much we can do there. Needed some time to refocus. Long break between games, between half. Okay. You don't seem tired, like you seem like fresh after this. Yes, you have to be prepared for 3 maps. I could do 2 more, personally, but if you go to third map and you're dead, it's not good. They picked Anubis, and they already discussed it with Lexi before the tournament. So it seems like Anubis is becoming one of your best maps. It is our best map. Yeah, it It is. is. Do you like it 100%. personally? Yes, it's my favorite map. Really? Yeah, that's Oh. why I have good performances always. Good news. I just always understand what's going on the map. Forward, backward, what's happening, what's the rotation. I wish I understood every single map like Anubis. You actually did an amazing job with predicting the results. Do you want to predict the results for tomorrow's games? Yes. And Movistar, I think Movistar are playing solid. I think they can honestly surprise Ants. Those are the both teams that play more of a set strat kind of thing. Just from round start. Zicea că Anubis e cea mai bună harta lor și că și-ar dori să înțeleagă, i-a zis că el înțelege foarte bine rotațiile pe Anubis în orice situație și și-ar dori să înțeleagă toate hărțile la nivelul la care înțelege Anubis, că a zis că ar fi super bine dacă s-ar întâmpla chestia asta și acum l-a pus să dea predicturi pentru meciurile teoretic care au fost ieri la Ens versus Movistar și spunea că ambele echipe joacă cam set strat și că Movistar au o formă bună, dar nu s-a văzut ieri o formă bună. So I think both teams can win, it's a 50-50. But someone had to win. I do give the edge to Ants, but I think Riders will win. You think Riders will win? Yes. And then G2 now, G2 is gonna win 2-1. Mamă, n-a nimerit nimic, n-a nimerit nimic, să omoară frații, băi, omul meu n-a nimerit nimic. Băi frate, băi, n-a nimerit nimic. G2 is gonna win, I'm not gonna say the score, but G2 is gonna win. So Movistar Riders and G2, alright. Yes, and then semi-finals, NaVi win against Monte, 2-1 because it's gonna be a tough game, they're gonna win Ancient. You said they have amazing chemistry in the team. But we have chemistry and we have the game, so it's 2-1. Okay. And then G2 versus G2 Riders. G2 win, and now versus G2, normal final, still undefeated against G2, so never mind, defeated. Not with NaVi though. Have you seen that from 5 most popular games in CSGO history, 4 of them were NaVi games, and the most popular one is NaVi G2 in Stockholm Major? Yes, even I watched that game. Even you? Yes. Can you Do you imagine? think we can overcome that result? No. No. I don't think so, not right now, Because it's not the major, it's not, it's gonna be the final, but I mean, Finale there's not much BO5, importance, dar azi e semifinale it's not as BO3. important as the major. Azi e semifinale And BO3. Simple already has the major, so no one cares. Do you want one? Do I want one? No. I'm here for the money. We play for money, not passion. That's our boy. Alright, thank you so much. Thank you guys for watching this video. This was our vlog from quarterfinals. Sam is next against Monte, so stay tuned and see you in the next video. Bă, tar vlogurile să mor, chiar tar rău de tot. Tar vlogurile în NaVi, jur. Chiar chestii marfă și vezi, mai vezi și tu așa, mai ai avut ceva de la jucători, mai alea, chiar marfă. Chiar marfă. Chat, o să deschidem ăsta de la S. So it's gonna be Opa, interesting game. atenție mare. Okay, thank you. Good luck. Thank you. Just talking with Waro2K, he says you guys are friendly now. Is that true? A bit, yeah. A bit friendly. So no more beef? No. Okay, what about today's game? How are you feeling? I'm feeling ready. Good map pool for us, and we respect them a lot because, as you see, they have deep runs. Not every tournament, but still they're becoming more and more consistent, even without their strongest player that everyone thought, like Boros, that left them. So it's going to be an interesting game because they definitely want to show some results and they definitely want to win the last tournament of CSGO. Okay, thank you for your time. Pentru bine ai revenit cu 28 de luni să rămână. Okay, Chad, you sniffed it out. No You worked longer hard. a big fat stick. friendly now. I asked Warren. It was great. Wow, yeah. Back in the day, it used to be wild. But yeah, those fisticuffs. Fisticuffs? Oh, yeah. The lands, of course. Yeah, that's some really Not big. even swimming pool. We had a guy where League Ops told him, the game's about to start. League Ops. S-au pus mă hărțile oare pe HLTV? Hai că mai lăsăm asta aici să vedem și noi veto când apare. Și la și jumate intrăm pe playerul nostru, da? Că n-a început meciul. Cum sunt G4 35 sunt bune pentru casual player, sunt foarte, foarte ușoare. Foarte, foarte ușoare.
Acum că este modul 12, cred că s-ar putea să fie best of 5 mai des? Da, s-ar putea. Pentru că țin mai puțin meciurile, dar să vedem, nu știu. Eu zic că s-ar putea, adică mai ales că o să se bage hărți mai mult, adică cred că o să se schimbe constant, o să se rotească constant hărți și atunci rotindu-se constant hărți, cred că o să fie bine să fie best of 5, în ideea în care să vezi exact care e echipa mai bună, nu doar dacă s-a nimerit un veto sau așa, adică la modul de 5 hărți să-ți dai seama care e echipa mai bună, știi? Reznac la Eagle, scuze dacă ai mai răspuns la întrebare. Bă, mi se pare o ediție bună, am spus și ieri asta, dar mă rog, îmi dau seama că nu era toată lumea era pe live. Mi se pare o ediție super bună, frate Snax. Eu personal nu înțeleg de ce nu au luat Sprout în momentul în care, înainte să le ia pe AZR, pentru că s-au antrenat cu el și gen mi s-a părut super adiție. Și clipul de, ați văzut clipul? Ia să ne uităm la el, că eu nu l-am văzut, am văzut doar o parte din el. Are mare gaură în șosete să moară, frații mei. Hai că, scuze. E mare adevărat, ești cel mai lazy mic dejun din lume. Cereale cu lapte. Mănânci acum, ți-e foame și mă ador. Și astea au, cred că, și o tonă de zahăr. Deci doar îmbrăcat, e doar un clip de prezentare, băieți, dar să știți că și eu dorm cu tricou gen cum are el și cu pantaloni scurs, nu atât de lungi, dar ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu. A fost laptele primul? Nu judec că am fost în ambele tabere. Certificate of achievement. This certified that Snax has successfully completed the international test and was awarded a certificate in C1 Advanced English. Pasha London School. If you wanna learn English like me, go to Pasha London School. Ferească Dumnezeu. Marf. Nerf gun-uri de-astea. Am și una de-asta în pod. Chiar aveți grijă că dacă dați la urechi cu doare. Janek, co jest z tobą? Jesteśmy spóźnieni na trening, a musimy lecieć do Sydney. Wpierdolić kilku kangurom. Dobra, dawaj, jeszcze mamy parę kurczaczków po drodze, to coś zjemy. Asta e Bogdan ăla care e ceva coach. Nu pot să cred! Băi, frate, băi. E analistul lor polonez? Ah, ok. S-a dat veto-ul? For this one though, they're back to Warrior 2K, of course. Are they? Yeah. Is that a confirmed information? Wait, is that a confirmed information? We had SD. No, we had Anubis, Mirage și Nuke? E bun veto-ul, NaVi joacă bine Nuke, Anubis și Mirage, ești bun. Mirage cred că e al lui Monte 2. Sau? A dat Monte pic la Anubis? Wow! Marfă, ești bun că NaVi joacă bine Anubis. Ai văzut că acum sunt iar un polonez și un român la Game of Legends? Da, Snax și Volt, corect. Asta era cheia.
La ce oră e meciul? Acum începe meciul. Mersi frumos chat pentru 1500 de like-uri. Hai să facem și noi 1700. Dacă am face 2000 până ar începe meciul, ar fi criminal. Băi, dacă ajung NaVi în finală, pleacă în cuțit, da? M-am chinuit 2 ore să găsesc un exec full, că tot e chinuit la smoke-uri scări, poți da o geană, te rog, o să ne uităm, dar după ce începe meciul, bine? Dar stai mă, că veto s-a pus pe hâlătăvă, nu l-au anunțat aici. Da mă, da, Monte Pic, Anubis, NaVi Pic, Miraj, a? Încep Tero pe Anubis, e bine, ești nebun, e bine NaVi, încep bine Tero pe Anubis. Ce bine. Doamne ajută, ești nebun să bat. Doamne ajută. Stați așa un pic, mă pun și eu pe full web să-mi iau playerul al meu, da? Pe care trebuie să mă uit la meciuri. Bine? Te auzi cam tare? Dă-mă mai încet, că nu mă aud pe roșu, gen, mă aud normal. Cum trebuie să mă aud de fiecare dată. Cred, hă? Sau? E mai bine acum? E mai bine acum? Gata, gata. Mai bine. Dat un pic mai încet. 2 secunde să intru acolo să rezolvăm situațiunea, bine? Gata. Am intrat. Și suntem pregătiți de meci, băi frate, băi, suntem pregătiți de meci. Avem like-urile puse acolo frumos, 1700 aproape. Lumea e pregătită. Dacă vreți să puneți un story că a început meciul, aș aprecia super mult. Freestyler și Reileanu Daniel, nu-ți mersi frumos de follower. Nu uitați că am dat drumul la sezon nou la Clan, care a început de ieri, mă rog, de pe 28, ține până la sfârșitul lunii următoare. Practic e ca o lună normală, doar că am mai pus 2-3 zile în plus de când a apărut CS2-ul. Dacă vreți să vă jucați minim un meci, intrați într-o tombolă cu monitor Lenovo de 360 de Hz. Easy to play, se numește Clan. Dacă vreți să intrați în Clan sau dacă nu vreți să scrieți pe chat în Clan să rămâneți undercover, aveți link în descriere cu Clanul, o bagă direct acolo și o grămadă de băieți care se joacă. Ai văzut că a apărut CS2, da, iar marți urmează clip cu cele mai bune setări așa, pentru Windows, pentru Nvidia, pentru calculatoare bune, pentru calculatoare slabe, cele mai bune setări audio, setările de țintă. Am făcut un clip, un tutorial complet cu toate lucrurile astea. Dacă o să se mai schimbe ceva și așa, mai facem alte clipuri, dar momentan pare că astea s-ar fi setările cele mai bune și chiar se mișcă mai bine după ce am modificat setările și o să vi le arăt și cu teste de sunet și cu tot ce trebuie, adică să înțelegeți exact ce și cum. E tare român Anubis, mie îmi place Anubis, jur, nu cream că să-mi placă așa de mult. Mi se pare că e gen următoarea hartă după Miraj în momentul de față pentru gustul meu, așa că e, ai duel, adică, nu știu, e marfă harta, nu știu. Gen efectiv e marfă harta așa, gen ai, nu știu, ai multe zone în care poți să te bați, poți să, e așa un fel de overpass combinat cu Miraj din punctul meu de vedere la cum se joacă harta. Poți să te bați și peste, poți să dai și rush, poți să și campezi ca la Balamuc. Ai tricou cu Real din Dragon sau ce e ăla de pe piept? Bă, nu frate, e un model mai vechi de al Real de la tricou. E un model mai vechi, dar e gen un fake de la 1 la 1 luat de nu știu cine. Dar arată ok, ești de bun tricou. Hai că uite, are astea pe ele pe aici. E ok, e un model mai așa. E tare. Când pe clipul marți. Deci mâine o să fie finala, doamne ajută să ajungă NaVi în finală, dacă nu oricum ne uităm la finală. Deci mâine v-am zis e finala, după care luni o să fie un stream foarte special în care o să fac un anunț important care o să rezulte în niște chestii foarte faine pentru voi. Asta luni, după care luni noapte marți dimineață teoretic la 4 plecăm spre aeroport, plecăm 10 zile în Javea lângă Valencia, în Spania. O să stăm acolo cu 20 de creatori de conținut pentru 20 de zile și o să mai facem 2 live-uri de acolo și printre live-urile alea o să fie și o grămadă de clipuri. Deci practic voi nu o să simțiți neapărat că sunt plecat, că o să fie multe clipuri pentru voi, dar na, nu o să fac setup, nu o să fac stream ca acasă, dar o să am tot microfonul ăsta că nu o să fac stream, o să-mi iau tot camera cu mine că o să filmez și vlog de acolo, deci teoretic o să fie doar din alt environment. 10 zile, da, nu 20. O să fie 10 zile cu 20 de creatori de conținut. Hai că începe Dada. Tricoul ăla e un fel de Dinamo Liga 1, nu e de primă mână, dar e printre ceilalți. Vine și Dorian. Bă, a anunțat că e și el într-un proiect care pare asemănător, pare același proiect, dar nu e confirmat 100% că e el. Sau poate n-am verificat eu, dacă eu cred că o să vină, da. Și Nvidia Reflex folosești, bro, o să vezi în clip. O să vezi în clip tot ce trebuie. Mâine se editează clipul
o să se urce pe canal, îl dau la verificat, luni o să stea toată ziua la verificat, iar marți ar trebui să plece. A zis ceva legat de ceva turneu, dar n-am fost atent. I've got Hugo and I've got Matthew joining me up here. And we're ready to bring the action. I am very much ready, Harry. Listen, this is a very exciting match. Haide, tată! Skill on the server. I think we've done a good Let's go, NaVi! Hai cu 2000 de like-uri că a început meciul, boys. Și un story dacă vreți să dați și mie tag acolo să intre lumea să vadă meciul. Vă răspund la toți la story-uri după live, bine? Te-a zis că vă răspund. Cine ne-a pus story știe că răspund, nu e vrăjeală. E o păcălită aici. Monte starts strong on the CT side of Anubis, and this map has just been such a go-to for them. They're very comfortable, they're certainly confident, and they will be taking this pistol round. Yeah, nothing Ima can hope to do about it, really. 1v4, he's boxed in. And as he goes back, there is no safety for Ima here. They know he's still on long. They're holding the extremities, so it's just a matter of finding him. And Monte run away with the pistol. A hot start from both Krasnal and Waro. Mersi Thunder și zăpica de follow. Am dat de pistole mai așa, atenți. I don't wait. E harta lor, oricum, da. Oricum joacă bine NaVi. Anubis, auzi că e dat cele mai bune hărți, dacă nu cea mai bună harta lor. E o păcălită aici, mă, cu setup-ul ăsta dublu. E o păcălită aici. Da, joacă bine și Monte, da. Joacă bine. In that vitality game you're talking about. It never felt like vitality were truly in that matchup, and players like Demko made that so. Yeah, there were a couple of win conditions that definitely came together for Monte, and if we're going to talk about their CT side specifically, number one, World 2K and the openings with the AWP, many different situations where he in the right position. And he got spectaculos. Țin și eu 3 hărți în meciul ăsta, for some reason. M-am dat, trag băieții. Cine a intrat chat la ăștia în locul lui Boros, bro? Da, Krasnal, DMQ, Voro și Samda erau. A intrat bro în locul lui Boros. Vitality as the execute was coming in, so you have a Monte that started red hot in that game, and this is happening here too. Now, for NaVi, the story is somewhat similar in their quarterfinal. You're talking about bravo, Mihai. Tăia în spate. More than 10 rounds or equal. And this was mergea să mai omoare unul acum. Dacă mi-ai trăgea la unul era perfect. Era damage dentro 2 rebuy-uri și 2 rebuy-uri contau mult, mai ales versus prima rundă de arme, că asta a fost fuleco. Dar e bine oricum și așa merge. NaVi start from the back foot, but come through with a full buy here in round number 3. Hai să vedem prima rundă de buy importantă. Să-mi dai resteagul pe el să se vadă. L-are pe scaun, apare la Pro League, îi lasă asta. Cred că își pune și Mihai la final, mă, dar nu știu dacă are la el de fapt. Acum, că la Major a vrut să-și pună, dar nu l-au lăsat. Poate la Pro League pare mai relaxată treaba. Oh. Mamă, i-au băgat direct. Oh, wow. This is wild to have this sort of real estate in the first, 30 seconds of the round is mad. Pushing all the way through dark. They've got a very clear picture of where NaVi could be, and that's helping Waro inform this decision to go moare Mihai. into main. He plucks Ima out. Ținea bine unghiul acolo, dar s-a mișcat. Ținea bine unghiul acolo. Mamă, și le-i singur la B. Bravo, bă, Alex. JL could save NaVi if he's able to find Bro. Dropping, but he hasn't cleared him, and Bro's been checking that on timing, so it's forcing the B play now. Monte for a while only had Krasnal here down in dark. Now they've rotated no man in. 3B, vai, doamne, ce bine am început Monte ăștia. 30 seconds, not a smoke to block a position here for NaVi. They've just got to hit their shots. Easier said than done with an AWP back plat and a player baiting up close. 20 seconds, perfect Molotov, and NaVi get turned into mincemeat. Only Simple left up, and I don't think there's even time for him to do this. Crossfire established. Third player probably not even needed. Simple goes in for the first. 8 seconds left now. Simple trying to find out. Dacă îi trăgea, avea timp să planteze. Mineral aproape, nice try, Simple.
very well handled from Monte, and I really like that there is a clear second step in that aggression. We saw them take water control, of course. They used a couple of smokes for it. They had bodies dedicated to that aggression. But it is Let's go, boys. Încă câteva like-uri, faceți noi 2000 de like-uri. Ajută foarte mult live-ul să intre acolo la recomandate și la mai multe persoane, dacă apreciază mai multe persoane live-ul. You can argue Jail was maybe a little bit naive, but they just repositioned very quickly. 2 towards mid, 2 towards B. They put more on that opening position that we were talking about. And this is a Monte that is not skipping a beat. 3 rounds back to back to back now as NaVi is going into a light purchase for round number 4. Sănătate, mersi, chat. Păi dacă pierd acum mai au șanse să se califice la Blast Abu Dhabi, păi ăsta e ESL-ul de treabă cu Blast. O să vă explic la pauza dintre hărți care e faza cu Blast-ul. Care e faza cu Blast-ul. Bine? Momentan n-are treabă. E și e un crowd, dar e un crowd mic, cred că nu cred că sunt mai mult de, nu știu, până în 100 de persoane cred că sunt acolo. Ca un studio micuț acolo, ați văzut și voi. Ce mai am ăștia de cărat n-am, un molotov, o? Și un smoke. Oh. Demka makes it easy as Monte go up 4-0 against Pistols. NaVi's buy time and hopefully Simple's AWP. Oh, bă, ce e bine, au început Monte ăștia incredibili, ești nebun. And this could have been a little uncomfortable for Monte, but I liked all the protocols they had ready for that reaction. So it starts with the bait and switch smokes from Oro to get behind Salut, them. Captain Chris. It's kind of multi-purpose. First of all, it drags a whole lot of attention from the NaVi player towards that camera position. O să modificăm alertele pe scena asta să apară în partea cealaltă, să se vadă mai bine, dar n-am apucat să dezilum mișu dacă poate să le fac chiar. A lot of money already on the line. We see the poorest player with $3,000 for Monte as they walk into round number 5. This is a pretty good start, Harry. Do you think they're feeling themselves right now? They feel great? I think they feel fantastic, and I really love the way that Monte have just kind of been wrecking people. Ok, harta asta, uite, scrie sus în stânga, picked by Monte. Playing on Anubis, picked by Monte. Uite, în dreapta acolo pe HUD apare Anubis playing acum, după care Mirage harta lui NaVi și Nuke dacă va fi nevoie. Apare sus pe HUD, acolo ESL Pro League Season 18 Semifinal. Apare tot, pe HUD-ul de la ESL aveți toate informațiile, tot. Dacă sunteți atenți în colțuri pe acolo, pe peste tot, apare toate informațiile. Really good look for Monte. It's how they've been winning these rounds. It's been so convincing. Bravo, boy. But that's a better start for NaVi. So now we get to see how Monte respond to being a man down. What are they going to do in the 4v5? If they manage to turn this round back in their favor, if they can go 5-0, Monte are going to feel damn near invincible. So it's important that NaVi can use this 5v4 to break in. Yeah, I like this fake out, taking a bit of main control, forcing some util out of Monte. They won't get scared though, they won't scramble. Still 3 strong at B. SDY takes his eyes to middle, where Alexi is lurking and Simple has him covered. Ba da, cine câștigă la ESL Pro League 18 joacă la Abu Dhabi, dar NaVi pare că s-a calificat deja prin Global Leaderboard. Nu știu care e Global Leaderboard-ul. Au și calificarea acolo, dacă bat aici? Nu știam că sunt legate între ele concursurile. O să verific, probabil nu nec. Dar ideea e că oricum ei mai au șansa, pentru că mai au un blast. Și gen și acolo dacă obține rezultate bune poate să aibă ranking suficient de bun astfel încât să se califice. Bun, mai bună runda asta. Bravo, băi. 5 în viață e important, 5 în viață. 5 în viață e important, dacă reuși să și omoare acum ar fi bine. Da, nu trebuie să vâneze, dacă poate să omoare bine, dacă nu, nu.
Cine e Krasnal a fost. S-au calificat deja la World Final, se dă puncte în funcție de placement. E confirmat 100%? Da, o să fac pe scena asta când își ia cineva membru să apară în partea cealaltă, dar n-am apucat, că până acum n-au mers alertele. De obicei am mai pus și la reacții și la in-game, ne-am pus pe partea cealaltă și de aia se vede bine, dar o să fac să se vadă în stânga aici. Alertele oricum se văd în jos, deci nu e o problemă și nu obstrucționează ecranul. Dar o să modific asta, cel mai probabil la următoarele live-uri o să fie și astea. They make the decision, they go together well packed towards the A side. This is Counter-Strike 101. That's how, by the book, you handle 5v4 situations. Bun ce a făcut GL acolo. Plus că după ei au și așteptat în main acolo. Ați văzut, stăteau anti, dar mă rog, asta nu e genul stil pe care pe să-l copiezi, că nu te aștepți 4 la 5 să se întâmple asta. Dar uite, aici antistratul a fost bun pentru că o campa pe ăla în main acolo, așteau flash-ul. Robert, primul super chat, 25 de rând, hai băieți că se poate, M25 de babe, doamne, te pup, Robert, mersi frumos de donație. Doamne, să bate echipa aici, bun. Mamă, ia vezi că erau ăștia aici direct. Aici ce face Mihai pe harta asta depinde foarte mult de ce face echipa. Mai au doar 2 smoke-uri ăștia de la Monte. A, nu, 3, mă. Lol, uite, tot schimbă smoke-urile. Au dat 2 smoke-uri acum. Ok, mai au un singur smoke înseamnă. Lol, uite, one main. Nenorocit. Te pup, Robert, mersi frumos încă o dată de donație, să rămână. Leaves a bit of a hole over there, and so there is a world where NaVi could find this timing now. Bit of a re-aggression from Monte, right? They're going to try and take they will find Ima here. Now they know that B main is clear. That frees up that that mid to B rotate to go back and take ownership of middle. Sundai Young reels in Alexi B. And so a 3v5 now for NaVi. 2 players actually in the site still for Monte, and it will just be a shutdown. Demka and Waro play well off the back of each other, and so only Sundai Young falls in the round. Au băgat 2 aici, oricum și dacă îl omora pe ăla, era 1 for 1, dar conta dacă îl omora pe ăla. Dacă câștiga și 2 dueluri aici, uite și 2 dueluri, efectiv dueluri. Ce înseamnă să fi început ăștia mai bine meciul acum, uite și tu cât de relaxat joacă și ce dueluri câștigă aici. Uite și tu ăsta mergea în față și tot l-a omorât, a tras pe lângă Alexi. And I agree with you, Ime was definitely in a position to punish that information gathering, but also I want to say I think Alexi B maybe played a little too fast, like he had to play more reactively after the aggression, after sort of the fake and the main attention, not the fake, but let's say the main attention was taken towards the A side, he would have had probably... Da, e mapa al Monte, da. Scrie sus în stânga. E greu, bă. Că e hard game, really hard game. E really hard game. I think that call probably comes from the fact that they've just re-aggressed B, right? So he knows there's numbers, making moves on B main, throwing flashes. He probably thinks he has more room than he actually does in making that lurk happen. But yeah, got to wait for NaVi to get actually out A main if that split was ever going to accomplish anything. 5-1. Așteaptă bine NaVi în începutul meciului. Așteaptă bine că nu... Mamă. Bine că n-a fost nimeni acolo. Once again, it's just so easy to go back into these A executes. Very limited positions the CTs can play if you get a couple of mollies. Vorul ăsta are tot pe el, văd că n-a cărat nicio utilitate. There's nothing left for Monte, just Warrior's belt. This is going to be a hard round to withstand. When we're talking about late round, which we are getting into now, 35 seconds left, there's not going to be any smokes or Molotov for Monte to handle it here. This could get very complicated. Yeah, they've got to play full reactively here. They've really got to nail these openers as players cross in. Bravo, Mihai. Ce pe ăsta? Bravo, băi, Mihai, bă. Both the kills go against them, and that'll be a done deal on the round. Nothing to slow that down. Mamă, dar și care trag ăștia salvează în continuu și au mereu bani, au în fiecare rundă bani. Nu poate să controleze NaVi meciul gen să aibă economie și de-alea. Ăștia în continuu bani dacă salvează și acum uite în ce poziții sunt, n-au cum să-i vâneze. Bun rău oricum, bravo, da. So far for NaVi, right? Alexi's led them into some great T-side games. Simple's picking up his form again after a bit of a shaky start to the year. Bits even improved massively, and we've heard his English has gotten better and better. And the atmosphere JL even brings to this roster has been talked about and showcased in multiple interviews. So for Emo, să mai aștepte Ime aici să vină lui, vezi? Bit să poată să fie spacing-ul mai bun dacă se va gen să
fie mai, să fie aproape să poată să facă 3. Dacă s-or băga, dacă nu, cred că doar salvează. Da, salvează, să nu facă eco. E ok, dacă mai au o rundă asta cu 5 în viață, cred că o să se apuce să vâneze un pic. O să-i mai lasă să salveze în fiecare rundă. Bine, dacă pot, că harta asta e mare harta cumva, e și greu să îi vânezi dacă nu ești aproape sau n-ai info un pic. Deci joacă JKS la Monte. Da, adevărat, e bro la 1 la 1 cu JKS. Adevărat. Nu era pierdut runda acolo. Era greu să facă retake. Then he's going to find himself in more favorable positions to do that kind of opening wars that we have just witnessed here. If you're trying to execute and then a flash is missing or a smoke and doesn't have the right timing, the pathways aren't exactly created and organized, you might just find yourself like a donkey trying to open something. It's just not possible. As it makes more sense, suddenly you can shine. We even had him on the couch after that win against Eternal Fire, talking about the freedom he's given in this team and how actually that's made it a little harder to play in a sense, right? When he was back in Game of Legion, it was by the book, it was scripted to a degree, knew where his team were going to be, he knew where he was going to be, but gives him more room to make his moves, and so it's a lot more responsibility. And considering un buy, spate, un buy. Runda asta și mai cumpăr o dată dacă salvează. Deci dacă iau NaVi 2 runde, da. Maybe even for right now here in the playoffs of Pro League. Move through middle now. NaVi looking to crunch. They'll go through that smoke if they want. I s-a stins instant, ești nebun. Dacă nu se stingea așa, se băga Alexi, că avea timing-ul ăla până exploda, mai prindea o fracțiune de secundă, făcea pic și îl prindea ce în calmea pe Samdai. Dar așa că a explodat ăsta insta, e groasă. They're cycling through some of Ia this vezi nade-ul ăsta. blocking util over in mid and on the B site, but eventually they're going to want to probe a little and just see what's happening here. So they'll bring Demka over from A, and they also start to pull Bro away from B, so triple mid. Ești? But he's been flashed off. Oh, important pick for Waro. Swings it out into main. Bravo, Alexi. Stigat un duel pe mid. Cred că l-a prins Mihai pe ăla cu spatele. Nu, 10 viață, l-a prins pe ăla cu spatele în con, l-a omorât gel. Bun, bravo, bravo, bun. Important, n-au poziționat deloc la B, ăsta e din bază. Alexi ține pe ăsta mid. Mamă, se bagă din spate ăsta, bă. Atenție, e destul de aproape în spate. Ce e un? Exit simple. Haide, nu cred. They've at least learned about this flank. Got all the info. They know exactly what's going on. Simple's got this player trapped in a box right now. He sees that close smoke. He sees the barrel, but he can't get a clean kill. Two chances for Simple. Gone with the wind. The flank is in. Simple has a powerful position, and he's going to hold the edge of the smoke. Bravo, bravo, Simple. Nu. Bravo, bă, Simple, bă. Wow, leu, dar de ce s-au mai bătut în situația asta când nu mai avea timp? Simple's been alive a couple of lives in this post-ban situation. Very uncharacteristic to see him miss some of these sitters that he had early on, but he stays true towards the very end and a great positioning. Here, right there, that death from CrossNal, you might look at it in a isolated way, but I want to look at it in terms of the structure of the defense, right? What happens is that Alexi's kill onto SDY forces the mid defense to kind of stay around here, and once World find his kill, he's pushed to CT. Ultima rundă, ultimul buy ăsta. Hai. E bine că au murit toți de la ei, că NaVi mai au așa bani. Dacă plantează runda asta și o pierd, tot cumpără. Și e bine, gen. Acum e o situație mai ok. Economic vorbind, nu mai au ăștia atât de mulți bani. Nice, bravo, bă. Mamă, nade-ul ăsta îi rupe gura lui Bit. Runda asta aici se facă 5-5 ar fi bomboană, ești nebun. Nothing actually, is it full short? Nailed that one. Didn't jump the gun. Experience. It looked really good, but yeah. Here we go. More mid-round re-aggressions from Monte. They're very good at this. Monte are CT side kind of mid-round options. They always find a way to garner info and make plays. This round's no exception. Pushed all the way through B. They now know that it's going to be this A play. Mihai se uită direct în spate, fiară. NaVi haven't realized it yet, but they're going to walk into a trap here. The backstab. Oh, nu l-a văzut Mihai. Bravo, bro. Goes back to check for it now, even though he's dealt with the first man, surely not ready for any more. Samdai Young still locked in this fight in middle, while Bro waits for the backstab. Hits the timing well. Ema dead in mid. Waro opens up on A and baits them into Demka. Bomb away from NaVi. Ce bait în switch setup sau ăștia, bă, nu pot să cred. It's going to be a quick bit of rooting up through dark.
Bro's already repositioned though. What a change of spots for Bro going from that mid flank to the back of the B bomb site. They'll never be ready for it. They line up. He drops the bomb. If he doesn't need to peek, but Symbol's given a chance, and you don't want to give this guy a shot at the clutch. Perfect plant, but he fakes it for the frags. He cannot win this round. E bine că ține AWP-ul. E bine că ține AWP-ul. Small lose aici, small lose. Small lose aici. Small lose aici. Mamă, a venit unul din spate, s-au băgat doi acum, incredibil. Și au făcut bait, nu se mai aștepta niciodată. No, na, l-a ținut pe primul la omor, dar nu se mai aștepta la al doilea, că s-a băgat la 10 secunde după. Aici setup-ul ăla cu SMG-ul ăsta close, a schimbat mult aici. E nasol, bă, pe tero, e cam de tero harta. E cam de tero harta. I-a luat Blade direct. Mamă, dar vezi că pauzele pe care le pune Blade mi se pare un point rău de tot. Nu sta în lucky rău. Au bine, au dat outsmarting aici. I-a dat, aici au fost mai deștepți ca ei, că s-a băgat unul din spate, a murit și el a stat ascuns al doilea, adică a fost ceva. Bă, ce suntem 4500 de oameni pe live, 2200 de like-uri. Hai să faci și tu acolo, spre 3000 acolo, știu că e greu, dar ai un pic. Pauza lui Monte a pus-o? Ah, ok. Cred că e pauză, e reset round la ei, dacă pierd runda asta, se face 6-6, cred că de-aia a pus pauză. N-am pus atent, scuze. Am crezut că a pus Blake că a pierdut runda asta. Doamne, ăștia, vedem ce fac runda asta. Mamă, vezi că știu acum, uite și tu. A pus direct polarul la B. Oh. Mamă, 3B direct, mă. JL opens, but Waro through the smoke plucks out Simple. Waro 2K bravo, JL. Dispatched of JL on for a moare aici, Alexi. Nu pot să cred, 10 viați. Ei, știu acum. JL 2 kills to the bravo. gun already, makes it a third, bravo. and takes that dark control back for NaVi. Smoking it off, locks out Demka's flank. Uite-l pe bit cât map control are. Dar vine ăsta din spate, bă. Dar nu cred că se așteaptă aici să fie așa aproape. Bravo, bă, Bit! Mamă, ce rundă importantă! Bravo, băi, Bit! NaVi a pus pauză la 4-0. Deci am avut și o jumătate de adevăr în ce am zis atunci. Ce rundă importantă! Ce rundă importantă, pardon! Bun, Jail, oricum, runda asta, 3 bărbați bun rău de tot. Bravo, băi, uite ce bai au acum. Asta, dacă iau runda asta aici, e perfect, ești nebun. Hai runda asta. That's a crazy post-plant position. It's worth noting, right? Like, I mean, that's not where he wanted to end up at all, right? It's just because JL gets spammed in dark, and it's like, oh god, I was kind of walking out towards Ivy to go play around the bomb, and now I'm stuck in the worst position. There's every expectation that he's either temple or he's deep towards CT or cave. So, yeah, crazy spot, a one and done spot even, but the time put pressure on Sunday Young. And NaVi are waking up, breaking into this T-half after all, and maybe even breaking the money. They win this one right now, which they should be able to do. NaVi can go on a tear, but I say should. No guarantees here. Orp misses. Simple has to run away with the bomb, but they've got the A side. Simple just can't get caught as he tries to rotate around, and right now he's in no danger of that happening. Monte gonna learn about this A play in the worst way ce prost îl prind pe Mihai acolo la B, se bagă numai câte doi aici, nebun, dar măcar știe că sunt 3. Acum a făcut ghinion un pic. Dar se bat bine ăla, s-a bătut la un pic, se bate celălalt. E greu acolo. Bă, ideea e că gen ce fac Monte acum, că se bagă la B, e oricum e GG, adică la modul, dacă le iese bine, dacă nu, au pierdut, în mod normal ar trebui să pierdă runda, adică dacă unul dă flash se bagă 2, știi 3B, ăia 2 erau spre sal.
in pulling this force by here. So he's been very good navigating the waters, knowing where he can position, how much risk rather he can take without really exaggerating. This is good work from JL. And Ime once again is found by the aggression. That's the second time Monte found him. Those are ugly fights as well. Like he keeps playing the same spot, and to be honest, the spot's good. It's almost anti-flash, right? If they throw it too deep, you can dodge. You're sort of covered by the wall, but he's just not hitting the shots there. There are many other angles to play from B long. You can play further back. You can play in left or right cubbies. So and he was there the first time too. Yeah, I'd like to see a position change on this B default because right now it's not doing anything for NaVi. Monte are almost broken. I'm sure we'll go back in history. Zice și comentatorul că poziția din care se bate Mihai e bună, dar zice că sunt și alte poziții, că poți joci mai din spate, dar depinde de planul lor de joc, că dacă stă mai din spate, după poate nu mai poate să ia. Ați văzut că au fost multe runde în care stătea aici și gen când făceau ăștia ceva pe A, venea bam, se punea în poziția asta și te rotația genii pe călea. Va trebui să fie mai aproape în anumite situații. Acum văd că stă din spate runda asta. O, știu, spite-uri proaste, adică dacă se bagă doi peste tine acolo cu pistolul, e un pic greu. Mai ales cred că a și luat flash de fiecare dată, l-au prins cumva în open. Crazy that Anubis is up there. That was it, yeah. And it's like Monte were actually a huge proponent in that. They've played it 7 times. Wow. They've won it 6 of them. That's groups and playoffs. And the thing that's been the backbone of that has actually been their nu e așa ușor să te bați cu ea, mă, că tu ești blocat în poziția aia acolo și ea poate să dea full W pe sub acolo, pe sub tine. Nu e așa ușor. Că dacă nu te bați din prima, ăia merg în crouch pe sub tine și se ajung în spate, adică nu e așa ușor. E bună poziția doar dacă nu ia flash, dar el a luat semi-flash acum. Oricum au și ăștia Monte anti-bun, uite, au niște, gen știu traseele pe care le au, gen mi se pare că și lui Alexi și lui Ime le dau punishment, gen că fac constant cam același lucru. Bun aici, bravo, beat. Aia zic, mă, băi, frate, băi. Aia zic, beat, îmi place. Îmi place, îmi place. Aia mă 6-6, bine. Bun. Bă, Apex, unul la mână, ești prea hater pe români și nu te ales, iar 2 la mână, de ce dați interrupt și nu dați direct hai, deci de bun, că vă faceți că auzi, sunteți prea ratați la level 3. Eu îi explic o chestie, el are impresia că noi toți suntem level 3 și doar el știe. Dați-i hai, nu mai stați la discuții cu băieții care se hateri. Structurally, right now, it is not an issue for NaVi that much that he falls. Some of these rounds, they've been able to find solutions to come back in, but Ime is not building any confidence, that's for sure. You talk about how NaVi handles this round. Once again, are nimic, frate, are nimic. O să fie multe meciuri la tier 1 în care o să-i facă lumea anti-strat. Trebuie să se obișnuiască. E bine, ești de bun la asta, dar nici știi că e ok. Să fie multe meciuri, ce vrei, eu când joci o poziție de asta unde ești, wow, lu. Oh, lets you run. Yeah, you're thankful. Bun, avem pe ăsta salvat. Well, I was just talking about optimizing, so maybe I'll shut myself up. Mamă, ce dangerous sunt. Monte ăștia incredibil. It's not optimal either. Definitely not. No, NaVi. Ce dangerous sunt Monte ăștia incredibil. Mamă, ce atras. Idul să-mi dai. Something that could have consequences if Monte go on to win this round. So we'll see how it affects. Did they carry over any rifle? Were rifles recovered? There's 2 AKs on the backs of Monte now. And the Galil, so they're just saving cash for later. Simple, confident display, crossing along in the open, but he's going to make it there, and he's got a player locked in dark. He knows that. That's good info here for NaVi. Am băgat și eu că l-am încărcat un pic, l-am încărcat de săptămână. Simple, waiting for his time to strike, perhaps supplemented by a flash, but he gets smoked off, calls for the boost instead, and puts the rifle up over the top. Bravo, Mihai, bun. Scare Mihai, 5 fraguri, 4 sunt entry, ești nebun. A fost un double entry, încă un entry într-o rundă când l-a ținut pe la spate și entry are acum. Ține fraguri, dar de impact, ești un entry este important. Dar nu mai au utilități acum, nici NaVi nu prea au așa de multe, dar mamă, uite ce bine se fac ăștia acum. Că știau că nu mai AWP-ul acolo. Mamă, Alex, te uiți de jos vreodată? Just like that, they've been found. Does Alexi B sniff Royal 2K from underneath him in the water? Hai, bit. Certainly could, but no. Can't lock that fight in. You felt like that was his dead to rights, and so now for NaVi, as they try to decide where to set up,
They've lost track of him. Wow, ce timing. Bărbos a fost român aici. Bărbos a fost român aici. Și se gândesc că sunt bea acum, uite. Bravo! Îmi place, băi, frate, când se întâmplă așa, când e bărbosul român un pic. Mos. But the AWP is posted on Demko. There's no needs to get you back in this round. No, this is in trouble. Yeah, and because Waro got that kill from down towards Dark, they're holding main anyway. As to whether or not they believe Demka's there as well, doesn't seem to matter. You know, they're just watching this position because they knew there was a player at Canals, and so as he's got to be that first man in, his teammate smoked off at camera. This one is not a doable round for Monte. It should never be. Missed shot from Simple Zor, but as he goes back in, he'll nail it the second time around. So NaVi take the lead at 7-6. A game that was won 6-3 in Monte's favor now swings the other way. NaVi are grinding out this T side. This is their fourth in a row. Bravo, l-a omorât. Bravo, Alex, l-a omorât și pe ăsta, bun. Bun, let's go. And we were talking about NaVi potentially Doamne, ce bine s-a uitat aici, Alexi, bă. those hunts in T-spawn, almost losing the AWP. Well, it's quite the other story now. Monte are in the hot seat. They've got an AWP out for Waro. They've also got an. Are meciul mai mare ADR? Am văzut. Da, am mai tras în câțiva și nu știu care e cea mai mare ADR. Cred că are Alexi acum, că mai mult unul, nu? Poate, sau? A half a second away maybe from spotting players from middle. He didn't, so he sent his teammate on a wild goose chase retake. Waro finally finds another one of these opening kills that we were talking about, putting him on 14-5. He's been definitely singur ăsta la mod dacă ar fi intrat aici. When it comes to Anubis and this guy, and now NaVi, who had the intention of playing a relatively fast-paced Counter-Strike towards A, changed their mind. Yeah, they're just sending Ema in towards B. If he gets the kill, that are 59 și ăsta e abia prima parte, unul contează. He's played passive, he played aggressive. It's been the same result every time. Și bine joacă Waro harta asta oricum. Bine rău, 14/5 pentru sniper, bine rău. Without taking a player with him, but NaVi haven't really thrown much of an execute the way of this position. So how will this fare? Bit has a nice crouch. Mamă, ce-a... Vezi că i-au păcălit aici un pic. I-au păcălit aici un pic, ești nebun. A cărat la două molotove din A și s-au gândit că sunt A, uite. No. Bro doing so much damage has stifled this plan a little bit early. He's going to knock out Alexi. Oh, Waro just spams bit on the plant, and now it's only Simple who's brought down over the top of that smoke. Double kill on the hold from Bro. Oh, everyone shoots through that half wall on the side, but no one ever gets a kill. It's nice to see the AWP find a frag through it. And yeah, bomb dropped in the midst of that. Bro's also jump spotting. He saw Simple along. He has all the info there. Și-a dat la noi ăsta aici, nu știu că a fost neapărat la noi, dar l-a dat bine smoke-ul ăla. To, you know, give NaVi the air of having control, but anything but. Da. It's almost a one-way forward. N-are nimic. And now split down the middle, looking to win the half. Double AWP. And you're left with the feeling that this is going to be a competitive game. And one of the trends for Monte, as we said a couple of rounds ago, was actually usually finding most of their rounds on this CT side. So a chance for 8 as we head into round 15. Waro just survives in middle, gets out unscathed, and actually drops nades back the other way. JL with some good control in dark. He's ahead of the util. They're not sure about this, so he gets away with the first. Quick trade from Bro, but he's now feeling the pressure. Out of main, it's Ema dead. Bro, a second kill in the round. He's boxed in, looking for Simple over in main, and he's even ready for the dark fight. Bro's on a tear, and now it's just Simple. 1v4. Round 15, so he's got to try it. Bomb on his back. He's going around the world right now. And there is one man here to try and put a stop to him. It's Demka. Perfect position. Simple eventually will have to run. He can't walk forever at 50 seconds. And yeah, this should be... Hai că omoară unul. I-a tras și lui Mihai acolo. Nu, dar l-a omorât și pe Beat, ești nebun. This kill could be the unraveling of the round, but it's a 50-50 and Simple God. He finds that shot. He's got an open pathway to A. First kill in the right direction, but a lot more miles still to cover for Simple. Some Die Young rotating in.
Takes up position over at camera, watches on with the AWP. Bro is here as well. Simple with a jiggle is given the allowance to cross, but now they're out. They creep closer. Simple's got to be accurate and decisive in every one of these fights. First kill, one more man up close. Simple. Some die young as he shuts Simple down in that clutch. Nice. Monte will go on to win out the CT. Deci, cât e pauză? Hai să vedem. ESL Pro League. Da, mă, deci dacă bați aici, dacă e locul întâi la Pro League, te duci la Katowice 100% anul viitor, ceea ce e marfă. Ceea ce e marfă. E Katowice de 1 milion și G2 deja s-au calificat și te duci și la Blast Premier World Final. Deci e important concursul. Dar oricum ziceați voi ca o Blast Rating, deci orice ar fi se califică ca o Blast Rating. Ceea ce e bine. Dar n-ar fi rău gen să se califice direct de aici, să stea pe spate. Ideea e că eu oricum mai am un eveniment la Blast. Mai am un Blast care este pe, uite ăsta, 22 noiembrie, care trebuie să fie top CS2. Cu Vitality Heroic, Astralis Phase, NIP și încă 2 echipe care o să vină, mă rog, una o să vină de la Showdown de aici. Asta de aici, anticipez eu, poate G2 sau ENS. Par așa cel mai în formă de aici. Dar nu se știe niciodată că e tot pe CSGO concursul ăsta și majoritatea s-au apucat de CS2, s-ar putea să fie un pic fiesta. Și după Pro League ăsta, următorul eveniment e EM Sydney. 16 octombrie, 22 octombrie. La asta o să ne uităm, dar o să ne uităm de dimineață, ești nebun la meciurile astea. Că o să fie meciuri de dimineață, încă nu s-au pus meciurile, nu s-au pus. Aici o să joace și Volt, ne uităm și la Volt. Na. Da, aici e CS2 la Sydney, da. Pe Wikipedia sunt deja puse, păi și la ce oră apare pe Wikipedia când încep? Te pup, Marius Cubu, mersi frumos de follow. Mersi frumos, vezi, pentru 2600 like-uri, ne îndreptăm spre 3000. Da, de ce mi bine că n-am vărsat, mi se pare o adiție bună. Dacă NaVi câștigă, dacă ajung în finală, da, vă dau un cuțit. Mai aveam 4% baterie la căști, mă? Dar cred că e prost USB-ul ăsta, sincer că se încarcă cam greu. Ia mă, se încarcă acum. Pare că se încarcă. Bun. E derby de tot meciul? Da, mă, logic, ce aveți? Meci greu. Te-ai uitat la vlogul la Vida înainte să înceapă meciul. Am uitat. Nu se ia pistole, ar fi bine să ia pistole. Te pup, Timo, te pup, o să mă uit și la meci, dau drumul pe televizor aici sus, te pup, să rămână mult de donație. Live-ul Rostop cu CSGO, te pup, să rămână mult de tot, mersi frumos. Bines! Gata, mă, și vezi, îmi place că merg alertele aici, mă. Am luat o petră de pe inimă, hai, tată, hai să vedem pistoalele. Ce sunt chestiile alea verzi le țin? Mâini sunt niște chestii încălzitoare de mâini electrice. Le vând cei de la ESL pe site de la ei. Sunt încălzitoare de mâini electrice. Dacă ai probleme și în anumite meciuri ți răcesc mâinile sau îți transpiră mâinile sau, mă rog, în mare parte dacă ți răcesc mâinile, poți să le, adică nu știu cât au autonomie, 12 ore, ele rămân mereu calde și poți să le ții în mână, că e practic o bucată așa, e magnetică, cred, se împarte în două și le ții așa în mâini, gen. Cât ai murit, țin alea mâini și se încălzesc mâinile. General, persoane care au emoții au mâinile reci, au cold hands și atunci, da. La 5 euro aici melodie? Nu, de la 10 euro sunt melodiile. Până în 10 euro sunt sunete mai mici așa.
of the P2 Fidian. Alexi B's forced to go further back. Can they find this main kill? That'll free up some control for NaVi as Simple finds his shot. Alexi sees them coming. Waro is just decimating right now and delivers another headshot to that goat. The B-Rap is a wild here to go through mid and wrap it all the way through in a temple. EMA is blindsided by that, and so for Bit and Alexi, 2v4. I think that was always the goal, to leave that open for Monte. Having a lurker on either site, right? If Dem can get away with a killer main, they can commit to an A split, but if he doesn't, you've still got Bro ready on B main to change things up in the mid round. Monte leave themselves in that pistol round, and this is a desperate attempt for NaVi. They have nothing to lose in trying, except the round. Am scos-o pe aia și pe aia veche de la 10 euro, restul au rămas toate alertele. Sundai Young and Bit with too many targets and not enough guns. It's not ambele runde de pistoale Monte to start off their T side. I wonder to what extent Monte were aware that there was an actual danger attack on the A side, because you look back at the în momentare sunt niște prețeaua astea pe care joacă ei. Demka was probably the best thing that could happen to them in terms of decision making. They were enticed Pare că au astea. Cred că au zoiurile de 360 sau ale de 240, nu știu. Prețul îmi dă 500 de euro, 600 de euro monitorul pe care se joacă ei. La astea, la zoiul ăsta de 360 am făcut o review, îl găsiți pe canal undeva la jumatea anului. Dacă dați la spate la videoclipuri, îl găsiți acolo pe canal cu review anul ăsta. Dar pentru CS2 la Pro X2 ai profil de FPS. Ai profil de FPS. On the island of Malta. The thing that I just can't move away from here is that, like, for NaVi, they are a Anubis team in terms of how the sides play out, right? Like, they do the kind of bulk of their work on the T side, the NaVi, and so now that they're staring mai plăcea că nu au luat de pistole, că nici Gamer Legion nu le-au luat și au ajuns în finală. NaVi nu sunt Gamer Legion. Să nu iei runde de pistole e important. With his Deagle, he's had a bit of a rough start to this series, Zima. He's been getting shut down over the acum e singur la B. Especially in that first half, it was such a problem for him. It felt like he was kind of constantly having to deal with this Monte double push up B long, and here double fought down in dark. That's him dead. And NaVi should look to save in this 3v5. Monte might just look to exploit that situation. They might just look to exploit Emi and the lack of confidence that he is exalting right now. Direct consequence of a relatively complicated first half. He got opportunities to push the flanks. That never really worked his way. A couple of missed spray, and now he's sitting at 5 and 14. But beyond the scoreline, you see his crosser placement right now. The movements, it's not feeling like he's having a good time. Zic bine comentatorii aici că o să caute să exploateze faptul că n-are confidence Mihai harta asta, gen că a avut câteva screen-uri pe care le-a arătat, câteva push-uri pe care nu le-a reușit să le facă, s-au băgat și ăștia de câteva runde, de câteva ori bine peste el și o să joace foarte mult în poziția aia în care a fost el. Și la pistoale l-au prins prost, gen o să joace mult spre B. Dacă își devine Mihai, o să fie bine, dacă nu, e nasol. I'm worried for NaVi, despite, whether he comes back or not. This is still a well-rounded Monte squad at the moment on their most comfortable map. And Waro is not missing a beat either. 10-7, what a performance for Monte. If they can keep this up, I mean, they're one gun round away from being 13-7 up. That feels almost unsalvageable for NaVi. Well, if you look at it this way, that's pretty dire. Yeah. It's pretty dire. Numbers get bigger, chances get smaller. Flash B peak, Alexi sees a player in a passive position. He can't get that kill, and mid is conceded on this eco. NaVi give away all the space, and Monte just say thanks. They grab it. Gravitate towards that A site. Stacked with 3, but I'm not worried yet. Simple gets rid of the round, and ooh, a little dink for Bit, but that should be as far as it goes, right? Right? Oh god, this could get weirder now. No HP on Bit, and he throws himself into that first fight. JL, the bomb was going B. Bro realizes that would be the wrong move. Krasnal gets the info, and so Monte will get away with that round after all. 11-7 is da, mă, e lack of confidence. Adică bă, când nu-ți iese jocul, gen pe o hartă, și nu-ți intră niște chestii, automat îți pierzi un pic încrederea. Indiferent cât de așa. Chiar ei, adică ok, a avut ghinion în anumite situații, poate a tras și prost în așa,
adevărat, chiar pe harta asta nu are aceeași încredere pe care o are pe celelalte hărți, dar it's not over yet, deci să vedem. Simple decides to go for the other shotgun again. Thoughts, Harry? You know, it's one of the available options. It is an option. Monte ăștia au bătut 2-0 pe Vitality, să nu uităm că nu sunt fraieri nici ăștia, joacă bine, nu degeaba au bătut pe Vitality. Honestly though, considering what you were just saying about how, you know, you think Monte could look to exploit EMA a little bit, he now has a friend. Fair point. He now has Is this where it's Lol. got to be now, Harry? Do we have A zis că acum că ea... Da, are un prieten Mihai că acum a venit Simple cu crocodilul. That's what he's doing. Kevin Costner and here he goes. He's about to get it. He's about to get a challenge. Oh god. Okay. Okay. It's fine. It's not spreading yet, and they've replied with a Molotov of their own. And now Monte are leaving, and so the shotgun won't get to play into it for NaVi. This is the issue with this purchase, right? Like, obviously, it's fine if they come your way. You're probably going to churn through a couple, but if Monte goes exec right now, Simple's going to be left out of the round. He has to flank. Nu sunt fraier, Monte, ce ai? Doesn't come back to window. He needs to Hai find să a gun vedem. Chill. that's dropped. Maybe they can do that for him. One out of bit. Second player up close is JL. He's got to keep this under wraps. Good double, but down at the USP. Can't rein Demka in. 1 versus 3 for Demka. And he will be allowed to plant this bomb. I'm scared. NaVi, the round's not done yet. The round's not over. JL and Bit, you think they've done enough here. But can Demka upset everyone in the room? Spots the player back at main, and Simple will deal with him. That's the peak you want from Simple. Just swaps off the shotty and just widestorms him with immediate effect. He will not let Demka get comfortable in that clutch. And Simple, you know, while other players may be doubting themselves, may not be believing, I always feel like Simple still has that spice. Hai cu 3000 de like-uri, boys. But I want to go out without a fight. La 3000 de like-uri se face 11-11. Fiți atenți. Bă, frate, fata asta e mereu aici. Fata asta e mereu la orice ESL are, pare pile, mă jur, e mereu acolo, nu există gen să dea spectatorii de acasă să nu fie fata aia, mă jur. Monte had the possibility to go for a pincer move. They really put most of their eggs on that A main basket, and it was very welcomed by NaVi, who had the right setup at the right time. Game sound. And unfortunately, we won't get to see any action. Yeah, unfortunate, I right? feel bad. I had hopes and dreams. Well, he fired it. He fired 1 bullet. Did he now? Yeah, he fired 1 bullet on that flank, and then he traded off it. Does that count? It does count. Does it the gun was used? The gun was used. No, my fantasy is not satisfied at all. Well, maybe there's always later. We got a whole series here in our semi-final. We got a potential 3-mapper. We got Nuke to close, Mirage to follow up here. We got a B-flash. Monte did that a couple times on their CT side, and they always found Ime. We'll see if Bro can handle it better. Bravo, bă! Antistratul. Asta chiar e antistrategie, un flash și după am mai dat încă un flash. Da, mie, 6 fraguri, 5 entry, ă? Măcar că în rest nu prea s-a mai întâmplat nimic, dar hai că e gata! Dacă păcărește 2-3 la e control rundă, he's back, man. Didn't see that. Oh my god, Bit is really trying to give them all the hints in the world, but a flash in a main, and they're holding for him. 4v4 given over. JL waits in behind default, sees them on the cross. There's a gap in this smoke, but he only gets out with 1 kill. Is that going to be enough? Is 1 enough for JL? Bravo, bă, Mihai! Bravo, bă! Ce-i pe ăsta? Mă! N-are nimic, i-a dat flash lui Simple. Mamă, bine că i-a tras lui ăla, lui Polar. Wow, leu, hai că moare aici și gata, s-a dus la bala lung meciul ăsta. He's back, man, he's back. And he can stop it from ever going down. So he just jumps straight over. Sure, gets him killed. But man, Ema, what a round from him. Thank you for mentioning it. This is the round I was talking about. These are the moments I was talking about where a player who's been suffering the entire first half puts his entire... Da, a avut ghinion, mă, că uite ce flash a dat Mihai, gen, a picat bine flash-ul ăla, dar a sărit Simple peste el, flash-ul a fost bun.
Da, a sărit simplu, dacă stătea o secundă să pice flash și sărea după, dar probabil a vrut să o omoare înainte să explodeze flash-ul. S-a gândit că poate să ăla întors, dar ăla a fost full pe plant. But it's now around 21 and a whole lot of story yet to be written. Oh, aggression. NaVi is starting to feel it now. And it's Ema, the one to aggress. Oh, timing-ul. Look at how he's growing here. The push-up, gonna net him 1, 2, any Hai mă, more ieși for push-up. Ema. He's more than content with this Bravo, băi, already. If he hai can du-te în get up spate, now in a 5-on-3, bărbate, he's done all du-te în he spate, had nu muri. to and Nu then murea. some in the Nu murea, round. băi, Mihai. And so this begs Aia the zic. question within a late activation out of Ema if he gets Ia cum e acolo cu băieți, nu mai romești as he prost. now rises up through the scoreboard. Do NaVi have more fight left in them? Can't deny it. Mamă, iese ca și pe aia, bine. And there's no way this round can get interesting for Monte. Low health, sure they have smokes and flashes, but there's 3 strong at B. Full belt B. Bravo, băi. 5 în viață ar fi perfect runda asta pentru CT. One player with HP gone, so this is double digits now for NaVi. Simple's playing ahead of the smoke. Bomb is round the corner, and round is round the corner as well for NaVi. Acum Alex, da, să mă las că e bine, ușor, ușor ești bun. Dacă nici simplu îi face pic 1 la 1 cu Voro. Dude, I mean, if NaVi are able to pull this back on the CT half, like, you know, I know we're still a ways away from that. Like, they literally haven't even tied the game up yet, so I'm not getting ahead of myself. But if they do manage to pull this back, that's legit as hell. That's like a whole new scary element to this Anubis for NaVi, because for the most part, whenever we've seen them play, they've actually just gotten off to like such great starts on the T side that you don't even really get to see much by the second half. This is whereas SDY or War 2K, which by the way, we still haven't exactly established who is firmly at the helm of this ship. We had this conversation at the desk, not everybody was agreeing. Am ok, nu mai au AWP. Mamă, dacă ar lua și runda asta ar fi bine, ar băga un pic la boala, mă. Really? I think it was Sunday Young. That was our position too, and then Yanko, my point being, the information is Sunday Young doing. Oh, what have you got, Harry? You got some receipts here. That's a 6th of September article. Waro 2K returns to role of Monte. I think they're just trolling us at this point. I think everyone just talks. Well, I've stood beside Monte. Oh, ce și-a de remi ca un NaVi, bă. Ați văzut? Nu știu dacă e băguit, dar... Everyone's calling for flashes. I think everyone has their say. Well, now they have to cooperate and they have to realize that NaVi has been giving them the red carpet towards middle most of these rounds. As we can see it right now, it's just JL. He's playing from the camera position. He's got, of course, Bit by his side on A, but the triple stack is firmly towards Cave and or B main. This has been the NaVi modus operandi so far on this map, and Monte have struggled to make the most out of that Au dat și multe, au cărat deja 3 smoke-uri, mai au 3 molotove și 2 smoke-uri. Bun, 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 bun. JL never afraid to get involved, is he? Resmoke comes in middle, he's going to bound out of there in time. It's held Monte back. They cannot commit, they've got to drop back and perhaps go for this A split. Bomb's peeling out though. Mihai mai are un smoke aici. So is Emo, who has still full util. He gets spotted and forced a Molotov, buying more and more time at the 60-second mark, and there is almost no more util for an exec here on Monte. Mamă, mai am un smoke și molo, se duca, a? Au băgat la bala, dacă se duca. And that's on Bro outside of the B site, so maybe he fakes things as Monte go for a fairly dry A execute, but I say execute, it's all in the gunfights, it's all on Bit. Bit, să nu moară Bit repede aici, dacă nu moare Bit e bine. Vino și tu JL și dă smoke. Last time we saw him here, he got kind of wrecked, so... Good timing. Good timing on that smoke in. Bun, perfect. Waro, that is a wild opener. Runs the smoke. Doesn't elect to plant. Instead going to take space. Going to leave the bomb plant down to Bro. That's the last thing NaVi are expecting. Oh, but the bomb get caught crossing instead. It's Bro doming Simple. And that kill would have really complicated the round. That would have made it NaVi's, but instead it goes the other way. And now it's just Ema. Over the last few rounds, we've seen him get reactivated, switch back on here. And this 1v2, if he could close it out for NaVi, would bring them back in, tying up the game. Not meant to be. Wow. Bro with a second tap out of the round, deals with both Simple and Ema to maintain the lead for Monte.
I cannot even begin to tell you how great this move from Warrior 2K was. And it might look like it's an insignificant decision, but when he finds the trade and decides to drop the bomb so that he can grab that extra map control, that extra step, who's going to allow him that third kill. Ce bine a jucat Voro aici, că Alex ăsta nu știa că nu e nimeni mid și când a ieșit din con se bătea doar cu partea dreaptă, se gândea că e un lurker pe mine, sta să vă apar radarul să vă mai explic situația odată. Mamă, ce bine a jucat acum, erau și în dezavantaj, a găsit un frag, a fugit în spate, păi a tras ăla lui Simple că a făcut un pic de sus, ferească Dumnezeu. GL acolo trebuia să facă, că mai moare unul și se termina runda. Avea smoke alea, dar cumva l-a omorât ăla. Gen, uite, când Alexi a venit din con de aici, Vorul ăsta s-a băgat și până aici și l-a ținut. Alexi se uita să nu fie unul aici sau aici, gen poziții standard de lurk, știi? Că nu știa decât pe unul aici. Și Vorul ăsta în loc să ia poate Heaven-ul, s-a băgat peste, l-a prins. Simple a putut să facă trade-ul, l-a ținut pe ăla atras și a plecat runda. Importantă runda asta aici. Bravo, bă. Oh, but that might be his undoing. Demka with a kill, and they have the sight with smokes down while there was a gap there for a moment for NaVi. This is now a very difficult retake. Alexi's going to get it churning though as he takes two out with the SMG and pull his team back from the save. Are they convinced? Are they committed with no kit? If they go for this and come up short, if NaVi can't close this out, they are broken. They lose everything. They live and die by this round, and so it's important they Bravo, boy! Does exactly that. Swinging out through the temple, he's a godsend to NaVi. 11 rounds found as that 2v2 goes their way, and it's spearheaded by Alexi. Throws himself in on the MP9. He gets a little sound cue from the Molotov and from the jump up to jail. And he uses that to bring NaVi back into the round. They were saving, they were done, they were ready to write that round off. They had no interest in going for a 3-on-4 with money on the line, but Lexi plays anti-meta, goes flying through, nothing to lose with an SMG, and he sets him up for a perfect round. Great shooting from Beer. His resurgence has been great. The first couple of games, similar to Ima, he was struggling in the international roster. We knew that. Doamne, ce face beat incredibil. Not only has he been learning the language, learning the lessons. V-am zis că se face 11 la 3000 de like-uri, da? 12. Sorry. Mamă, runda asta ar fi bine rău, iar băga în avantaj pe NaVi. Ar fi prima dată când conduc meciul ăsta sau am mai avut 7-6 odată parcă? Mamă, hai runda asta, băi, frate, băi, hai runda asta, vă rog eu din suflet. Bună runda lui Alexi, bună. Where the next fight was going to be, there is a metaphorical and soon to be physical duel happening towards middle. SDY has been pushed first with the Magenta. Simple's missed opportunity and information being displayed as well. You know the AWP was here, so maybe you put down that smoke. It's kind of a smoke screen. You go back towards a different position, which is exactly what SDY is looking to do. Mi-au dat două molotove și un flash. Mamă, stau 3, nu. Stau 3 A și ăștia cred că o să termine B. Occupied for a moment, and now NaVi have stacked 3 players in this position. They've even left B to the sole devices of Ima. Sure, he's got nades, but this should be a trade down in dark. Getting a double kill here is not easy. He's alone. He's got to nail it, and he's dead immediately. Demka set up by Krasnal on that jump peak. Alexi takes an extra second on the util, and that might betray NaVi. Simple and Bit with a killer piece. Leave it even. Simple set up, but the bomb is thrown in. Misses his chance on the wall bang. It's Bit from Dark trying to deliver. Only one kill from him. It's got to be Simple in the clutch. Just Krasnal left to beat and nu se poate! Ce s-a întâmplat, Doamne? NaVi have got him switched online, and with that 1v2 going his way, NaVi tie up the game at 12-all. There's no one better to watch in those clutches. Just that little step back as well, pulling further from the angle. He knows Krasnal's going to come hunting. He knows he's never going to. Ce s-a întâmplat, Doamne ferească Dumnezeu, părea gata runda, am și încazi. He forces Krasnal to swing, and he hits that shot every day of the week. Mamă, ce bully și ai să moară, Jana, ești nebun. Double pick și acum alea săritele, a făcut pick în același timp. Ce șanse, ești nebun. A fost wrong read aici oricum, total. A fost wrong read total aici. Ima caught for nothing on that jump, and Alexi playing with nades, and still NaVi find a way. That's back-to-back impossible rounds won by NaVi. Exactly. They bend, but they don't break. NaVi should have been dead and out already. Now 2 rounds in a row in a post-plan situation against them, and MONTE are not able to convert. This is going to hurt massively
We're looking at a 12-12 scoreline with Monte probably full of Bravo. regrets right now, of doubts. Why are we not converting these rounds? We've been given the opening kill twice, in fact, and Bravo. Bun. I cannot believe we're looking at 12-12. Now they get to farm. Vai. Pick up a freebie. E hartă, bă, nu pot să In a cred. goodie bag. Take it Yeah, home. I think if anything at this point you don't want this round to be any more expensive than it already is, right? It's just no the one's one got kill, handle. but it's like don't risk any more resources here. You want to try and keep this clean. NaVi need money with how these last few rounds have gone, coming down to a simple 1v2 in the last round before Vedeți cum verifică bit toate timingurile. Verifică boost, să nu-i treacă la timing cât a dat smoke, după verifică din heaven. Oh. It's looking pretty good for that to be the case, but Waro is complicating matters. He knows that Bit is here somewhere. Gonna go looking for him up in the heavens. It's not giving this up for free. Dar nu-i faci nimic Valera, mă. Valera, bă, cât de bine joacă Bit ăsta singur pe site, rege sau mor. Incredibil. Are 6 din 6 email la 2. Nu, n-are, cred că n-are 6 din 6 la opening, cred. Dar are 6 opening-uri, clar, dar nu cred că a mai avut un duel cu Voro când l-a omorât cu Polarul. These last few rounds. And now we're really entering the twilight zone. Ce ai, mă, Bit, ancoră, altceva, ești nebun, jur. It's one thing to ride a high, it's one thing to have momentum with you and play heads up Counter-Strike and be in your face and you let loose demons like Demka, you let Waro find opening kills. We know they can do it. They've done it in multiple different occasions. But now they have squandered two clear opportunities towards the tail end of map 1, having NaVi in the ropes, and they know Ce rol are Bit, ancoră. and there's no way Ancoră, uneori entry, dar ce nu neapărat. Mostly entry e Mihai. E mea entry pe mare parte din timp. Deci arată pe mine, nu vedeți mă că doar în stânga vorbește mereu e. L-a certat, de ce? În runda asta n-a cred că l-a certat, sau nici n-a murit runda asta, ce să-l certe. Poate doar i-a zis ceva, gen să aibă în vedere ceva, nu știu. Nu cred că pentru runda asta, că runda asta l-a omorât pe ăla, lăsam de acolo, aia e. I'm doubting as well, but that's how it always begins. Agresiv Don't flash aici. get ahead of yourself, NaVi. Bit close main. They could line up here. They've got to be awfully careful. Molly forces him to fall back a little bit, but he realizes he still has room behind the red. Flash is good. Bit's dead, surely, but he escapes with his life, and support comes from Simple. Now AWPing on the A side for a change. This is the right time to do it, but Monte don't seem convinced. Walk out mid for some Young. And now he's got teammates joining him. That bomb even in tow on the back of Waro 2K. Wow, atenție la mid aggression-ul ăsta, bă. Tiptoeing out into middle, and some Young could get rewarded for all this patience. Oh god, he just looks away. He just looks away. Bit will get spammed out in response. Bro with a crazy trade in middle. 4v4. Asta e joacă. Pressure is on now. Monte, are they going to crumble or are they up to the task? Out through main. Simple gets rid of Kraz now. They're splitting this through the camera. Simple can't keep his eye on both these spots. Surely one more from Simple's AWP. They're planting the bomb. He's still nu pot să cred! Simple, last man to find. It's Waro 2K up into the heavens now. Bravo, and Alexi deals with him jumping. Ce le faci, bă? A avut mare bulan aici, că la flash a stat în colț și l-a plantat și nu l-a văzut sau nu știu, nu mai contează, e perfect. L-a plantat lângă el acolo, incredibil ce se întâmplă. Ferească Dumnezeu. Bă, mă zici că mă uit la eroi cu Gamer Legion, numai runde de-astea strânse, așa, incredibil. Bravo, băi, Costică! I'm trying to understand that plan from Waro 2K. I mean, there was 17 seconds on the clock. There was ample time to trade Simple, ample time to clear that side before he commits to the plant. Maybe a little bit of miscommunication. Maybe someone said Simple went back towards CT spawn. Yeah. Mamă, Simple și Bit sunt singurii care au venit și așa mai cât de cât. În rest, Alexi, Bit și chiar și Gel. Multe momente în care au primit outplay. Mi se pare un pic stil arta lui NaVi, jur. Un pic stil. Știu că pare că nu așa, dar au furat niște runde wow. Au fost bun Monte până acum pe arta asta și încă nu e gata. I mean, dude, what's been really reassuring here for NaVi, it's Simple and this duo who have been burned by Monte back in Paris, the duo who kind of have
the point to prove in this matchup are the ones delivering for NaVi, and that's exactly what you want to see. One of the few favorites who haven't been upset so far in this tournament, right? Sure, NaVi are a new team. We're still undecided where they rate, where they rank, but holding it together against rosters that, you know, have caused upsets like Eternal Fire. E bine, acum a luat info și a dat seama că nu sunt spre B, se duc. Ah, dar de ce se duce Simple B? Au ăștia molo pentru poziția asta, cred. Ba da, s-a rotit, bravo Simple. Bravo. Hai, 3-2. 3-1. Bravo, stai în viață, Simple. Just in time, Young in the 1v3, and he's desperately looking for a route to do this. NaVi are not going to give it to him easily. Tap on the bomb again, but it only brings them closer. They're now in the site with him. Young is surrounded. Not a hope in hell. Desperately looking for that kill to bravo, take the Mihai, scales, bravo. and it's never provided. NaVi do not give him a clean fight. Este, bă! Hai că încă una, că e bine să le ia harta. E bine să le ia harta, că urmează Miraj. Mersi de follow, Tino, Compot și The Munir. Let's go, boys, let's go. Wow. They had to get players switched online, and they've done that. Both pistols and conversions for MONTE in this map as well, worth keeping in mind. So NaVi have been on the back foot the entire matchup. The first line of defense that did an incredible job here. JL and Bit biding time for Simple to come help them. 3 for 2, you couldn't ask for more. And now a stack up for NaVi, and a full MONTE execute is about to send it. We have 8 players bunched up on that B side. It could all be over in 20 seconds. It's so desperate. It's all MONTE have, throwing himself through the smoke. Just trying to run right. Alexi Ce ghinion, uite ce viață au, nu pot să cred. Nu moară gel pe toți. V-am zis că eu moară pe toți. V-am zis că eu moară pe toți. Mamă, n-a avut o startă Mihai. Stai, n-are nimic. A avut multe entry. Mamă, și acum trebuia să-l moare pe ăsta. A luat play și l-a lăsat unul în viață și erau toți secați, au curat toți. Dacă trecea de ăsta, restul au intrat full prin smoke. I-a omorat pe toți când ieșea prin smoke pe rest. N-are nimic oricum. Nu cred că le-a asta niciodată. Bravo, bă, ce hartă bună, bă! Mamă, de la 6-3, ce hartă bună, let's go! Doamne! Bravo, băi! Încă una și mâine best of 5. Hai, încă una și mâine best of 5. Ce hartă, bă! Bun, au știut bine rău MONTE, ești nebun, dar și NaVi buni. Și NaVi buni. Și NaVi buni, degeaba. Și MONTE bun, dar și NaVi buni. Bun, urmează Miraj, a doua hartă, chat. A doua hartă Miraj. Mamă, ferească Dumnezeu. Auzi, a fost ultimul, dar a avut alt de bine. Am avut ăștia de la sfârșit acum. Bici gel, că i-au spart, dar nu e rău. Au știut bine MONTE, ești nebun. Au știut bine overall. Uite și tot, gen, au pierdut harta, dar gen toți au avut aproape toți KD pozitiv, gen, că chiar au jucat bine, adică mi s-a părut că au avut upper hand-ul aproape tot meciul și au furat NaVi niște runde. Nu știu cum, posibil, dar... Ia stăm așa un pic, că chiar nu ne-am uitat la update-ul ăla de la Counter. Asta este, n-are nimic. Da, s-a pus harta, cred că i-a scăzut. Avea 1.15 pe eventul ăsta și acum are 1.11, cred că s-a pus harta. 0.85, nu erau aici, mă, având în vedere ce s-a întâmplat. A avut mai mult un pic ca Alexi și foarte puțin față de gel, deși e diferență de 9 fraguri. Chiar a avut fraguri importante, Mihai. Putea să facă mult mai multe aici, de bun, a avut... Dar n-are nimic. A avut impact 1.23, ești nebun. Gen, a avut impact mai mare ca toți în afară de gel, care probabil a avut impactul ăsta mare că a luat acum ultima rundă. De fapt nu. Uite, a avut impact mare rău. Și-a făcut treaba, aia e, rating-ul VB. Fix the case when grenade sound were missing in the... Asta e update-ul de aseară, nu? Fix the case where grenade sound were missing when exploding in air. Added separate sounds for grenade landing in versus out of the playable area. Fix the case where both terrorists in a wingman match would appear to have the bomb. Various bug fixes for the Vulcan renderer. Updated Phoenix Soldier icon to reflect the rest in balaclava. Ce e asta, mă, balaclava? Ești nebun?
Fix the rendering issue in the name tag inspect panel. Disallowed binding toggle console to mouse 1 since it was preventing normal menu interaction. Deci gata, nu mai aveți problema să vă binduiți mouse 1 pe consolă. S-a rezolvat asta, nu mai puteți să puneți pe mouse 1 consola. There is bug fixes and tweaks to weapon finishes and stickers. Ca gule e balaclava asta? Ok, lol. Super, bun. Various bug fixes and tweaks to weapon finishes and stickers. Iar au făcut asta, mă, să mă arăjena că și pe 28 la fel au făcut. Ce am mai modificat? Am mai modificat ceva arme? Ce arme am modificat chat? Fix the case where surrender votes would incorrectly fail. Ok, animation. Fix the case where foot pinning was active. Să nu. Asta. Pinning. Cred că nu apăreau bine, nu cred că apăreau bine picioarele, a? S-a plâns Eliș pe Twitter că nu-ți dai seama când bubuie în aer. Da, și mai e o problemă acum mare de care s-a plâns Tico, că dacă dai nade, îți dai seama mereu dacă i-ai dat damage. Gen, se aude super bine că i-ai dat damage. Facem 4000 de like-uri pentru 10 gifted members. Auziți, mă, chat? Dacă facem 4000 de like-uri, pleacă 10 gifted members. Eu zic că găsim 800 de persoane care n-au dat like până acum, a? Având în vedere că au mai intrat, au mai ieșit oameni. Merge? A avut 6 dueluri câștigate și 7 pierdute opening. Bine. 6 câștigate, bine. Auziți chat? La 4000 de like-uri pleacă mare... Pleacă 10 gifted. Yeah. Various bug fixes and tweaks to ancient. Ok, fair. Player who launched the game. Au băgat ceva pentru China. Au dat drumul la joc pentru chinezi, mă, sau ce? Who launched the game in China have previously accepted the Team China subscriber agreement will now get a prompted launch which allows selecting -perfect world or -worldwide mode. Launch prompt can be activated with... ok, deci poate să joace... Poate să fie chinezii la fel? De ce spamați, mă, chat? Eu în general nu prea dau like fiindcă am playlist de muzică pe videoclipurile în care dau like. Bă, frate, există Spotify, există YouTube Music. Am în 2023. Bun. Community Dedicated Server, uite, au dat drumul la Community Server. Am dat și noi drumul la Respawn, dar momentan încă nu e pus pe DNS. Dar cred că mâine cel târziu merge demo.jaxy.tv și încercăm să vedem ce putem să facem, că momentan nu prea te lasă să faci prea multe la server, e cam derby un pic. Să facem modurile alea și toate chestiile astea. Deci na, vom vedea cum merg lucrurile. Fix missing win lost MVP music în casual. Astea-s de oricum. Da, până e bine că bag update-uri în fiecare zi. Chiar e bine să mor. Chiar e bine că bag update-uri în fiecare zi. Let's go. Costica cât a avut, 1.40. Mamă, uite, Costica a avut doar 1.11, ești nebun. La plus 6, vezi că ușor ești nebun. Mamă, Voro, bine rău, Voro. Voro, dăm că bun rău de tot. Să vedem acum Mirajul ăsta, ce au Monte pe Miraj, ce joacă pe Miraj Monte. 47 din 19 hărți, cam Macau, așa. Dar au jucat doar la tier 2, i-au bătut pe Heroic la tier 1. Recent oarecum, bine. Mamă, au bătut Spirit de 2 ori la 7 și la 3 runde. Bătut pe Selva, pe Prisi. Uite, cu Heroic văd că au stil bun de tier 1. Cu Heroic o dau cod la cod pe Miraj, aparent. Pe Eternal Fire una și cu una, i-au pierdut cu Furia, pierdut cu Bune. Bună, e bine. Mi-a trimis pe Instagram. Păi mi-a trimis și eu o poză cu mine și Mbappe. Forță. E de pus pe Instagram asta direct. Nu era oricum, nu era. Bă, deci marți pleacă videoclip cu toate setările pentru așa, de setările de optimizare în Windows, setările de optimizare pentru Nvidia Control Panel, setări pentru calculator bun, pentru calculator slab, da, entry level, setări audio și setări de țintă. Și vă învăț cum să vă faceți ținta, cum să vă faceți toate chestiile astea. Deci toate lucrurile astea sunt în videoclipul care apare marți. E un clip care o să aibă 15, 16, 17 minute și în care o să învățați o grămadă de chestii și gen o să sper să faceți lucrurile pe care vi le-am pus acolo. Și să vă explic fiecare setare în parte sau ceva. Și de acum când o să întrebe lumea de setări, punem direct semn exclamării setări care o să trimită la clip. Dar marți apare. Le-am filmat pe toate astea, mi-am făcut research necesar înainte 2 ore, m-am putea să văd care e treaba peste tot. Am testat, am făcut tot. Na. Dar dacă aveți bug-uri, e un joc care a apărut de 3 zile, teoretic.
Deci ok. Te pop, Cipriane, mersi frumos de 5 gifted. Vipași, am încercat să strimi bro ăla, dar o să văd dacă o să strimi cuțitul, dar am încercat, dar n-a mers. Că aveai ăla 3 link-ul pe privat. Era 3 link-ul pe privat. Să faci playlist nou, o să fac un playlist nou, da, cu tips and tricks, o să fac. O să încerc să mai filmez un clip. O să încerc să mai filmez mâine un clip înainte de finală sau două. Depinde, că în seara asta o să ieși un oraș și să văd cum ajung. Dacă mă trezesc mâine înainte de 12, poate reușesc să filmez chiar 2 clipuri, că aș vrea să filmez 2 clipuri. Ca să am 3 clipuri pentru când plec. Pe lângă live-urile pe care le fac, să aveți acolo chestii. Nu cred că ne uităm la Ens cu mouse, sincer chat. Nu cred că ne uităm la Ens cu mouse, pentru că dacă începe ăsta o să termine la 12 noapte și o să trească să plec. Și nu vreau să mă uit doar la o hartă. Mai ales că dacă bat NaVi, mâine avem best of 5 de la 5, care best of 5 se știe, la Pro League ține best of 5 ăsta minim. Deci avem mâine, o să ne uităm mâine mult pe live, că tot așa intru înainte cu o oră, ne jucăm un match. Avem timp de toate. Bine ați venit Doc, Fulgerica, Radur, Rad Focil și Q Andrei. O să modific și alertele să se vadă bine, bine? Păi da, mi-a făcut el ofertă pe Steam, dar nu știu că e el sau e altă persoană. Problema la meciurile proastele mei care cast mic. Păi da, mă, dar el joacă foarte mult singur. Dacă cel ține aici pe Anubis, el e cam solo, așa, nu prea are cine să-i dea trade. Înțelegi că el când se bate la B acolo, foarte greu să-i dea cineva trade. Și dacă îl omoară unul, se bagă imediat pe perete, e greu să primească trade. Când se bagă ea peste el, dacă îl omoară iar, nu poate să-i dea nimeni trade. De-aia are castul mic, gen, că nu are cum să-i dea trade, că asta e poziția lui, na. De ce nu mai e la Gamer Legion? Că l-au dat afară, nu știu de ce. Poate nu era un nigălă suficient de bun. L-au adus pe Snacks. Snacks 30 years old, IGL. Jax cu reclamă ascunsă la păcănele, are coroane la alerte. Băi frate, băi. Apasă pe aia cu e-mail mediocru în cazul care n-ai ce să citești pe hârtă, oamenii sunt proști. Chiar genul oamenii care păstrează pe hârtă chiar au probleme în mare parte și gen sunt troll sau sunt ăștia care pariază și chestii, adică nu ai de ce să... Nu să vedem dacă o să fie mediocru Mihai după ce poți să aibă și el măcar un an la tier 1 să vedem cum o să joace. Momentan după 3 luni de zile eu zic că e ok, evenimentul ăsta are rating 19 overall, eu zic că nu poți să te superi pe el. Până acum la ce a jucat în această echipă NaVi. Da, adică da, n-a jucat grozav harta asta, dar overall în acest concurs, să nu uităm, meciuri bune cu Eternal Fire, da, meciuri bune cu FaZe și cu Apex a fost ok, cu Cyclone la fel a fost bine. Aici cu Vitality au cam spart Vitality, da, maluco. Furia iar a jucat bine cu Furia, mai puțin prima hartă. Overall, din ce în ce mai bine. Păi oamenii iau apărarea pe thread, dar nu contează, frate, nu trebuie să citiți acolo, că eu personal când citesc aberații de astea de la oameni care nu se pricep la joc, gen, mă enervez, ești de bun, că îmi dau seama că oamenii ăia vorbesc așa, ești de bun, sunt exact cum vorbesc, cum aș... Mai rău decât aș vorbi de fotbal, că eu de bine de rău am practicat fotbal și înțeleg ce înseamnă performanță sau ceva, că am mai vorbit cu fotbaliști, mai am niște insider-uri așa, mai am niște persoane în anturaș care știu fotbal, care au legătură cu fotbaliști și mai mi explică una alta, dar e full necunoscută de cauză la mare parte din băieții ăștia, dar hai, n-are nimic. Fiecare om poate să aibă o părere, nu? A schimbat cum arată Damascus stilul? Ok, la început meciul, e bine. Da, nu, bă, repet, bă frate, nu mă înțelegeți greșit. Sunt pe HLTV. Deci am cont, nu știu că mi-e și arată de când am cont pe HLTV. De când am cont, frate, pe HLTV. Sign up. Bă frate, 28/8/2009, mă credeți că n-am citit mai mult de 10 thread-uri de-astea? Uitați-vă și voi. Gen, astea sunt posturile mele, gen. Deci este singurele mele comentarii. Cum I don't make the difference la MBK vs Neck Please. Da? La troll, full troll, adică pana mea. Uite aici cu All-Stars, că jucam la All-Stars la 1.6. Da, posturi, vei greu de tot, ești nebun, nu? N-ai ce să faci, uite, 6 comentarii ca idee, să nu credeți că... N-ai ce să scrii, n-ai ce, oamenii sunt o specie rară de oameni, da. Dar dacă se observă că îl simți slab, e ceva normal, doar că nu v-ați dat voi seama până acum. De fiecare dată se întâmplă asta, când un adversar îl numești mai prost, normal că joci în poziția mai mult. Dar poziția pe care o are el,
e oricum o poziție în care se joacă foarte des, adică a zis că și NaVi insistau foarte mult acolo, are GL tot felul de combo-uri de nade prin care ocupă zona aia, deci nu vă gândiți că e o chestie că neapărat, poziția în care stă el mereu trebuie să, e o poziție importantă pe care tu trebuie să o ai, e și greu de ținut acolo, e o poziție dificilă, dar asta nu scuză cu nimic. Se va oferi suport Linux pentru comunitate, source voi realiza un server de Halloween, Crăciun, depinde de vreme, Bulia Join, ce server public? Oamenii de pe hâlătăvă sunt o specie rară de oameni, jur. Sunt o specie foarte rară. Uite, se referă că gen toți jucătorii nu mai există agenți special pentru fiecare hartă. Mai bine ești nebun, obișnuim cu un singur agent. Now it's official, Scream will be forever the best headshot machine of CSGO. Oh, bit 64%, atenție. Aia este machine, dar și cel mai overrated player, Samarjana. No, mai overrated Xantares. Mint. Măcar are top 20 de 2 ori. A fost ok în primii 4 ani așa ai jocului. 4-5 ani. Hai tu ce ai cu screen? Bă frate, e foarte overrated, ești nebun, nu mai zici că a fost Dumnezeu jocului. A prins de 2 ori top 20 ca o grămadă de jucători pe care dacă vi zic nici știți că au prins top 20, ești nebun, și care au avut un achievement într-o perioadă în care Cantor era mult mai competitiv decât era când abuza Scream. Crouch pick-urile alea pe care le făcea, se punea în crouch, se ridica și omora pe aia, ești nebun, sau făcea adă. Era jocul, te jucai pe skateboard la început. Kenny e mai overrated? Nu, Kenny are și Major. Kenny are și Major, nu e mai overrated. Pe lângă care 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, omul a fost cel mai bun sniper din lume, nu se numește overrated. Overrated, da, ultimii ani într-adevăr, jale, îți dai seama, nu mai avea motivație, dar uite ce a câștigat aici, Major MVP, Major Winner, n-ai cum să zici că e overrated. A fost în ultimii ani overrated, că na, dacă e legendă e ca și cum aici de Pașa că e overrated, acum e overrated, dar a făcut și el ceva la viața, uite câte evenimente are câștigat, n-ai ce să-i zici. Că nu mai e de mult printre cei mai buni sniper, asta clar, ce ai? Asta clar, asta clar. Asta clar, da. Nu poți să zici că e overrated, că a fost cel mai bun sniper atâția ani la rând. Dar n-a fost la fel de muncitor. Cum a fost, adică uite ce perioadă a fost și la Falcon, uite și la G2, gen evenimente slabe pentru un sniper. 0.98, 1, 0.90, 1, 0.90, sunt slabe astea pentru un sniper. Adică chiar sunt slabe. Că nu era muncitor, nu făcea anti-stra, nu alea, uite, la început la G2 nu era așa rău. Vezi, la început. Dar era perioada asta, când abia se trecuse la rating 2016-2017, când se trecuse la rating 2.0, știi? Da, e... Ce vrei, spre final după, uite, știi? Nu mai mergea treaba. A jucat și la Falcon, s-a fost o perioadă în care vezi și revenise oarecum și juca în ce mai bine, dar... E greu, mă, e greu, că se joacă oameni în continue, n-ai ce să faci. Din cauza lui și la nerf polarul? Da, lui și a lui GW, că amândoi erau foarte agresivi. Și aia și GW a avut o parte din nerf. Dar mă rog, bă, oricum își lua nerf, indiferent ce se întâmplă aia. Începe meciul, bă? Da, începe meciul, hai că ne mutăm. Era OP polar în multe moduri la început. Dar n-ai cum să numești ceva. La sfârșit, dar nu mai avea nivel, îți dai seama. Când o să rezolvi workshop, nu știu. Când o să bage ea, o să se bagă în fiecare zi. S-a întors Nax în zona competitivă, s-a întors la tier 1, el a jucat mereu competitiv, a fost mereu la tier 2 acolo. Mereu. Nu cred că a plecat, a dispărut prea mult sau nu știu că a avut prea multe săptămâni în afara top 100. W era toxic, nu știu. Vedeți, mi spart toți toxici. Și danezii, nu știu. Suferă așa mult de rău de tot, de zici că sunt, să moară Jana, minim cea mai superioară țară, zici că de la ei pleacă tot intelectul să moară, nu știu. Toți așa, cel puțin față de români, nu te înțelegi, zici că de acolo ei mănâncă aur, ești de bun așa, zici că ei toți mănâncă aur, stau pe aur, nu te înțelegi că ei sunt la un nivel total superior. Care e overrated? Bă, în general streamerii au tendința de a fi overrated, frate, pentru că sunt foarte populari și de seama lumea vorbește foarte mult despre ei. Are jucat bine, nu știu, mi s-a părut niciodată un jucător rău.
Mai ales că uneori era, adică n-avea nici neapărat poziție de superstar. Păi stai, că Snack s-a jucat și la Letascu cu Blitz și cu Sound în echipă internațională, nu e problemă de engleză la ele. Știți vorbească engleză, s-a jucat cu la Letascu un an de zile aproape cu Blitz și cu Sound. Sau nu chiar un an, 6-7 luni, 8 luni. Păi, da, dar overhype-ul ăla duce în overrating, gen, la modul overrated. Nu neapărat overhype, că hype înseamnă că se uită foarte multe lume la aici, ceea ce nu mi se pare că e cazul. Adică mi se pare că dă drumul Simple acum și are mai mulți oameni ca Simple sau ca oameni care sunt pro, adică cumva, na. Mi se pare doar că lumea adică lumea și aduce aminte de Stewie că făcea el play-urile alea pe publice, gen, știi, și se mai băga prin smoke-uri și făcea asta și la oficiale, nu mă înțeles greșit, a avut o perioadă foarte bună și a deschis drumul multora, gen, că a fost primul rookie de ăsta care a venit direct la echipă, s-a acomodat, a propus un stil, a avut impactul lui pe care l-a avut Stewie. Dar lumea și aduce aminte doar de momentele alea. N-a avut doar momentele alea. Or can NaVi complete the dream run? Grand finals away. Mi-am văzut sniper simplu, știi, pe Zivu. Dar la CS2 o să fie derby, că Zivu e mai tânăr un pic. Optic, bro, eu nu prea mă joc pe servere publice, nu vreau să sper pe mine, dar nu prea mă joc pe servere publice. To be honest, adică nu, eu doar respawn și atâta. Respawn și cam atâta mă joc pe servere publice. Au pierdut NaVi vreo hartă la turneul ăsta, nu? Ceea ce e tare, ești nebun. Mamă, adevărat, n-au pierdut harta NaVi, nu mai suferiți. Adevărat, nu mai suferiți că n-au pierdut hartă. Băi, ce la 4 Frustrating way to lose the first man, and NaVi are so split they can't do anything about this player right now. He could be anywhere, and in fact he is flanking the apps. L-a văzut moare? On the A side, JL trying to get out, Bit gets his pick out in the window, and Bro has to reset to mid or A, because this looks like NaVi are going to waterfall out into this bomb site. JL's managed to creep his way up. The bomb's been dropped down bottom mid. This is a mess right now. This is just a death match for NaVi, and they've got to win some fights right here, right now. It's not going to happen. N-am înțeles nimic de runda asta de pistoale. N-am înțeles nimic de runda asta de pistoale. Nimic. Ce au făcut ăștia runda asta de pistoale, ferească Dumnezeu. Au luat ăștia 3 runde din 3 de pistoale, nu? Device e locul 2 după Simple? No. Hai cum se... Bă, terminați-vă un pic. Cred că nu realizați că de aproape e Zivu de Simple. Dacă Zivu avea 2 ani în plus de jucat, având în vedere că a luat doar locul 1 și locul 2 mondial, era GOAT, ești nebun. Calmați-vă. With some of the communication issues still present for NaVi, you know, that can prove to be a problem. Repet, vorbim de un jucător care are doar locul 2 și locul 1 în 5 ani, 6 ani de când e pro. Și are de 3 ori locul 1 mondial. Device n-a luat niciodată locul 1 mondial. E un sniper foarte bun, dar nu e top 2. First fight's going to be on Waro in top mid. I've seen him Bun with the negru ăsta. MP9. Mamă, l-a băgat în bucan lui, bă. EMA in a bad way at the end of that. So NaVi just going to go back, try and set up these pistols to do something bit and simple with them. They're two big-time players for NaVi on that last Fall în map. top 5. Bro has missed his timing on the crawl out through lower. Acolo, nu știu cine e al 5-lea la sniper după Kenny, Device, Zivu, Simple, nu știu cine ar fi. Guardian, Fallen, nu din ei, nu-mi dau seama. Așa, obiectiv vorbind, care... Nu, ai în capii meu, vreau să... Dacă mai moară unul acum, e perfect. And his teammate over towards A should be able to keep this clean, but Simple lands another blinder. 15 seconds as they try cross in with the bomb. No more for Simple. Nice, oricum e bine, două arme la fuleco e lux, ce ai? Două arme la fuleco e lux. W nu. Sau... Și Rocadian n-au major. Și de fapt nici Guardian n-are major. E teoretic ar fi mai sus Fallen.
back on Anubis as well, so Scutabil. they were off to hot starts on both halves. O să fac, cred că, un clip cu toți top 10 jucători, dacă vreți. În opinia mea, dacă vreți. Middle aggression a lot faster here from NaVi. Same could be said for Monte though, who play it quick down through dark. 2 players pushed, and Bit's not ready for that. Young secures the opening kill, and now him and Krasnal able to just fall back, go through the motions in the apartments, drop a deep smoke before they leave. They're out of there. There's no chance at the trade here over towards B for NaVi. Seen a lot, but they haven't had a kill offered up, and Ema walks into an off angle from Bro, almost oversteps it. Boost up could be a problem. Simple can just flick up to that headshot angle, but he can't find the connecting shot. Bro goes back for more. That's greedy, but he has an appetite. 3 kills from the Dane, and JL Bine joacă Monte, bă. What's he even meant to do here? Has a 1v1 onto this first fight, but not even looking. Ce bine joacă, bă. Iar au început Monte, bă, la fel de bine. Doamne, doamne, Everyone dies for NaVi, a flawless round. Nu face și Mihai un străi? Păi s-au gândit că nu-l știu mă acolo, nu se așteptau să fie ăla, gen. L-a văzut pe Lancon că a trecut și au zis că dacă a trecut pe Lancon înseamnă că nu ne știu în short și vreau să se bage pe shift. Înțelegi? Ținea bine ăsta în off-angle, ce vrei? L-am unul și pe Simple care îl ținea, adică n-ai... Trebuie să înțelegeți că joacă Mihai bine, joacă și ăștia bine. Și uneori joacă alții mai bine. Bravo, Alexi, bun. On the cat jump quickly as Alexi B storms out middle with a Tech 9. He makes it to Con as well. He knows Samdayung is here. Oh dear, this could go very wrong for Samdayung. Alexi's patience. Unless Krasnal clears him from cat, seems unlikely. Alexi just goes for it, sending through the smoke. No. Still dies to Samdayung, not Demka, who falls off stairs, calling for help, and support is there. Monte come in swinging and throwing fists. Another kill from Samdayung. 3-on-3. NaVi in the bottom side, but they won't make it much further with Bro back in spawn. Park gets denied. Haide, mă, nice try. Haide, bă, Alexi, bă. I don't know. Just spam the Tech 9, bro. You know, it felt like he was trying to be Păi și să dai câștiga fight-ul ăsta aici. Dacă te apucă unul să tragă, dacă se apucă unul în CS2 de tine, nu mai scapi din glanțele lui. Deci au început tot Monte pe CT pentru că harta trecută a fost aleasă de Monte, iar NaVi au ales să înceapă Terror. Iar asta e harta aleasă de NaVi și Monte au început să înceapă CT. Pe Anubis, B-side-ul e mai avantajat. Pe Mirage, CT-ul e mai avantajat. Not uncharted waters for NaVi though. They've been here before and they've managed to recover. So let's see what the captain of Alexi's cooked up here on this T side. Got a bit of a B walk. Unde joacă CSGO, a început turneul ăsta la începutul lunii trecute. Și asta e semifinală și nu mai au cum să schimbe acum. După turneul ăsta să joace CS2. Bun. In the open, it's a disaster. Bro falls after a kill as well. So NaVi have well and truly opened the B site. They've lost players in the process though. Ema on an important lurk, tries to keep the spray going, but as long as he lives, there's no way Monte can win this round. They've come hunting for him, throwing themselves out of window. Nice try. And even though Waro hits the kill, I don't know if there's time for this round. With no kit, NaVi have no reason to send a fight his way. Yeah, I think that was maybe even, you know, Simple calling at the start of the round that he wants to go B with the AWP, knowing that Waro sometimes goes for that deep peek like we've seen, trying to take B apps control and doesn't really pan out. Runda aia de la Eco de... nice, sweet. Runda aia la Eco de au omorât 2-3 oameni a fost important acum, că le-au mai scos la ăștia arme. Dacă omorau acum și AWP-ul era tank. Dar așa o să mai aveți ăștia bani. Dacă scoteau acum AWP-ul era talent. Fast trade and round pretty much over there. That's also a sick jump as well for those who don't know. Nu poți să scrie cu email la membrii? Hai să văd. Dacă e băiatul ăsta acasă să-mi facă sticker. S-ar putea poți să-mi faci și mie niște stickere cu email, dacă ai timp, te rog. Bă, așa, nu mai dona și nu mai îmi trimite trade-uri, că până nu-mi trimite extra link-ul să știu 100% că vine de la tine, poți să donezi oricine numele tău cu orice trade link. Am mai pățit de-astea, gen să trimiți skin-uri la altcineva care să dea drept altcineva, așteaptă și tu ai răbdare. Că dacă îți făceai trading-ul din prima, primeai deja item. Mai ai răbdare acum dacă nu ți-ai setat bine ăla. Mai așteaptă și să termini stream-ul, nu?
Înțeleg că poate e primul cuțit și ești încântat. Chiar te înțeleg, dar ai un pic de răbdare, bine? Că dacă trimit ăsta la un trailing ca Iurea și ajunge cuțitul la tine, ce fac? Eu mi-o țeapă, nu? Că eu trebuie să-ți dau ție un premiu pe care tu l-ai câștigat, nu? Sau nu ai înțeles asta de prima dată când ți-ai zis să nu mai dai trei. Ia uite, iar s-a băgat ăștia pe mid, incredibil. So Monte were never going to feel this like pressure to go peeking into ramp. They've already got Fața bine, rezolvăm după stream. So Simple can wait here till the end of Uite, time. mersi! Bravo, Mihai. EMA has helped out with that kill in mid. Suddenly Waro feeling a little more pressure because his backline's open. Tries to push forward. 2A, bă. Rest of NaVi now walking out at ramp. Mamă, 2A. Holding from default. Know about him inside of the site. Now they've got to deal with him. Demka swinging out on the back of flashes from his teammates. Nails another. JL looking the wrong way. Demka just being annoying, harassing these players at ramp, constantly switching up positions. NaVi, they try to go back, but there's not really time to go anywhere else here. They've just got to follow through with this play. The kill in mid, if anything, tempts them to try their hand at the round, but with 15 seconds, they've got to be flawless on the approach here. Yeah, two players in position. There's no way NaVi can win this. They have to clear this balcony spot instantly. Demka almost gets caught on the ladder. He will get traded after one, and the bottom loses no time. Waro won't give the kill. Alexi says trăgea Mihailul ăla sus, poate o să facă trade la asta, dar nu se aștepta să fie acolo. Awkward one for NaVi. Felt like they did want to reset B, and maybe they doubted it after a couple of seconds, and they just had to recommit, even though EMA gets the kill. Monte did the same. They peeled back for 1 second, then they decided, no, we just have to stick with our guns, believe that NaVi haven't made that rotation. I think they wanted to go A, but realize they haven't made pretty much any noise on the map, so Alexi goes back to smoke window for EMA to come up underground. That's when he gets the kill, though, so his position is known. He wants to relocate. That prolongs everything, and in the end, NaVi runs out of time to adjust. Oh, that spray, it's too high. If EMA shoots lower, he gets the kill. There's nowhere to go. Trapped by a Molotov, he should be dead. It's clear. He should be dead. They saw him. They know he's here. I can't believe... Is he going to get out? Somdayoung's out. Somdayoung survived. He survived that. What? Nade's in the top mid, and now Demka's even pushing, trying to get more from this. Don't know. So NaVi get their 5v4, not the kill they were actually looking for, but they still get it over in mid. And it costs so much low as well. So yeah, it's în vedere că trebuie să aibă grijă la update-ul și power, cred că trebuie să mai așteptăm pentru operațiune. Bă, probabil lucrează mult la optimizarea jocului acum, dar la optimizarea jocului fără, dar operațiunea e o chestie de content pentru jucătorii casual mai mult, nu neapărat pentru jucătorii pro. Faptul că aruncă o operațiune n-ar trebui neapărat să... Dar nu cred că o să facă asta acum, sincer. Cred că o să o lanseze un pic mai încolo. Mai ales că s-ar putea să schimbe și o hartă și atunci... Ar fi bine dacă bagă o hartă nouă, să o bage de la începutul jocului cumva, știi? Bravo, simplu. That's a spam from CLANUL through smoke, but it's one that NaVi won't worry about. It's going to send them into B, into the AWP at the back of the site. Waro does have a shot in this round. Somdayoung starts running on the flank. He's trying to pick up a little bit more pace. Waro is even repositioning back out of market, actually conceding some of this site control, but he just saw the bomb on short. Gonna try and flash its way in. It's only the leg. Mamă, uite-l pe la short, ce timing. O să moară, cred, da? A pus bomba măcar, bun. Right as he plugs in the numbers, but still that gives way to a 3-on-3. Suddenly Monte want to give this round a go. Nade on a simple, but not enough to bring him down low. Molly at short slows Somdayoung down. Try to get out the window, and that's where Alexi lays down the pain, stops this retake. Waro 2K can't find anything on this angle, and they're even trying to get Bravo, băi, Alexi, excelent. Mamă, GL 060 ADR, haide băi, GL-ule, dă-i drumul la brațe. Și Ghinion a avut acum, i-a dat la leg full blind și i-a dat și molo după. That was kind of strange from Waro in that round. Jaxy, dacă vreau să fac calculator, merge RTX 2020 pentru CS2. Bă, frate, cum adică RTX 2020? Bă! Nu pot să cred, punem pin la mesajul ăsta, nu se poate. Eu am zis RTX 2020. Vreau că Dumnezeu. Yeah, for a second, Monte almost rotated out of B as well, so bit of a miscom or misunderstanding of that round. NaVi will take it every step of the way. They convert a clean post plant.
RTX 2000. His first timeout is forced. Emo looking more comfortable. Are rost în 4023. Very slow start to the series. Hai să feriți că ia deja RTX 2024. RTX Corona version adevărat. Păi nu mă, că vreau să fac... Nu cred că a zis mă anul în care a fost lansată. Cred că a vrut să zică 2060, mă, și a greșit, dar... Deci tu acolo ce vrei, zici că l-am înjurat, auzi, mă, trebuie să mai râdești de greșeală. Deci dacă zic un cuvânt greșit, imediat mă spamați cu greșeală. Mai râdește ca și cum mai poate să iasă băiatul din casă. Dar e chiar amuzant că a zis 2020, nu știu, s-a făcut funny. Mama, antistratul la bun. Yeah, they even have the info that the AWP's in play. You really wanted that first shot fired to be the killing blow, right? For like a 5v4 start to the round would have been perfect. Because like Janko was saying, this AWP even being in play is a bit of an oddity. And NaVi shouldn't have been ready for it. Now they know, thanks to that shot ringing out from short. And so they might slow down just a tad. They know that that AWP's going to look to reposition, right? Moro's not going to hang around. Up in the window now, he's waiting for a cross. Bravo, băi, Mihai, bă. Misses, Ema gets rid Bravo, of him. băi, Mihai, bă. That AWP lost in the window. And Ema knows with this double, with this room taken and the AWP locked down and under NaVi's control, there shouldn't be a way back in for Monte. Krasnal at the back of the site, 1 kill off the 5-7, but his work in this round is not done yet. Bravo, băi, Mihai, bă, e un pic așa only toți. 1 kill from the Behold. This is NaVi's E acasă că e București, să mă frații, ai busolă pe harta asta. Bravo, doar să-mi dai asta salveze. Bun, hai, they're back, man. Great round for Emo. A dat damage sau nu a dat damage? A little more comfortable here, and he showcases it with a perfect crouch peek, ducks the orb shot, and goes on to find 3 kills in the B-bomb site. NaVi with a third round on this T-half. You think he saw that from Just? Yeah. Harry? Definitely could have done, right? It did have all the makings of a sort of Just peek, just giving him the little a dat damage? A, bine să atunci. Câte runde s-au jucat? 8 runde, 20 ADR, o să aibă, cât o să aibă? 8 runde jucate. Să aibă 2,5 ADR să moară Jana, nu știu dacă îi apare așa, cred că îi apare 2 sau 3 ADR. 2 sau 3 ADR o să-i apară acum, o să vedeți. Someone who was not an issue back on Anubis. Păi nu mare 0 acum, dar în doar următoare să-i apară, ești nebun. Te pup Șeptar, mersi frumos, mare meci pe de București, da. Băi, damage-ul total împărțit la numărul de runde. Nu? Avem damage 20, cât a dat? Dacă a zis că a dat 20 sau a dat 25, dacă a dat 25 are 3. Că e 3 punct ceva, 3 punct. With all the slow starts, right? That's when your opponents can play with a lot of confidence as well because of the economy and them having money in the bank. So being able, so far in 3 halves, for NaVi after a bad start to really regain control fairly quickly, I think speaks to how much they've improved. Mamă, ce le faci, băi, Mihai, bă? Wow. Great shooting from Bit and Ema. Ce le faci, băi, Mihai? O Miraj. At the right time in this series. Again, Monte starts strong, but we've already forgotten about that. Cât avea 2? Mai zis că are 2, că era 2, puțin și au rotunit și la 2. Că na, venea 2,4 și era sub 2,5. Ba nu, era 2,5 fix. 5,40, da. I mean, NaVi are in a very important situation in the game, right? They're at this point where they're kind of they've taken control of the money and they need to keep capitalizing on this. The longer they can keep Monte without, you know, the AWP, think about what Warro's able to do when he has that gun. Think about how many openings this guy finds, how often he tries to. Cum am zis eu, nu înțeleg de ce ne contrazicem. Băiatul ăla spamează 2.4, zici că e ultimul lucru pe care trebuie să-l fac, are un singur target, să spameze că e 2.4, e 2.5, 20 împărțit la anul 2.5. 30 plus pentru IME. Au, nu știu, deja ce bine să recupereze pentru harta trecută. They're looking for 4 in a row, and if they can pick that up, suddenly it's a tie game with money gone. ADR 2 pentru GL. Asta îmi place să văd. Acum are 20 împărțit la 9. Simple again with a spawn going for the B pick, looking for an AWP or an aggressive B apps player. It's just Krasnal jumping. Talking of aggression, it's coming down on the other side.
Monte take ramp, but this won't matter if Navi just exec right now. They have Alexi being Poți scoate unul din Mirage, dar nu poți scoate Mirage din român, logic. causing a bit of a commotion. Jump spots bit. Krasnal uses his util, plays safe, and calls for support. One kill from Bro over on short. This is a round where the individuals have got to shine for Monte, like and they will. Krasnal and Bro, 2 kills between the two of them. So one man remains. It's Ema topping the charts right now for Navi is this guy. But a 1v4 locked out of the round. The odds Mamă, doi sunt low, dacă mai omoară măcar 1-2 acum ar fi bine. Chit că sunt low impact frags, dar contează gen... Nu. Contează damage, conta damage, dar n-are nimic. Monte had no util to slow down that B play. They had nothing to make life too miserable for Navi there. It was fully at the behest of the individuals having to carry that round, and that's what Monte do. Bro, ăsta a jucat bine short până acum, știa câteva dueluri importante acolo. Really did just shut down the B play, because if he falls only getting one, suddenly it's like a 2v4 with the bomb down over towards B, and Navi could try and make something out of that. O, dar de nu e o semifinală muncită rău de tot. De nu vin Navi ăștia constant din spate să mor. Mereu din spate, jur. Muncită rău semifinala asta. The name of the game, though, is consecutive rounds on the CT side, so we'll see. They're a little bit more timid at the start of the round. So ce e Matrix? Nu merge codul? In the mid round for Monte. And as the vibe before the smoke blooms goes for the peak, finds the entry on Ima. Nu cred că nu merge. They killed a fine considering the impact Ima's been having on this T half, and that's very early timing in middle. Go for Con. And these rounds can still get tricky if you don't have information or control. So let's see what Monte decides to do. Do they just play the numbers? They do have Damka in shadow, so that's going to help if any A hit comes through in terms of crossfires. Dacă faci ceva bit aici, ar muta un jucător lejer în altă parte. He's even going to smoke him off. He doesn't want Navi to actually commit, but if they do, they're going into dangerous territory. Simple v Waro scoped up, neither sees the other, and Waro repositions. Even this is dangerous, susceptible to a palace swing. He did spot Simple that time. It's JL yet to frag on ramp. These jump spots are coming in for Waro. He's just trying to keep the eyes on the prize. 25 on the clock here for Navi. They've got to go. Waro scoped up on ramp, and now he's even got support from Sumdai Young. This push is so late for Navi, and they're going into one hell of a crossfire. They can't get through it. Sumdai Young, what a beautiful sequence. On for the ace here. Sumdai Young. An ace round versus Navi. It's got to feel good. It's got to feel great. And he played that perfectly. The reposition. Blastul următoarea calificare se joacă pe CS GO, pentru că nu știu de ce, n-are niciun sens, dar mă rog. Dar EM Sydney, care e peste 2 săptămâni de acum, se joacă pe CS2. Am 0 cu 9. And Waro's now alive as well. And did you know where on Anubis it was Simple and Bit kind of rising to the occasion in this grudge matchup? It's now Sumdai Young really taking matters into his own hands here, with Waro bringing that all back out and finding one of these openers. He's so good at securing Navi and are immediately in hot water to open up this hero gun round. It's been juggled onto Bit now. Deci au ales ăștia Mirage că ăla e praf 0 cu 9. Forever up here in mid. Waro waits and delivers that kill, so the AK now gone from the Navi ranks. And Monte have an 8th round looming. They've just got to finish it. 2 kills left, and they should get them cleanly. Krasnal wins his fight over towards B, and even though Alexi gets out mid, besting Waro, surely he gets no further than this. Swung from the connector. Sumdai Young will close with a double. We've got a game here, and Navi have got to break in at the end of their T-side. 4 is not enough in a matchup like this. And look, man, early on when Navi kind of just started to get on the board, when they streaked those 3 rounds together, JL was sat down 0-7, and it felt like Navi was still going to find a way into this in spite of him having a slow start. We're at the point now where he's hitting no longer a slow start. It's just kind of a dead half from JL. 0-10.
still yet to get a kill. NaVi need him. In a lot of these rounds, he's been left kind of solo lurking over towards A, but there's no pressure from JL. If anything, it's more of a liability right now. And another B opening from Simple, really expecting Voro to come B apps at some point, but instead Voro finds an entry on mid. So now the round resets, and this is where Monte has had the most success. Gata, dacă dați refresh acum ar trebui să meargă. Falling back, and that's where NaVi has struggled the most, adjusting in these 4v5s or just rounds that prolong themselves where they don't get an entry kill. So we'll see if this time around they'll do a better job. Ar trebui să apară alea cu... Problem is a lot of times they only have one player towards A and they have to go for these connector splits, which can be really tricky. Especially... You look at the ramp setup, right? Like those are some angles that you don't really expect coming A. Oh, Samdayang round in the palm of his hand and Simple in connector. The ramp fully taken. Monte ready to turn around and watch that A side. Simple headshot by Samdayang. And the bomb is there as well. Alexi's going to try and take it. Miss flash, but not the end of the world as NaVi get up connector. What cost? 30 seconds, 3 on 5, and it's getting worse as Krasnov finds a couple. Alexi thrust into the clutch and not one he's destined for. There's no way down on ramp. He misses his shot as Monte take a point of damage and take 9 rounds on this CT side. NaVi running out of runway here on their map pick. And again, they don't really come up with a good solution in a 4v5 and just nowhere close the site or planting the bomb or anything along the swords. Even a 4-man connector's and a bit unhappy about that one, but even a 4-man going connector with an op who can hold cat, that can be okay, right? Because maybe you can get out a plan for cat and play out the round from there, but that was a sick shot from SDY onto Simple. Oh, they're out and about, but for how long? NaVi run rampant on the A site, but they don't smoke Waro, and you gotta smoke Waro. He finds Bit on the cross. Demka can give it up. He doesn't need to die on this hill, getting back towards CT spawn. Maybe we have a retake after all, but this bomb, getting it planted is the most difficult part, and Demka's stubborn. He swings out again. He has gifted a gun and a way in, but Monte have more men flying through CT spawn. Messy spray for Krasnov. It might be up to the AWP instead. 2v2, Alexi fakes it out with a little tap, and Waro bites. Alexi has 1 bullet in the AK, I think. This is a problem if that's the case. Waro's getting closer. His teammate putting pressure on. The reload's off. Alexi waits. Waro misses that timing. This is so uncomfortable right now. I think NaVi might even be favorites, and Alexi's making it so... Bravo, bă! Ce s-a întâmplat rândul asta? I-a omorât Alexi pe toți 5. First it was Samdayang, now it's Alexi B. Whatever it takes to get T-side rounds for NaVi. Cum i-au luat, mă, la Eco? And this is how it usually goes, right? You struggle a lot in the gun rounds, you're playing default, it's not working, you're not finding openings, and then you just try something a little bit more simple and straightforward with the pistols, and then it pans out. Demka really, you know, unnecessary push there. I think probably a little bit frustrated with his game and then wanting to make something happen against the pistols, but gets punished for it, and this time around Monte isn't able to bring it back. Vine rău. Bravo, Simple. Good opening from Simple, finally able to meet Waro 2K in one of these opening clashes. And we'll take it. Feels like Simple's been chasing that dream all first half, and so finally round 15, a 5v4. Mamă, ce are bit aici deasupra lui. Are toate... Are o gloană de vies pe acolo deasupra lui. To fight for mid control. They are 3 strong here, 2 on the catwalk, 1 in the connector, 1 in the window, a 4th player even entering the fray. They scrap for mid, but they don't get out looking better off for it. They lose a man down in the connector as Ema closes this out with a clean double. 6 rounds. Vezi că a fost mare bait acum cu beat în under, nu se mai așteptau la IME. Holding the lead at the end of this first half. Bun. Cât a fost 96? Nu e rău, nu e rău. Cu pistoale, dacă e și o rundă de pistoale să o ia acum. Sau cred că câștigăm 84%. Hai că e bine. Dacă ar lua și o rundă de pistoale, 0 kill-uri, este un pic. Și pe ADR, mă? Mamă.
Foarte bine și-a revenit Alex aici, bine. Hai mă, să ia pistoale, mă, că eu arunc în aer și bit și gel. Doar să ia pistoale, ar fi bine rău. Să ia pistoale, ar fi bine, bine, bine. Hai, că dăm ăsta și ca bine pe Anubis aici e mort, 4 cu 9. Sam dai în schimb 18 cu 6, nu dai. Da. Hai să vedem, Doamne ajută. Parcă vine un pic să râdă la Blade. Haide-mă, Doamne ajută. Ce mai aveam necărcat? Mouse-ul tare sunt încărcați. Un conflict necesar pentru CS2 când marți apare clipul, marți apare clipul, cred că îl pun la, nu știu, la ora 12 sau... Am dat deja clipul la editat. O să mai trag câteva chestii gen de pus peste ce vorbesc eu acolo, dar marți ar trebui să apară clipul și să fie totul gata. Clipul e deja, ți-am dat la edit, mâine să apucă băiatul să le editeze. Bine, mai filmez un clip, tot despre CS2. Vreau să postez 3 clipuri săptămâna asta care bine, dacă tot plec atât de mult și nu reușesc decât să fac 2 live-uri. Deci, repet, setări în Windows, setări în Nvidia Control Panel, setări video settings și audio settings pentru toată lumea, dar pentru persoane care au căști mai bune și persoane pentru care au căști mai proaste. V-am zis niște recomandări acolo că există niște diferențe. Dacă ai căști mai entry level așa de gaming, ar fi bine să optezi pentru anumite setări ca să fii sigur că auzi anumite chestii. Dacă ai căști de astea mai bune gen și ai investit mai mult un pic, poți să mergi pe alte setări care să te ajute să auzi un pic mai precis, să zicem, dar o să vedeți despre ce e vorba. Setările de la țintă, tot practic, tot FPS boost, tot ce trebuie. Vedem mâine de lucrărilor IME vs UHI, depinde cine câștigă, bro, că e, că rezolv bottleneck-ul, nu prea ai ce să rezolvi la bottleneck, nu prea ai ce să rezolvi. Nu prea ai. Gen bottleneck-ul e, adică trebuie să iei, depinde ce ai mai slab să upgradezi cum ar veni, știi? Nu prea ai ce altceva să faci. Nu prea ai ce altceva să faci, ce zic? Of a buffer in the second half. Will NaVi be able to win a pistol in this series? Let's see. Big question. It is a bold question to kickstart the pistol round. Încă n-au băgat workshop în CS2, încă n-au băgat workshop. Am luat și pe o rundă de pistoale, mă. Let's get jail on the board and NaVi first pistol. We could do Au luat 6 runde NaVi fără gel, hai că e bine. Mamă, intră na toți. Out of Palace, we've got Krasnov, Topcon, Smoke, and a flash to boot, and they will go running and gunning into bit. Jiggling up the stairs, nice way to start. 5v4 found from Bit as he swings over the staircase, smoke in his way. Now bravo, JL. There it is. Support and JL's on the board. He's back. First kill from JL. Yeah, give that so a let's cheer. send him into the pistol, shall Bravo, we? Alexi. Alexi helping out alongside him. And a 2v5 now for Monte as Waro and Demka gonna see this one through to the very end. It's only Waro. Bit mops him up. 3 bărbați și Bit, de la 5 cu 13 la 1 cu 13. Nice. În sfârșit, bă, pistoale, bă, în sfârșit. Gets his first kill of the map right there to take a 7. E ratat rău, mă. E ratat rău de tot, mă, nu se poate. Aoleu, am făcut un frag, că uși că a dat gol, ești nebun. Bă! Am făcut un frag, zici că a dat gol, bă. So even if we lose, we can buy in the second round. And you can see that's exactly where Monte is doing 5 kills. He's back, man. This to me smells like
mid swing immediately, no util. Atenție mare aici, la runda asta. Has an AWP. Oh my god, how's he? Bit's bought him an AWP. Bit has no lol. helmet against Galil. I-a cumpărat Bit, bă. on the big green. You love to see it. It's a confident display. And Nu e confident display, are sens că te aștepți la... Când plantează ăștia, te aștepți să iasă pe mid și tu nu prea ai cum ce să te bați pe mid. Și pentru că nu prea ai cu ce să te bați pe mid, au cumpărat AWP-ul ăsta, ceea ce e bine cumva. Au Galil ăștia, hai să vedem ce el ține bine mid. Al doilea. Bravo, Mihai, bun, important frag aici. Nu mă dacă scap. Bravo, Alexi. Excelent până acum, bă. Bravo, bă, haide. Bravo, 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 bravo. Hai să nu moară nimeni acum dacă se poate. Bravo, bună rundă, importantă rău de tot. De la 9-9 aici, gen 9-9, dacă se face 9-9 și gen stau pe counter, pe spate ești nebun, ar trebui să fie win ăsta. Cum ar fi să ajungă în finală fără hartă pierdută? Incredibil. Pe echipă de 3 luni de zile, incredibil, jur. Bravo, bun. This is actually better off for Monte now. All 5 players can just buy a deagle, a flash or a smoke, you know, go for an eco, try to hit some good shots. And then if you end up losing, everyone has guns. 15. Au rămas regulile de la CSGO aici, pentru că suntem în semifinale. Mâine e finala și na. Crash Project sunt bune cele cu fir, da. Dar îți recomand să-ți iei dacă poți versiunea cu placă video, placă audio. Că se aud tare rău alea, ești nebun. Ăla să sufere toți și o să zică că nu au avut niciun adversar de calibru. Păi care mă, că Eternal Fire i-au bătut pe toți și Monte i-au bătut pe toți ceilalți de calibru. Nu contează, frate, calibru, necalibru. That's the armored player as well. Krasnal had armor behind this pistol. Samdai Young gonna start it with the Deeg, simple on the receiving end of that, and now they spill out ramp. Bit's gotta contain this, and he will. Answers it valiantly. Bit gets bro mid-air, and a clean tap from Ima to close that out. He swapped back, I think. No, no, he had it from before. Okay. Simple wrote, nice shot, lol. Fair enough. You got to give Samdai Young the respect. Cred că au luat un Galil din greșeală. I can see that coming. Nice save from Bit and Ima, and NaVi do find 9, as they should. But this is where we need Monte to break through on the T-half. NaVi's first pistol and conversion in the series couldn't have come at a better time as they try and 2-0 and eliminate Monte from the semi-finals. Oh, yeah, Ima's done very well to get out Bravo, of the JL. immense danger he was in. JL! He's back, baby. Number 3! As he continues to find Bravo, little advantages. Vezi ce înseamnă dacă nu respect smoke-ul din con? To the one we had last map, he looked like a shell of this player, just unconfident, missing easy kills when they would come towards him. And yeah, now he's came in with some very important T-side entry rounds, and now he's just getting in and out, dipping his feet in the water. It's an Ima you believe in, yeah. Right? Like, because back on Anubis, I was watching him and I'm like, Tricolul JL, he's back, bă, JL is back. Are poziție bună JL aici pe short, poate să facă fragă, nu e ca și pe... Și pe Tero a avut poziție bună, dar uite, a căutat un pic aici, dar nu trebuia neapărat, dar ei știu măcar a luat timpul. Cred că îi știe pe ăștia 2 mid, îl știu și pe ăla a ieșit în A, e mare poziție grea acum. No one's in A. Just the cross cover. NaVi no bit, it's not B. They've cleared out the flank. Mamă, eliberat B-ul. E Bit aici care dublează pe IME. Cred că IME nu se bate decisiv aici, în situația asta, dar dacă îi dau smoke... Bravo, bă, Mihai, și pe ăsta. Bravo, bă, Mihai, bă, bravo! Easy! 4 kills from Ima. I-a făcut bine bait acolo, Bit, că a ars în molotov. Vezi că a fost 3 stake-ul, Bit a ars un pic în molotov. Și nu știu dacă neapărat să facă intenționat asta, dar i-a făcut bait pentru că l-au auzit în junglă și au zis, era după molo, gen. Și gen, cum era dat molotov, nu avea cum să fie ars Mihai, de-aia n-au verificat acolo.
And NaVi, double digits lead taken, flawless on the CT side so far. It's just down to pistols now for Monte, and a fast B play being dealt the way of NaVi. Pandemonium here as they run the molly. They take so much damage through it. Smoke comes in, and in the firing line. 3, almost the 4th. Vezi că Dan, cum a luat nimeni niște flash assist-uri aici, nu înțeleg. Hai, dă-mă, ok, bine, mă. Hai, un City side clean aici și full confidence pentru mâine la finală. Mâine la ora 5 finala, la 4 ne vedem direct dacă e. Dacă bat, după meciul ăsta pleacă un cuțit pentru voi. Și ia să vedem. Și un skin pentru membri. Un skin pentru membri. Sunt 21 de membri, adică 42 de dolari o să valoreze skin-ul. Seems to think so. Unlucky, erau 2 acum. Bă, oricum a fost playstyle de la început, adică el se bagă în under, Simple face pick la B. Simple trying to trade. Oh, the spot comes in. They won't give him that, but they do still have Alexi pushed up B. Monte still in their default. Nu s-a caliștit aici, a fost playstyle de la început. Cartofan mai dă 5 gifted, forță, adică 46 ori 2, pardon, 26 ori 2, un skin de 52 de dolari, let's go. Da pop, Cartofan, a dat de 2 ori, mă, 10, nu, a dat unul singur, s-a băguit în partea asta la mine aici. Da pop. Da pop, bro, mersi frumos, să rămână mult. Ai 4000 de like-uri chat. Set Warrior up on catwalk, but this will not be a B hit. The bomb's going back. Te pup, 1 HP, bine ai venit. Bă, da. It's going to go back for the finishing blow, and that's still a Warrior kill somehow, some way. Eats the orb shot. Luckily enough, NaVi still have numbers on this site. They do, and this is all enabled because Alexi is still pushed in the apartments, but Sumdar Young coming out with a kill down in the connector, leaves it all on bit. This guy's had some great A-holds here, but this is going to be his best yet. He is in this alone. Alexi is a long way away. Bit flying so low. 2 kills to the good. Bit gives NaVi a chance. And now there's time. Now there's time gifted to Alexi. Time that before NaVi were not owed. Unul acolo, cred că îl știu și pe Voro. Waiting for the flank. He knows he's getting flanked. Picks up that one. Kraz now looping all the way back around to the ramp side. Și asta știu rampă. Bravo, bă, NaVi, bă. Bravo, bă, NaVi, bă. Bravo, bă. Bravo, băi, frate, băi, mic dacă mă Dălin Eddy. Și am mai luat, mă, Hades, take my proud. Mersi frumos de membru, băi, bine ați venit. Da, ne ducem spre o pereche de mănuși pentru membrii și un cuțit pentru abonați. Let's go. Nice. Let's go. Asta e cam mouse l-am încărcat. Get a multi-kill. This is the real NaVi. Pupix cu 10 gifted-uri, let's go! From Alexi and Bit in the end, so just insult to injury really for Monte, and they have to dig their way out of this hole fast. Surprised we didn't see a timeout there for LMBT. Surely Monte have to be feeling panicked right now. They may have had a dream run with some incredible upsets, but this may be the road coming to an end. Te pup, Cristian, mersi de membru. Mamă, să mă răjeană. Cred că ne ducem spre un cuțit direct. Un cuțit pentru membri și unul pentru abonați. Let's see. Bă, bucurie cu încă 10 gifted! Se bucuria lui TDR-ul, mă? Sau doar e coincidență de lume? Îmi pup bucurie, să rămână mult de tot. Bă, bă, și uite Robert cu încă... Cum e bine, dar... Mid-control taken for Monte to open up this round, but they've only got 50 seconds left. But look at Bit now, you know, that's pretty much the position in which Alexi was in the previous round on the B side. So NaVi is doing a great job of putting players in extremities in these forward positions where they get to either early information and a chance to get a couple of kills, or they can be on the flank if the action is on the other side of the map. E pe Florin, Robert, bine ați venit, băieți, Simple, bravo, băi, tata. Got a late lurker on catwalk, not seen yet. Sumdar Young, JL falls with a messy spray. Make the same for Alexi. He won't survive. He will survive.
Alexi gets more than you could ask for. Simple hits his, and Low Woro goes for the pawn. He has to cancel with 10 seconds. Simple can stop this bomb and save the round right here, right now. He's done exactly that. And the bomb falls to the grenade. NaVi, another robbery round. This time on the B side, they have not dropped the ball. Ce a tras Simple-ul ăla, ferească Dumnezeu! They really have had that flow state, you know, each player on point. Te pup, Hades, mersi frumos de 11 euro, să rămână mult de tot. Antonio, Caimin, mai dă 5 gifted, să rămână mult de tot. It's going to be very hard to plant with him there, bit on the rotate, and they get it done once again. Still no time. Mamă, ce le faceți, băi, NaVi, băi? Not that many rounds left, and this has to be frustrating to find the opening really, but not being able to finish these rounds. Still to win a single round in the second half. They're going to try the fast B again. Out they go. NaVi hold the line. Alexi with the first. He's got support every step of the way. JL makes it out. Got to offer up some resistance, does JL. From bottom of the board, he'll get dropped out. Young deals with it. Simple tries to make a play. MONTE explode into the B site, and now they sit in a 3v2. This is the round where they've got to deliver. They've been in positions like this before, and they've been uprooted by these two names. It's all on bit now. A 1v3 retake. Smoke in his way. And nothing being given. Misses both those timings on the two MONTE players as they spread out. Still trying to make a decision now out through the market door. First kill is big. Molly is big. That forces the reaction. Ferească Dumnezeu! Ce le faci, Valera? Băi, frate, băi! Bă, stai să și 3 bână Lamborghini, Denisescu, Mihai Soare, Ackerman, Laser, Penguin. Am mai dat cea gifte, dar n-am mai apucat să văd, să rămână mult de tot. Ce le faci, băi, Valera, băi? Te pup, Iulian, cu încă 10 gifte-uri, mersi mult de tot, Iulian 22. Credeți că au nerv, MONTE? And they may still be even after the fact. Îl pun ăla să supă ăla. Mamă, 3 puncte, a dat 50 de gifte! Not in this form. Maybe never. Of course they're all headshots. Antonio mai dă unul. Mamă, a aruncat Bogdan 50 să moară Jana, incredibil. Nu ne mai înțelegem cu chat acum pentru 2-3 minute, nu mai înțelegem. Chat, dacă n-aveți like și subscribe, nu puteți să priviți, să știți. Dying in a way, right, of losing yet another round. And Bit with some great utility, they even come out with a sort of a double peak, but Bit was just insane in that round. I feel like it's too little, too late for MONTE. Ten straight rounds from 9-4. Mamă, 9-4, 14-9, ești nebun. Yet to make a dent, and they finally take a pause. But like you say, is that too little, too late? It might be. I mean, you've got one of your star fraggers with 6 kills under the radar. No one's really been saving them. Sure, Someday Young had a great opener. He had an ace in there, but he's among. Dude, your heart kind of goes out to Someday Young here, right? You can tell he's given this his all. Hai runda asta, băi. Și ne vedem mâine la un best of 5 corect. Hai runda asta și ne vedem mâine la un best of 5 corect. 2-5 in there as well. NaVi are winning the most ridiculous clutch rounds. MONTE are getting more than they bargained for. This is an entertaining show from NaVi. Te pup, Dănăsă, Denis, bine ai venit. And they are slow and steady in this round. 40 seconds, they haven't committed to a fight yet. MONTE have a kill. That's JL caught out on a wide angle. They're going to go for an ace split. Bro plays late while they come out the ramp, but Simple's in the sight. 3 players strong here as well for NaVi. MONTE are going into the stack. They can't get past Bit in the connector, not right away, but they will spam him out. A huge kill from Someday Young. 2-on-3. And a much needed moment of levity here for MONTE to move on. Someday Young, clinical second. It's left to Simple. Another 1vx. Simple moves in. Out through jungle. They've seen him. First kill found. It can't be another clutch against MONTE. Right now it's only terror. That's all they're feeling. They know how losable this is. They've lost every round like this so far. Simple switches off. Hoping he's given this fight from jungle, but
I can assure you Sumda Young will not move lightly, will not make these decisions lightly. He waits in the bottom of con, trying to win this to time. Simple hops on the bomb, hoping this baits a peak, and he will get given his fights, but they elude him. Simple is out of time, out of chances, and finally a clutch is shut down by MONTE. It's Sumda Young rising to the occasion to give MONTE a 10. I wonder if that stick was going to come through, if that would have been enough. Sure, Sumda Young was Sau de un sunet ca și cum ar lovi cineva tastatura. in Palace running at him, but that was a fake footstep. E alerta, mă, de la membru. Pare că nu se vede bine pe scena asta, o să rezolv să apară în partea asta, cum ar veni, să duc așa. Că momentan era făcută să duc acolo, dar o să fac un serie să duc așa. Și o să se vadă bine și pe scena asta când își ia cineva membru. Și donațiile și tot. Sometimes it's not about the fights you win, it's about the fights you never take. And that round is the perfect example. He's hit some sick shots this game. I mean, on both sides, found a lot of impact. Just unfortunately, not really in a position sometimes in the closeouts to be there and help the team win the round. So we'll see NaVi, because of how dominant they were in the second half, still have a optimal buy, right? A buy where they can have whichever gun they want, all the grenades, defuse kits as well. Although they opted for buying only 2. What could go wrong? I hate it, you know. Bit should get a kit as well. Ooh, didn't see the heads crossing there. I think that's a very important clutch for Sumda Young to have picked up. He's been the last guy standing in a good few of these rounds for MONTE. And not been able to find them, but can this give them their second win? As finally Sumda Young closes around, MONTE look to bring that aggression, bring that confidence into the next. JL could uproot this now, but it's just the tag. Shot misses on that trade out through Palace, and Waro will get it the second time around. NaVi in a 2-on-3. Nade is big, but it's just shy of Krasnal. Are-i meu, molo. They need to, I think they can poke a little bit, but they also need to look at the save because of the money on the rest of the team. NaVi feel invincible. They're not saving, not today, not ever. 2-on-3 inside of the smoke and over the top of the site. This is crazy. Alexi's got so much room. They're all here, or at least they were. Bravo, Mihai! 6 feet under, thanks Bravo, to băi, s-a fix. NaVi. It's again the captain with 3 kills. Mamă, ce se întâmplă, Doamne, în meciul ăsta? Bă, frate, ce meci! Those grand finals on the tip of your tongue. NaVi looking to 2-0. Doamne, Doamne, Doamne. I don't think MONTE can stop them. I cannot believe what I just saw. A guy Doamne, has băi, jumped frate, băi. default with 3 of you inside. That's how scared they're playing right now. They're scared of losing yet another post plan. And NaVi is taking advantage of it. You know, I'm here talking about potentially saving, but why would you when you keep winning these rounds? Just go for it. And MONTE, it's been too much in this second half. Too many wasted opportunities. Cred că după giveaway-uri mai dau și un meci de CS2, că mi-e mic. Mai băgăm un meci la clan după. Dacă se termină acum, mai băgăm un meci la clan, bine? Dăm giveaway-urile și dăm repede un meci la clan. That come off of mistakes, that come off of overpeaking, but that's Counter-Strike, baby. I love it. Yeah, bring it back. Bring it back. People play too safe. People play too by the books. This is what happens when shit hits the fan. It's certainly entertaining. Oh, Waro. Oh, no, buddy. Running Bravo, back, Alex. knife Mamă, out, ce bine a and jucat that's how Alexi harta Alexi asta. secures the opener in the final round of play here. MONTE, a man down, 4v5 into the dying lights of Mirage, into the end of this tournament run they go with Bro dead in middle. Bravo, băi, băi, ne vedem în finală, băi, frate, băi. Do it to MONTE. Look to get their revenge. Sumda Young has played a lights out map here, nearly 30 kills deep versus his former team. And it might not be enough. He's out through ramp, bomb on his back. He's got Demka to support him to try and turn the tide in a 2v4. These are the sorts of rounds that NaVi have been winning time and time again. Now it's on MONTE to try have that same gumption. Ema challenging, deals with Demka, and Sumda Young is bravo, băi, frate, băi, e finala la FL. Let's go, băi, finală fără hartă pierdută, atenție mare. Knockout MONTE 2-0 to put a stop to their run. Așa, și acum ieșim de aici și ne mutăm pe stream-ul ăla la altul ca să prindem interviurile.
Așa, mă, frate. Versus this Monte squad. And some respect as well. All eyes on the international NaVi in the Pro League, where so many favorites have fallen. NaVi hold it together, one of the most legendary organizations in Counter-Strike history, and now they enter the final, the grand final of the last CSGO LAN to end an era. What an incredible tournament for NaVi, an incredible form for Alexi B, who top frags a series, or rather the map. EMA right behind him, but everyone had their moments. For Monte, they take so many teams down, but one is too tough to handle. And only a couple of months after the biggest change in history for such a storied organization, they make it into a grand final of a big event, the last CSGO LAN event. And they get it done. We'll see what happens in the grand final, and we're gonna throw it over to Trace on the stage. Yeah, that's right. Hey, thank you very much. Hey, Malta, what's up? Hey! Hey, you guys ever heard of Simple? He goes by Sasha sometimes. What's up, Simple? Congratulations. Thank you. So, look, man, last ever grand final. Turneul ăsta e cam al doilea cel mai important. Nu, majorul, după care Katowice, Cologne și... Nice, it's very nice. Poate ăsta e top acolo, îți dai seama. 850.000 plus slot la Katowice și la Blast Final, adică e important rău de tot ce ai. The final, you know. And it's nice that NaVi, our organization, playing it the last, but Monte deserved it as well with the way how they played the whole tournament. Yeah, tell me about playing Monte today. Tell me a little bit about the server, or rather the opponents on the other side of the server. I think it was good veto for us. Even we expect a bit different maps, but they decided to play on confidence on first map, so they picked Anubis, and they had a really good start on both of the maps. Okay. Well, look at all these people looking at you, Sasha. Make you nervous or what? It's so some weirdos. Look at their faces. You like the guys over here that's got your faces on. Well, look, Sasha, I'll get you out of here. It looks like you've had a hard enough day in the office. You mind signing the lens for me? I can't get the cap off, so. Yeah, let's do it, Sasha. You know how to do that? Oh, no. Oh, no. Oh, no. Here, pull. I'm just kidding. Oh. We got there. Simple, everybody. Simple. Damn, New Look NaVi making it to their first ever grand final. Simple putting out some beautiful words there to our spectacular audience, I must add. And yeah, in 2 maps, no less, beautiful feat for the NaVi boys. Am problema la găsit un mail parola și spune something went wrong. Eu știu mail și parola și se fac. Încearcă să te loghezi cu alt browser. Yo, yeah, where is your teammate just bailed on you. He's gonna come to us eventually. Cine a zis pe cine că cheamă? Feelings making it to your first grand final with this New Look NaVi roster. It's crazy. I mean, I'm not gonna lie, the 3 side looked a little rough for me. Yeah, it's fine. Get back into it. Okay. Oh, yeah, back into it. Hello. Congratulations, man. Hey, thank you. How's it feeling making it to the grand final? Feels pretty good. Yeah? Last tournament, and it's nice. I want to go over a specific moment. Penultimate round of that map of Mirage. It was you and Ema. Got a beautiful 2v3. You jumped up on the box on the A site. Walk me through that. Walk me through the approach to that one. Honestly, don't know. Am ce e bine, uite și tu, 1-13 după meciul ăsta nu poți să superi, a rating mai bun ca Simple imei ăștia, până nu mai suferiți. Uite, Simple a fost bocan cu Mirage, dar au cărat băieții piano aici. Au cărat băieții piano. 1-44 a avut harta asta, ce ai, uite, are 1-15 total eventul ăsta, e un event super bun, super bun pentru Mihai. Chiar super bun, uite, Mirage, repet, 1-46, 108 ADR, hai ce să zici. Yes, it's exactly that. I feel like Ăsta în plus minus e diferența între... And you see that the opposing team is crumbling. You can feel the voice of the players, and just the plays they're making is like this momentum plays. I feel like as well, you know, the contrast to that is while Monte start to kind of become a shell of themselves, bro, watching you guys win those rounds after and again, time after time, you just started making more ballsy plays. You just started to like really play into that vibe. So I can't imagine, like this had to be one of the best just vibes throughout any of your wins so far, to also be playing for a grand finals on top of it. Did you feel untouchable after you win those, like that amount of rounds like that? I think after Valerchik won that 1-3, I think that was the nail in the coffin in terms of, then you just felt invincible, like how can we... Ați auzit după ce l-a bit runda aia. Yeah, that was insane. Listen, I was just going to ask you, big picture, this whole NaVi roster, everybody knew was a big risk. You guys came together. The very beginning,
was not that easy, but now you make it to a grand final. Did you expect so pe soon to have that level of success? And I can ask you both. We can start with you, JL. Did you expect that level of success so soon? Not really, no. I was putting all of my chips on CS2, but even CSGO we can make some damage, and I'm pretty happy about it. I'm led by Alexi B here, by the greatest topper, Super. Ce că sunt alea, astea de le au ei, sunt căști alea pentru microfon și pentru izolare. Bravo băi Mihai, a doua finală în 2023. I wouldn't have believed that if someone told me before this tournament, but it's just the fact that we did so much work and having a long boot camp coming into here, like it was about time that we could actually play good, but the way we're playing right now is like really good. So. Yeah, definitely. I mean, super deserving that position. Some of the themes that we heard from interviews was frustration, handling frustration, staying in the game mentally. How did you guys work on that? Because in this game, you were definitely able to turn situations around, stay in the game. Is it something that you've been working on actively? I mean, yes and no. Like, we've had discussions, but I think sometimes just the fact that when you play officials and you let the emotions flow, sometimes you can't really handle it. But it's just the fact that we didn't drop a single map, so obviously going outside after winning a close game, even though we made a couple mistakes, it's always easier to go back into the second game. But we will play a best of five grand final tomorrow, so obviously there is more exposure to maps that maybe we didn't play too much. Maybe we can lose a map and then we can see if we can actually bounce back. And I really think we can, because we made it this far and there's like just backs against the wall and let's take it home. Awesome. Now, just a final question on my end. On a human standpoint, do you guys feel close? Do you feel like you've had enough time Dar nu cred că scriu de Alexis Smash, mă, flyer. Asta e problema, că nu scriu de Alexis Smash. Because we don't get to see that. We don't get to know that. We just watch you guys play Counter-Strike. I mean, it is a lot better. I don't think we're there yet as a family yet, but we start to understand each other in a kind of deeper sense, where I know where my friend Ime would kind of get a little tilted if you said something to him, and you know how to lift him up, or you know how to boost his confidence, and just kind of crafting each other's relationship with each other. And yeah, just at the end of the day, you have to respect each other, understand what the guy wants, doesn't want, needs, and doesn't need, and yeah. I think we're really close to Alexi. Yeah, I mean, I agree. I think we just know our tendencies now and know what people like and what they don't like, and it's just like working with the flow, that's it. Yeah, it takes time, man. It takes time. Something else takes time. It's been a career now, Alexi B, of you throwing grenades. Okay, this crowd was eating it up. Every time you were chucking frag grenades today, blowing people out of bomb sites before retakes got rolling. It's not, anything to do with this conversation, but if I'm at home right now and I want to throw grenades like Alexi B, how do you get so good with frags, bro? How do you do it? Honestly, I don't know. Oh no, this Come is on. a secret. I mean, I could say the lame answer of like just practicing and whatever, but... Bă, Ciprian, încă 50 de gifted-uri să moară frații mei, mă băgați la balamuc, ești nebun la cap. Ai 2 cuțite la membri, ce să facem, asta este. That's just what I do. Just gotta feel it. Just gotta be one with the frag grenades. Frag grenade, you, same picture. Closer to the nades than the rest of the team. JL, we were bringing up a quote, or Chad was bringing up a quote. E în finala la ultimul major de CSGO și în finala la ultimul LAN de CSGO, adevărat IMC, adevărat. Bă, îmi pare rău că nu apar donațiile astea sub 1 euro, am făcut alertele între 2 și 5 euro, cum erau și înainte. Înainte nu mergea să donezi sub 2 euro, acum cred că s-au resetat setările sau ceva, dar o să modific cumva, că astea de sub 2 euro nu apar pe ecran. But just like a map just came to us naturally. Alexi played it. Alexi actually never played an official Anubis before NaVi. And look at us now. Ime as well, he didn't like Anubis. I think only me, Bit and Simple, liked Anubis, and then we kind of got the philosophy down, and it was an easy map to play. We have a lot of star individuals, and you just do the simple things. You go forward. If they block you, you go back. They give you space, you go forward. It's a very simple map. Makes a lot of sense. I actually bounce back. You mentioned Ime. Băi, Cipriane, băi, că ai dat 70 de gifted-uri, să moară Jean, incredibil astăzi. Vrească Dumnezeu. He dies a few sprays here. But then he comes back into the second half. Spune la interviu că când au început Anubis, nu le plăcea neapărat harta. Îmi plac cuțitele imediat, stai să vedem interviu. De fapt, hai să dăm drumul la înscrieri pentru membri, bine? Hai să dăm drumul la înscrieri pentru membri și după la sfârșit dăm și cuțitul pentru abonați, bine? Că a rămas să dăm un cuțit și pentru abonați. And then we had a talk in the timeout that we didn't play our game, and then we're like, uite, putem să ne uităm aici. And then Ime came back, everyone was motivated, pumped to go, and yeah.
Awesome. Hey, should we let them go? Can I ask a million questions? Because I have like a million more. I've got like one more, which is kind of a two-parter, obviously about tomorrow grand Vezi că final. ești It's un going to NaVi. be Ents or it's going to be Deci, Nows. prima dată dăm cele două cuțite pentru membrii, după care dăm pentru abonați. Regulile sunt simple pentru că s-au dat foarte multe gifte-uri și să mă urmăriți pe Instagram, bine? Da, ăsta este Instagramul, trebuie să mă urmăriți pe Instagram, altfel nu puteți să... And just, I think that they're taking the advantage on the B2 as well. But best of 5 finals, we're gonna play against, like, if we play against Mouse, it's kind of the same thing, like 2 teams who changed roster recently and yada yada yada. But if it's gonna be ends, they have a lot of experience in finals recently. Yes. And I think that's the team to beat if we want to win this tournament, because I feel like there's been a couple upsets and ends is still like one of the top dogs still in the tournament. So it would be nice to play them on a best of 5. Honestly, it's been a long time since the best of 5 and the final, and yeah. That was going to be my second would be part. Nice to play us. Best of 5 for you, JL. Does that scare you? The stamina that you're going to have to put out if we do. Actually, not. Before I qualified to EPL with Apex, we played the best of 5 against Spirit Academy, so I got the experience. Oh, you have the experience. Yeah, he knows. Easy peasy. May I, Freya, one last question? Go for it, Just because we have you on the channel, Lexi, obviously, great in-game leader. What do you make of this Mouse run at the moment? From round of 12, just like Monte did, all the way to the point here. Is this a team that's on your radar at the moment? Do you have any thoughts you just share? Obviously, you don't know who you're playing yet tomorrow, but I kind of want to get your assessment of this Mouse run, because I personally find it impressive. I think they had a rough tournament like prior coming to here, I'm pretty sure. And now they just played lights out this tournament. Mă, Bogdan, încă 20 de gifte-uri, băi, frate, băi. I don't know really what to say. I think they might have get comfortable with the way of Su is calling, and just like I saw some interviews about exertion and just Gympat getting LAN experience. Bine ai venit, Davi. De câte ori aleg prima dată la membri? Votați de câte ori să aleg la membri, da? Membrii se pot înscrie aici, da? Dacă aveți membru, scrieți NaVi pe chat. Gata, băi, s-a terminat. S-a terminat, we back now. Deci, dăm acum 2 cuțite pentru membri, un cuțit pentru abonați și după dăm drumul la un meci pe clan. Și that's it for today. Mâine urmează un best of 5 lung și după cum ați văzut, prea am din casă în ultimele zile și na, știi cum e. Ne băgăm aici cu băieții, mama, am ajuns. De fapt nu, am câștigat un meci ăsta, m-am urcat un pic, eram pe 1000 și ceva, dar a pus băiatul ăsta musca, vine să dau direct mare bubornac pe ecran. Oh, Linkuri sabo, aia zic. De 3 ori iar, mă? Hai să dăm aguri la niște cuțite aici, să vedem. Te pup, Master, bine ai venit. Bă, deci doar prima dată extrag de câte ori ați votat voi, de 3 ori, după care... Cum îi zice, după care... zi. După care extrag următorul, da, iau la rând. Și după care dăm pentru abonați, bine? Hai să vedem dacă sunt pe stoc astea. Asta ne-a pus stoc. Ce ăsta ne-a pus stoc? Băi, frate, băi. Hai să luăm alte chestii care nu sunt pe stoc. Vreau să le scot acum. Bă, dacă au crescut cuțitele astea minimum, incredibil, ești nebun. Incredibil cât au crescut cuțitele astea care sunt minimum wage. Înainte cel mai ieftin cuțit era $60, acum sunt aproape 100 toate, incredibil. Înseamnă joc nou și mulți jucători noi. Nu mă uit la Ens cu mouse, bro, nu mă uit, am mai spus de foarte multe chestia asta și vă repetați întrebarea, dar aproape ne-am spus de la început, nu pot să mă uit, că
Ieri am făcut 7 ore, după 7 ore, după 9 ore. Vreau să ieși un pic din casă, să mai respir un pic, că mai counter visez. O să ies acum, într-adevăr, 10 zile, plecăm în Spania, stăm 10 zile acolo, dar facem conținut live-uri de acolo și așa, dar vreau să ies și eu un pic. Să ies și eu un pic. Plus că oricum, mă rog, că n-ar fi problemă de timp, că ne jucam un meci și începe aia meciul următor, dar nu mai. Ne jucam un meci la clan și dăm cuțitele astea acum. Bun, ăsta e disponibil. Am dat sens și la asta. Nici ăsta nu e disponibil. Te pup, Alex, bine ai venit. Mamă, bine că am băgat alerta asta aici, nu? Că nu te mai înțelegeam cu gongul ăla, jur. Gen, cu gongul ăla înainte nu ne mai înțelegeam să mor. Băia ăla îmi durea capul de la el. Am băgat alerta asta, care nu știu dacă v-ați dat seama de la ce e, dar poate să vă dați seama. Ce e asta, Tibi? Ce-mi trimiți acolo? A, ești. Îți dau bloc. Chiar îți dau bloc. Am mâncat azi 2 croissant. Chiar îți dau bloc. Știu că tu crezi că nu, dar... Note câștigători, NaVi în finală, plus gol de membri, 1 membru, bam, 2 membru, 3 abonat. Primul item este Navaja Urban Must L1. Navaja Urban Must L1. Instagram. Am pe la membru. Titlul și Instagramul. Instagram. Bun. Asta nu e pe stoc, a? Băi, iar e problemă de iteme? Ce a zis cineva? A zis cineva pe chat de NaVi ce? Nu pot, că n-am chat încărcat aici. Nici asta nu. Nu, dei. Mai încercăm să găsim altele. Încercăm să găsim alte iteme. Dar de fapt unele mai așa și după vedem, poate prindem. Te pup, Alexandru, bine ai venit. Easy final, bă, frate, bă. Easy final. Aș fi next meci mâine? Ai, CCTO. A, CCTO ăsta de se joacă tot pe CSGO. Ia mă, cine a avut cel mai mare impact în meciul ăsta? Ime a avut 1.40. Da, uite, a avut cel mai mare impact în meciul ăsta, 1.40. Următorul e bit cu 1.29. Bine rău, ești nebun. Nu dai. Ah, am crezut că e ceva pe stoc. Asta cred că e pe stoc, că nu ne-a dat exchange de items. Te pup, mersi frumos, băi, și Ciprian și Andrei Bogdan și toți cei care ați dat gifted-uri, să rămână mult de tot. Mersi frumos de susținere. Și nu uitați că și luna asta am dat drumul la meciuri la clan, da? La aceleași premii au început de acum, nu de pe întâi. Că a apărut CS2 mai repede și n-avea sens să mai așteptăm, deci... Uite, mai era... Mamă, dar știi cât de puține iteme sunt pe stoc, incredibil. Au golii băieții site-ul de cuțite.
Ce este Rust Code Battle Scare? Navaja Rust Code Battle Scare. Ce asta e? Asta ce e? Safari Mesh Battle Scare. Bun. Bun, perfect. Am scos astea. Uitați că aveți giveaway aici dacă vreți să participați chat. Mai aveți o zi și 5 ore dacă vreți să participați. Sunt 11 cuțite la bătaie. Bun. De câte ori ați votat? De 3 ori, după care luăm automat. Deci primul a fost Alexandru, al doilea Andrei Mana, iar câștigătorul este Matthews. 1 minute timer. Matthews, ai la dispoziție să-mi dai Instagram-ul să văd că mă urmărești. Următorul câștigător îl iau așa la rând, da? După care dăm la abonați și ne băgăm repede la un meci scurt, mic. Bine ai venit, Radui Stachen. Andrei Matei. Bravo, tată. Cred că mă urmărești, că ai dat pe Instagram. Perfect, am trecut aici. Da, îmi dai mesaj când peste 8 zile, da? Când expiră hold-ul. Bun. Următorul este CosminD. Dacă nu am Insta, nu poți câștiga? Nu. Dacă nu ai tu Insta, nu o să aibă nimeni Insta și majoritatea persoanelor nu au Instagram, îmi pare rău. E ca și că nu poți să-ți faci un cont pe care... Mamă, uite ce repede, lemnarul CosminD, incredibil. Nici n-am apucat să dau de ce data timer, a răspuns instant. Bravo, tată. A, nu. Așa, bun. Ok, și acum un abonat. Hai să dăm drumul la giveaway din nou. Poate să scrie toată lumea, tot cuvântul NaVi, ca să rămână mai ușor de spamat. Scrieți toți aici. Spamați toți aici, da? Și vă las... Hai, 5 minute, na. De câte ori extrag la abonați? 1, 2, 3, 4. Ca să aveți timp tot să vă înscrieți, bine? Bă, dar numai de 3 ori votați. Acum se trolează, se votează full random. Incredibil, oricum. Aim high, Mihai. Incredibil, oricum. Finala de la ultimul Pro League. Joacă Mihai. Un concurs care n-a anunțat nimic. Am pierdut nicio hartă. Marfă rău, ești nebun. Marfă rău. Nu am pierdut nicio hartă. Deci, dacă sunteți abonați, trebuie să scrieți NaVi pe chat. Puteți câștiga un cuțit care valorează undeva la $106. Dacă vreți să-l vindeți pe Pancake, $60-70. Deci, na. Nu știu de ce lumea e atât de reticentă să se înscrie. În condiții în care singura cerință este să mă urmărească pe Instagram. Sau poate să rămână să urmă pe live. Dar mi-e greu să cred că nu e live așa de lung. Sunt doar 4 ore până acum. Dar mă rog. Nu se știe. Hai că nu înțeleg de ce. Bă, trebuie să scrieți NaVi pe chat. Cum se aude. De ce sunt, uite, 2700 de oameni, între care doar 834 s-au înscris? Aia nu înțeleg. Vor fi mai mulți în urmă pe live? Nu dau seama. Chinese Formula 1 driver Zhu Guanyu playing CS2 with Cadian, lol.
CS2 is now the front page of the Steam Store. Păi, e un joc mare tocmai lansat, nu? Care are, cred că, cei mai mulți jucători care se joacă. Unde în Spania, Jalea sau Javea, ceva de genul, Bogdane. Pe lângă Valencia. Jalea, Javea, nu știu. Money City Side Mirage Highlight vs Mouse. Thanks for watching. Mo. Păi și de ce nu fac și cu gel? De ce nu fac și cu gel? Dar cât avem, mă, gel până la urmă pe Mirage? 7 cu 18 și a revenit, pe ce te-a jucat vine. Pe ce te-a jucat vine 7 cu 6, dar pe Tero 0 cu 12, nu o dai. Bine, și Bit a jucat prost. Și pe Canter i-a luat în spate, 17 cu 3, ești nebun, 2-24. Și Bit a jucat prost, doar Mihai a jucat bine pe Canter. Pe Tero, mă rog, și Alex că i-a luat în pumn pe băieți pe Tero. Mamă, ce diferență pe toate hărțile. Pe Tero toți negativ în afară de Alexei, pe Canter toți pozitivi. Vezi? Gata, chat, am trecut de 1000. Hai că mă apuc să extrag decât de 3 ori, da? Primul a fost Petru, al doilea Marinel Andrei, iar al treilea este Victor underline 710 underline. Reset, ai 1000 la dispoziție să-mi dai Instagram-ul să văd dacă mă urmărești, pe care ne băgăm direct la clan să ne jucăm un meci și după o sâmbătă pe spate gaming. We got it, got it. Mess with the squad, you try to go against us, I highly doubt it. All of my bros, we got it. They know for sure, we got it. Been on a roll, we got it. We cannot go without it. Mess with the squad, you try to go against us, I highly doubt it. Been on a roll, we got it. We cannot go without it. I be on exotic, can't mess with the toxic, curvy little body be all on me. Keeping it spicy, you know that I got it. If she need it, just call on me. Run up a tab, we running it back. But mama, yeah, you a ball on me. We zooming, the package be booming, yeah, we got it. She picky and choosing in love with the moment, yeah, we got it. A, lor, stai mă că scrisese băiatul, scuze. Eram, uitisem ceva pe telefon. Da, mă, bro, stai așa că e chill. E chill, mă urmărește, băiatul, felicitări, Victor. Îmi scrii peste 8 zile, da? Mă are același Instagram ca user, nu? Frumos. Hai, tati, să ne jucăm. Stai, mă, că scrise Dănuț. Dănuț, vrei să joci, mă? Dănuț, ești, mă? Te bag la joacă? Oricum fac lobby și dacă ei fac loc. Joci, mă, Dănuț? Dane! Da, joc, stai o secundă. Da, bă, rezolvă-ți aia că mă aud de la tine, n-auzi? Se aude iar rău? Se aude de la tine, gen, tot ce vorbesc mă aud dublat. Cu delay, gen, dacă eu termin de vorbit și... Dacă nu rezolvi în 3 minute, ești când data. Da. Bine. Eu intră pe ăla să vezi cum se aude. Ca să nu zici că... Hai să vedem de că la video. Bă, cred că trebuie să cauți Logitech GPRO X. Cred că astea ar trebui să fie. Care au și X, gen. Uite, astea sunt, uite, trebuie să aibă placa asta. E bună placa asta audio, că e pe USB, nu se băguiește, că e pe jack. E bună rău placa asta audio, uite. Și ar trebui să-ți vină așa, cu placa asta de sunet, cu microfon, cu adaptorul ăsta în cazul în care vrei să le pui pe jack. Ăsta e ăla de dat volum, ăsta e ăla de unul dintre astea doi de telefon. Săculeți, de-alea de schimb de piele pentru așa, adică ăsta e pachetul. Hai să vedem dacă reușește Dan să-și facă ăla. Unde mă pot înscrie? În clan. Bă, ai link în descriere sau semnul exclamării clan.
Se exclamării clan și te bagă direct în meci. Se exclamării clan și te bagă direct aici. Clan CS2. Intri frumos aici și aia e. Uite, ai link-ul de aici. Dai click așa, îți arată cont, îți arată aici, dai accept și după care poți să te joci. Ideea e că, pana mea, e super simplu să te joci, dai aici pe butonul de play, ai party-ul ăsta în mod normal dacă vrei să te joci singur, dar dacă dai aici pe play, uite, îți arată clanul direct. Și intri aici și te joci cu băieți, uite câți oameni se joacă, ești nebun. Și lobby-uri deschise, dacă vrei să intri cu alți băieți, selectezi level-ul, dai aici, crei lobby, selectezi level-ul. Hai că nu vă arăt eu pe internetul, ești nebun, că sunteți smart rău tot voi. Ai reușit, Dane? Mai bine? Ia, la fel, mă. Nu reușesc, mă, nu știu ce să fac. Nu știi, bapă băieții ăștia, dacă ești și vezi ce... Nu știu. Ok, bine. Ciao, pop. Ciao, te pup. Microphone muted. Se aude rău de tot, nu înțeleg de ce. Hai că să... JAXYYYTV, ziceți ce nume aveți. Și GPRO normale alea au pe USB, GPRO X sau doar Blue Voice la microfon? Ah, ok. Nu știu care dintre ele să aia placă de sunet. Eu le-am folosit doar pe alea, doar le-am folosit pe alea cu fir puțin pentru că ceva am avut foarte mult asta. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Was moved to your channel. Salut, salut. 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 Te-l pe Mihai, că încă una și dai PC. Și zic așa am zis. Și face habar n-am, a zis și eu. Lasă Dumnezeu, ești nebun. Ați intrat, mă, toți? Gata? Da, da. Da, da. Mamă, v-au băgat aici pe astea. Vorbiți, da? Normal. Normal. Da. Se poate altfel. Da, da. Urma și mai devreme, lasă-mă că a fost ok băiatul, dacă a prins loc ce vrei să-i fac. Bă, la când începe morealul? A, la 10 minute acum. Ce vrei? Hai. Spune să se pună pe hibrid, pe TS la voice settings. Nu e, mă, are o problemă gen de la, cred că ori are căști de date prea tare, ori n-are alea puse bine. Las că și rezolvă el, că e băia mare, ești de bun la cap, ce aveți, de vârstă cu mine, știe să-și facă alea pe... Acolo, nu-i problemă. Hai că până ne găsești de mici mă bag și pe respawn, ești de bun. Da, mă, Grasini, ok, ai jucat mai devreme, nu mai spamat, ți-am răspuns deja, dar ești în urmă, pe ăla, cred. De pe telefon mă pot înscrie. Bă, frate, gen ca să te înscrii, poți să te înscrii de pe telefon. Dacă să te înscrii în clan, nu te înscrii doar dacă intri în clan. Trebuie să joci un meci în clan în fiecare lună ca să intri în tombola, gen. Nu trebuie să... Nu trebuie să doar să intri în clan și atât, ești nebun. Reacție sunetul de la alertă e cumva flash-ul luat de stresul. Ce, mă, nu, sunetul de la alertă este de la membru, sunetul de la membru este sunetul ăla de deschis și de închis TV-ul. E un sunet mai vechi de închis și de deschis TV-ul sau o tranziție de la televizor, mai știu ceva de genul, dar am luat-o cu gândul că are legătură cu TV, cum ar veni. Și nici să fie ceva subtil, să nu fie nervant, că uite, dacă se dădea acum gifted during timpul meciului, se auzea bingănitul la bong, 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 era poate prea mult, așa. Microphone activated. Atac, băi. Am dat. Tehnologia G-Sync nu te ajută la Counter ca idee. E pentru alte jocuri. Microphone activated. E cea care nu dă, dar nu cred că e de la noi, nu? Sper. Nu cred că e de la noi. Microphone muted. Easy win. Microphone activated. De ce, mă? Simt eu că batem. Sweden, France, Franța. De ce au băna, bă, Germania, bă, să mor eu? Ce vreți să nu jucați dintre astea care au rămas? Inferno. Bă, ce aveți, bă, toți cu Inferno, bă? Nu-mi place.
Banez diferit. Vertigo, dacă rămâne Inferno, banez următoarea și jucăm Mission sau Anubis. Ok. E diferit, ai aceeași hartă, ești are 2 pixeli în plus să mor eu. Dar asta aceleași rotații, că sunt mai importante rotații decât colțurile după care te... Deci vreți Anubis în loc de Inferno? Dacă vreți, jucăm Inferno. Zice și restul. Eu nu prefer Inferno. Deci unul Anubis, un Inferno și ziceți repede, că mai am 6 secunde. Da, Inferno. Da, ce vrei. Nu vă înțeleg. Ce el coleg, e ok, pe ton hartă ești nebun. Cine se joacă Anubis, frate? Microphone muted. E Microphone frumos să mă și activated. Anubisul și Inferno. Trebuie să vă obișnuiți să vă jucați toate hărțile, că dacă evitați de la început hărțile, acum când nu știe nimeni să joace pe niciuna. Adevărat și asta. Că e după iar ajungem de jucăm 3 hărți în România. Trebuie să jucăm și Anubis, și Inferno, și Vertigo. La noi se știa 2-3 hărți în România și sal, ne băgau băieții pe altă hartă, era GG. Hai că s-a internat. Așa era în toate hărțile, așa era în toată România aici, știau mereu 2-3 hărți maxim. Gen orice, gen se știau mereu aceleași 2-3 hărți, aceleași 2-3 hărți, nu știa niciodată, nu știa nimeni Overpass, nu știa nimeni Nuke, nu știa nimeni Vertigo, gen abia greu rău de tot au început să apară echipe și ideea e să învățăm toate hărțile de la început, să le jucăm pe toate. Mai puțin Overpass. Bine, mă joc și alea în stack, n-am treabă, dar nu-mi place să mă joc când mă joc cu abonații, că nu știu harta. Așa că când ne jucăm în stack, merge să joci orice hartă. Dar acolo trebuie să ai un pic de chemistry mai mult. Microphone muted. Știai și alte hărți le-au scos? Da, nu mai zic. Cash-ul, Rain-ul, Cobolo. Se jucau constant, chiar se jucau mult. Da, doi la fel, adică să moară Jeana dacă lăsau toate hărțile. Microphone activated. Am băgat comanda aia Vulcan și acum merge jocul 90 de frame-uri. Azi că Mars pleacă tutorial, o să se miște bine. Direct vine scoasă comanda. După. Mă auziți? Da. Așa, stai că mi-am scos căștile de la încărcat și nu se mai auzeau. Aștept ceva Vulcan? Nu știu. E un... Nu știu, nu cred că ar trebui. Mie mi-a scăzut. Are la monconul. Nu te. Let's give it to them, boys. Îmi place și pătărul. Stai că nu știm ce fac ăștia, că nu bagă. Microphone muted. Merge banii hopul, dar greu, gen, abia prins, ce nu mai prins așa. Poate să-l bage, dar nu știu, cred că vor să nu se mai sară atât de mult în joc, că mi se pare și mie un pic OP, să returezi un pic OP, gen, te bați în niște fight-uri și scapi datorită movementului. Microphone activated. Hai la din prima. Hai. All the way. Ceea ce a din spate, smoke să dea în bază și poate și un mol o să dea în ruine. Sau eventual dacă anunțăm în site să-i dea lui ăla să scoată. Nu trebuie să oferiți toți.
Am luat 30 de carat, incredibil. Vorbiți, bă, frate, bă, că suntem, bă, aici, vorbim în română. De ce vă luați 30, frate? Nu cred, dau un ham, pierd o runda. Ferească Dumnezeu, ziceți, bă, mi-au eu. Înainte să vă cumpărați și nu-și mai ia nimeni sau... Așteaptă, așteaptă. Bravo. Da, smoke city. Plantez. N-aveți case. Mă bază, asta spune. Te ajut. Scuze. Mă auziți? Perfectă comunicare acum. Da. Auzim, frate, auzim. Perfectă comunicare până acum. Bă, când dați un smoke, ziceți că dați smoke acolo. Când dați un molotov, ziceți că dați molotov. Când dați un flash, ziceți că dați un flash. Când vă cumpărați, ziceți că vă cumpărați. Mai ales dacă zic să-și iau unul, ziceți, bă, mi iau eu. Și aștepți, nu-ți cumperi din prima, că poate și-a luat unul în același timp. Ca asta s-a și întâmplat, v-ați luat 3. Aveam microfonul oprit. Face nimic. Faceți și voi stray family, că aveți că am primit 2 cu arme, poate îl prindeți pe ăla cu scout. Fac eu. Trebuie să mergem 2 pe second mid mereu. Să așa bolan și eu. Dau mic mid. Liber mid. O să bage casă. Unul la car. Hai spre banan, hai spre barcada, pardon, spre banană. Mă uit în nou. Dau smoke short. Hai spre arcada mai mulți și ne batem cu ei. Dau flash-ul. Dai. Cum v-ați dat un flash când era deja ei și la ce mi-ai dat flash? Mă bag librării. Hai pe aici, hai pe la Graver pe aici. Cred că stac, băi. bomba. Mamă, na. Bă, cine e pe aparate, bă, să moară frații mei și mai trăiește o zi? Bomba aia. E unul second mid. SP-ul, mă. Mamă, cred că au bomba, sincer. Așteptați un pic să treacă smoke-ul din mid. E unul balcon. Băi, eu vin în banana, că știți un pic. 2. 3 mid. Un aproape aici, în dreapta. Mai unul casă. La casă, la scări. Du-te pe raș. Am plecat, bă. Microphone muted. Meciul ăsta o să fie talent rău de tot, vă zic de acum. Microphone activated. Hai, cine se duce pe second, cine se duce între case, cine este în șanț, cine stă în pantă, cine se bate pe banană. Să mă duc eu pe banană. Și iese în second. Acolo, miță, nu se bage peste voi. Bravo, hai să intrăm pe, vă dau flash. O să stingi și intri prin smoke? Am dat flash în fața la site. Mi-a stins, dar nu are nimic. Am dat smoke city. Mort în mid. Unul city. Cred că e unul bine, nu dau seama. Vin și pe. Rămân banana. Unul a... Ruine. Dau smoke CT. Mort două. Trebuie să smoke cu banana, bravo. Asta nu să plantez aici. Excelent. Microphone muted. Iau bani. Dă-ți și canul, bro. Nu, frate, lasă, bine că câștigăm aici, nu zic nimic, oricum nu vorbesc nimic. Microphone Da, urmă? activated. Da. Ok. Băi, sunt cam scump la cuvinte să mor. Deci că le aveți pe cartele să mor. Iau tu și joc eu, Jur. Khalil. Jur, deci că cuvintele pe cartele, mă jur. Dau molly car. Dă tu risc. Dai o molly naps. Am dat fast city smoke, nu știu dacă am picat. Am plăcut, m-am băgat. Bravo. Încă unul. Omorâți-l pe ăla și intrați la B. Omorâți-l că e singur, go. Du-te că sunt doi, gen, te bași cu pistolul și se bagă al tău cu arma. E undeva la prima cutie, cred. S-a dus în bază. Bravo. Fugi. Bravo. Bă, dar cine e pe aparate? Cine e conectat la aparate? A, bun smoke. Băi, ruine. Dau CT dacă vreți. V-am dat smoke CT. E în stânga, ruine.
Am un flash dacă vrei, îmi zici. Poți să-l dai. Microphone muted. Microphone Nu activated. știu, la buton. Microphone muted. Microphone activated. Perfect. Hai să facem așa. Matthew, ia vorbește un pic. 1-1. Ok, Never Sink, ia vorbește un pic. Test, 2-10. Urma? 1, 2, 3, 4. Risc? Da, aici. Microphone muted. Am mai dat 20 de gifted, Andrei, sau ce s-a întâmplat? Nu mă, nu, e veche ăla. Microphone activated. Bă, cineva se aude ca și cum ar da cu spate cutiul. Nu pot să cred că ați mascat asta acum și că nu mi-am dat seama. Și nu pot să-mi dau seama. La ce te referi? Se aude... Zici că ești efectiv sunetul ăla Eu la de la mine după geamă, nu știu, n-am ce să-i fac, e de la un magazin. A, păi zi mă frate așa mă! Geamă, da. N-am mult în casă. Aproape mine. După larg. Bomba e mort. Hai be, am uitat de. Vin și spate. Ține mid polarul de la, din partea dreaptă. A, n-am luat bomba, mă. O ia. Dau full city. Uite, lasă-mi smoke. Nu city, nu city. Lasă-mi smoke. Dau full CT. Vă dau eu smoke CT, mai aici smoke CT? Am dat acum. Acum a sus. Hai exilat. Plantez în colț. Am văzut spate, mă, cred că stăți din bază. Asigură nu da galben, care este 9 viață. Încă n-am văzut spate. Unul a intrat casă, cred. Cum casă mă a intrat? Church. Și... Bă, direct. Bravo, bă, ero. Bine. Păi stai mă, cum ai cu casă? Bă, ești pocăi, mă, sau de ce zici la biserică casă? Jaxi vrei plor? Așa am venit, mai Casă. Hai că e o banană. Mă bag tu la pe în secund. Păi da, dar... Am dat bomba și mi-a lăsat-o mie ultimul spawn, în loc să o las. Bă, las bomba și aruncați aici la scuterul ăsta, nu mai aruncați în bază. Molo mid. Short, nu? Am dat flash la B. Fuge la pomit, incredibil. What? Bravo, las B-ul, las B-ul. Las B-ul, las B-ul, las B-ul, vii și cu bomba mea. Am dat smoke city? Sunt în casă, vin și imediat. Vezi că am dat un smoke la mișto pe mid ca să fac bait, poate se bagă aia mid. 1K. CT, 1. Bă, în spate site, bravo. Nicol B. Bă, a, site-ul nu, vine în librărie. Bă, cred că mai e unul ascuns, că prea trage ăsta ca nebunul. A, nu, ăsta e E city. Bravo. Excelent, bă, ce echipă mare, bă. Numărul 1. E martorul lui Jehova, zice ca să ne audă mai că să... Băi, frate, bă. Aoleu, măriu. Bă, dați molotov pe direct, dați molotov în față pe banană și după aia să dăm 3 heuri la staj, poate stă la staj, dar așteptați-mă și pune că țin un pic și vin după, da? Eu dau hack, că n-am molo. Smoke din prima mid. S-a băgat? Nu, nu. Molo, deep. Bă, bă. N-am un limit. N-am cum să vă ajut la tot. Unul se cap. Banana după saci. Colț de tot. 2-2. I-am dat pe... Molo pe direct. Mor și ăla. Ia bomba. Mamă, ți-era polar deja aici.
Polar B, unul în bază și unul singur pe A. Microphone muted. Da, mă, n-am văzut să s-a crescut mult rău, dar au crescut toate cuțitele, ce vei, pana mea, e normal, nu? O să fie ieftine astea care apar acum, o să se deschidă foarte multe la prima operație. O să mai scadă, genul să-și revină oarecum prețurile, nu știu dacă o să revină la 65 de euro, cât erau 70, mă rog, oricum prețul ăla e în dolari. Dar... mai unul aici, că din arcade ăla din bază. Crezi că mai e spate. Aia nimic. Oh, ce era ăla deja colar la B acum. Ba, în spam, pot să-mi iau acasă, fac pe banană. Poți să dau arma 13 că. Dacă m-am ascultat și făceam cum am zis, eu murea la saci, ați văzut? Dar întreabă dacă tu erai primul spawn și n-aveai molotov, avea altul în spate, putea să dea el, tu doar să stai ascuns. Anti-flash. Și după ce dădea el molotovul, așteptați un pic, venea meu, dădeam 3 eu la saci, murea la din prima. Pot să fac eu strike pe mid, am al doilea spawn. Bă. Mai e unul aici, am luat flash. Și unul era mid. Mamă, da. Am flash. Sparg aici și ne băgăm B? Geți-vă acolo după perete să nu luați damage. Mai în spate. Mort. În dreapta de tot. Am dat flash. Am dat și eu 29. Mi-a băgat la balană. Am început să vină 3B. Bă, da, dacă zic că fac pic la banană, nu mai veniți încă 3 pe banană, gen. Stați doar câte unul acolo, că gen, ați murit acum că ați venit după mine, gen. Lăsați-mă, mor unul și mă dau în spate eu. Nu mai stați pe banană acolo, că dacă dau molotov ne înghesuie și ne sparg cu bătaia. Gen, banana ocupăm, stăm mai mulți, mai late round, că nu mai am zdecarat, dar la început mai mult de unul n-are ce scate pe banana, restul doar stau în spate, mai dau un hei la mașină, un molotov să nu se bage peste a lui, un flash de ajutor, dar altceva e greu. Dai, dai. Lung. Doi be, mă, dacă vreți să puneți să vă intrați mai repede pe A, trebuie să fie chiar 3. Mor la. Intrați că doar se spatul la 2 acolo, 2 bestul ăsta. User disconnected from your channel. Pit, nu cred. Pit. Small pit, hello. Mamă. Pit și CT, arcade acum. Nete. 33, dar avea al modelei și bunul l-am văzut acum când s-a băgat cu modelul la bronzat, acum era la spate, nu mai știu să fie așa. Bă, ne dă 2900, îmi iau hero runda asta, că am și runda următoare eu. Dacă vreți să vă cumpărați eu până la 2000 așa, să aveți runda următoare ca lumea. Am unul ăla din pic 3, mă, dar dacă mai zis că spatul la 2, de ce dați și eu molotov un pic când intrați acolo? Gen, ocupați pitul și după site-ul. Are cap, i-am dat prin perete cap. Olego, fai de mă. Microphone muted. Da cap prin perete, mă. E lung. Flash banana. Două flash. Ce, i-am dat prin perete, mă, Cox. A, nu. Am scos banana 2. Mai e unul, Olego, ăla m-a omorât pe mine. Duceți-vă la Becky, unul singur și i-am dat cap prin perete, ar trebui să fie low. Poate să fie undeva ascuns. Intrați, dați un smoke în bază dacă aveți. Aveți smoke în bază. Stați pe arme și verificați, nu vă grăbiți. Are bombă. A pușat prin smoke. În pantă la noi. De asta aștept să mă urma și paite, nu te băga singur cu unul viață să mori. Așteaptă că venea să te ajuta el. Luați bomba împreună. Bă, taliban sunteți, bă, jur. Eu nu CT sunt prins. Ce am ramp.
Doi, să știi. N-ai văzut că a dat smoke mai din spate acum? Nu l-am văzut ăla. Păi nu l-ai văzut, n-ai văzut de unde a venit, cum s-a mișcat smoke, n-avea cum să fie pe Ba da, stânga. dar că e al treilea ora. N-avea cum, că era la în bază, nu? Îl știai pe la în bază, n-avea cum să fie ajunge așa repede. Abia te bătusei tu cu tine, cu el acolo. Era la în dreapta și cel care vine să se dea smoke. Al treilea era poate top mid max. Nu se roteți că atât de repede. Bă, încercați să faceți mai repede pe ammo, gen, încercați să faceți 3 contact în casă și că vin 3 la B în continuu. Eu mă bag cu ei acolo, eu mor, ia alea, nici m-am uitat cât damage am dat. Faceți-vă 3 în casă. M-au zis să faceți 3 în casă, să mai veniți mid. Polar B. Unul lung, cred. Smoke în casă. Unul lung. Short nu. Unul lung, unul short. O căruță, short. Vă dau flash pe short. Cat, bă, da. M-am zis să intrați casă, eu am cărat pe banană, eu am venit mid, băi, era AFK în casă, deci din prima în casă, dacă e, că erau doar 2, a venit la arcadă, nu mai avem șansă. Microphone muted. Microphone activated. Nu vă duceți să mă 3 în casă, mă, cum vă zic, mă, frate, mă. N-am zis clar să faceți 3 în casă, la ce ați venit 3 pe mid? Nu m-au zis sau ce se întâmplă? A fost greu, am dat greu, am dat examen greu sau ce s-a întâmplat? Ok, hai că e ultima rundă. Lăsați-vă, da. Hai să luăm pas. Vă zic 3 în casă, vă zic de nebun, au început ăștia 3B în fiecare rundă. Deci începeți-vă, dacă faceți 3 din casă, îl omorâți pe ăla din pit, luați tot side. Nu faceți acum, că nu o să mai vină 3B, că ne-au omorât deja de prea multe ori. Dar trebuia runda trecută. Cum v-aș și zis runda aia să-i dați luat, să-i lăsați. Smoke din prima mente. Dar trebuia să fie 3B chiar dacă s-a smoke din prima. 2 health. Ce dă smoke-ul ăsta aici, mă, în față? Ei? Da, da. Microphone muted. Ignoră, mă, nu răspund că se simt certați ca la școală. E impresia că aici nu este la școală, nici ca pe calculator. Îți dai B, care cu unul Microphone avansat. activated. Orice. Hai să intrăm. Bravo, unul singur ar trebui să ieși. Pit undeva. Poate, sau pe dreapta. Pușează bananul. Aproape, secund. Doi, mid one, nu știu cum nu-l omor. Tos. Nu-l omor, bă, ce n-am dat pe el acum când am făcut pic. Da, da. Bă, ce ați făcut mă, sau? Unul short, aproape. Bă, pe el s-a întras pe lângă. Microphone activated. Bravo, hai că e bine 75. Microphone muted. Ai tras în mijloc, adică pe lângă el sau ce? Am tras între ei sau cum? Microphone Bă, ăsta activated. oricadă. Mă joc B. Microphone muted. Nu de șobe. A dat gol real? Da, mă, tată, hostelul. Joc short, hai. Nu? Sau cine? Chiar a dat Bellingham gol, mă, nu, hostel. Mamă, centrare Bellingham cu exteriorul. Talent. Bun, frumos gol. Microphone activated. Am văzut nimic. Grijă B. Pe așa B. Dă-te în spate. Bomba, mulți B. B. Intră 3 B. Bravo, băgați-vă și așteptați-vă pe al vostru că omoră 3 din site, voi dați smoke-uri. Negreală. Bravo, voi râs. Bravo. Da, stați și voi setup, bă, fiți atenți la B, nu mai stați amândoi în aceeași poziție, că dacă stați amândoi în aceeași poziție, ăștia când intră o să se uite toți grup acolo. Nu voi asta 2 în site
Și gen, ăia când s-au uitat spre mine spre bază, dacă erai gen tu ascuns la confins, de exemplu, și unul în site, ăia când se băteau cu mine în bază, îi prindeați cu spatele și omorați. Bine că i-am omorât, bine că i-am omorât pe toți. Bravo. Gen, stați și voi ruine cu... Așa nu stați amândoi gen negrală cu yo-yo, că se uită amândoi în partea aia baftă. Dacă nu dădeam smoke acum n-aveam nicio șansă. Se uitau toți 5 în aceeași poziție baftă 2 versus 5 acolo pe site. Trebuie să stați unul gen să-i mai întoarcă cumva, nu știu să vă explic, gen să vă... E păcăriți, să-i beituiți. Unul mid ieșit deja. Aproape mid unul, bă. Am dat și eu smoke, l-am luat smoke. Băgat unul, ai și turnul de mi s-a băgat în casă. E unul aproape mid, să știi, galben. Boiler nu. Ok. Aproape mid, nu? Încă unul mid. Una-i casă. Încă unul mid. Bravo. Ultimul casă, nu? Ar trebui, da. Mai anunț o dată, că să știm sigur că ultimul e casă. Că n-avea să moară dacă mori 4 mid. Dacă mor 4 mid și, cum îi zice, tu știi că ultimul e casă, mai anunț o dată să se știe că ăla de la B nu știe cine cum a murit. Ok. Adică ție clar probabil că era ultimul casă, dar nu mi-e atât de clar pentru toată lumea. Mersi. Nu e o greșeală mare, dar te ajută foarte mult în comunicarea cu echipierii. Nu vreau, mersi, las că e ok. Să mai dai o dată extra cum ar veni. Reinforcement the communication. Microphone muted. Nu mare blanc sau puse în linie oricum. Vrei un boost galben? Microphone activated. Avem, bravo, risc. Bravo, băi, simple, băi. Nu mai suport pe simple, gata. Plus 2, am 2. Bravo. Da, încă unul. Sunt în spatele lor. Te bagă? Nu. S-ar putea să dea în spate. Bine la meteo dacă e. Nu mă bag, îi țin. Bă, nu e aici, e în smoke undeva, e la... Mamă, ce m-am speriat că a intrat în ăsta. E aici, l-am văzut. E în dreapta ta meteo. Bravo. Mamă, mai spar geamul ăsta, mai băgat la balamoc să mor. Sincer, nici nu mi-am dat seama că sunt geamuri acolo. Cred că oricum ai făcut mare bait, sincer, nu cred că se aștepta oia să fiu așa aproape. Adică ăsta nu se aștepta după ce ai spart geamul, se gândea că poate să în bază. Microphone Dar ce muted. cu pro? Nu, dar o să mă și la competiții. Vedem și noi ce merge, ce nu merge, să seama. Mai învățăm, la competiții învățăm multe chestii, mai ales acum la început când se testează metauri. Microphone activated. Eu mid, bă. Mid, îți dau flash mid, bă, E ieșit mid, nu cred. N-am mult. Aproape mid, bro. Păi erau 3-4 pe mid. Da flash. Moară. Ieșit în ăsta. Și mă puteți. Unul casă. Bună mid. Bomba mid, bă. Țineți bomba de pe mid. Am dat să mă casă. Never simți nici tu casă de Boiler. Microphone muted. Microphone activated. Boiler, cred. Boiler, grijă. Mamă, Microphone dacă stai muted. lipit de perete acum, era bine rău. 2-0? Cum mă, când a dat gol? Cum s-a dat 2-0? Spate. E half, sau cum se zice. Păi a dat 3 hituri de... Bravo, bravo. Am dat de mișca la bala, mă, când asta. Excelent. Grijă să nu dea rush B runda asta, mă, că e 11, s-ar putea să dea ceva rush și nu cred că dau mid, cred că dau B, aveți grijă la B. Dacă e... Duceți-vă, du-te unul... Cine stă A? Eu, stăm în short metro. Neversing, du-te, dă-i molotov pe mid și după ce se termină molotovul dai și smoke și gen stați amândoi în spate, na, stați în pit amândoi, mă duc eu că e la B în cazul în care dau rush B. Ok. Vrei să faci pic la B, mă? Risc?
Dau molly deep. Îți dau flash. Hai, dau și pe. Unul stânga aproape. Mid-ul, nu? Avem B-ul, mă. Putem să lăsăm polarul singur. Hai 4A, 4A, 4A. 4A repede. Lasă doar polarul acolo. Unul casă, cred. Țin casă. Te dau un molotov. Bă, puteți veniți doi în short acum să ne batem iar pe mid cu ei dacă vreți. Second mid. Nu mai vin, să-ți doi în loc. Rămâne o casă. Au banana. Le-ai dat banana înapoi? Ne-au dat smoke. Bă, când trage al nostru cu AWP-ul și sau vin aproape peste ei. Mai ține de smoke-ul la risc, îl dai și tu la 40 de secunde, da? Vrei să-ți dau resmoke mid? Nu, nu aștept. Și-a făcut boost la B. Dai acum resmoke mid modul la B. Te bag la B. Unul boiler. Ieșit boiler. Singur? Da, doar unul. Plus 1 B. Mort unul casă. Mamă, 2 mid, bă, 2 mid, lol. 2 mid, 1 banana. Mamă, păreau că sunt 7 la B să mor. Arcadă, bravo. Short mid. Bravo, băi, mid, excelent. Poate să-i short casă, grijă. Ăsta cred că a fost sau banana. chiar B. Nimic casă. Du-te galben raj la B. Rămâi spre aia urma, că dacă salvează nu contează. Rămâi spre aia, poate ajunge cumva prin short. Pe la timing, să nu planteze aia. E de safe. E la B, l-am auzit. E B. Plantează din prima. Mă va peste. Plantează că nu mai are timp. Bravo. Din acum tu urma, trebuia să te întorci. Trebuia să te întorci în casă, că dacă ăla era short, putea să treacă la timing să planteze. Și dacă era din casă, îl omorai ușor, știi? Și i-am zis lui Galben să... Nu vreau. Vă dau AK. Vreau armă, vreau. Deci mi-e AK, e AK. Bă, m-aș băga pe mid, că am spam bun, să dau molotov avansat. M-aș băga pe mid, să dau molotov. Vin să mă ții pe mid? Vine în spate, da. Gen, dau molotov deep avansat și să nu iasă din prima. Și puteți să vă băgați și voi la B. Dacă vreți, dați un molotov avansat și unul la lemne. Da, să izolăm de tot, să-i băgăm la balamoc în bază acolo. Vedeți că poate să vă treacă de molotove, să nu vină rush și să treacă aproape de perete. Plus 1, rampă. Are hit de he. Îmi prins pe mid, bă, 2 pantă. Sunt 2 aici lângă mine, în bază la ei cum ar veni. Dacă vă băgați de la B, Da, flash, sper. Nu mai dau. nu dați-mi. Ia smoke-ul de pe mine, med. Mamă. 2 rampă. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. 2 second. Am că n-a fost reluare cu golul lui Joselul, dar nu l-am văzut. A dat dublă hostelul chat? A, nu, ce oamenii. Regele. Microphone activated. Dați-mă din casă. Ai timp. N-ai glonț. Bravo, mă. Mamă, te-l făcut la bomba de el. Asta este mai bun. Mersi de joacă, boys. Mă bag să mănânc. Mersi, GG. Ciao, ciao. Bună. Mersi, Salut. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Bă, s-a dat info oricum bine, gen. Bine overall, gen. Câteva chestii pe care le-am mai zis așa, gen, să pe viitor, dar s-a dat info bine. Degeaba, dar chiar s-a dat info bine. Ia vezi, mă. Cine a scăpat? Bellingham? Ah, nu cred. Nu cred. Ah. Boys. Let's call it a day. Ne vedem mâine la 4 cu o oră înainte de finală, să ne jucăm un meci și după să ne bucurăm de finală. Vă pup, vă mulțumesc frumos că ați intrat pe live și că ați susținut live-ul astăzi insane de mult, cu membrii, cu like-uri, cu toate alea. Vă mulțumesc mult de tot. Cu donații, cu like-uri, cu share-uri, cu story-uri puse, cu... Vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine 5 ore. Mă să nu știu ceva, să ies un pic din casă, că încă nebunesc să stăm mai în casă și filmat în continuu, am alea, pentru că urmează să plecăm și așa.
Ne vedem băieți mâine de la 4, bine? Marți nu uitați că pleacă clipul cu setările, iar luni avem un live special în care o să facem un anunț. Vă pup! Să aveți o seară frumoasă în continuare, vă mulțumesc încă o dată pentru toată susținerea și ne vedem în curând pe un nou live stream. V-am pupat! Ceau!